bomb site to defend the middle and the B bomb site instead. But on this particular map, it's not that out of the ordinary. They trust in the retake, although they don't have any smokes or any kits for a retake. So if they actually find out, if they find the empty bomb site, Henry, my God, Vitality are going to have to speed this one up. Well, here we go. They've committed towards the site. The frags are starting to come in thick and fast, and it's ENCE taking everything on path. It's going to be Nerds now controlling the rotations, and I think that might be it. The round might be over. Bigger benefit to saving the armor. That's how it is sometimes, but a little bit shocking, isn't it, what we're seeing? Just not even ready for it. They did kind of start to fall back into the A-bomb site, but it was too late, and the headshots were too strong coming out from the ENCE camp. And just like that, they're going to win the pistol round. Nice beginning here, obviously, for the mixed team. You love to see it. Well, there we have it. A nice little A execution to kick things off. 3 players towards the rugs, engulfing the bomb site in flames, and we will see 4 players surviving as well. But it's Team Vitality trying to hold on to their Kevlar here. Flames, Magisk, and Spinks holding towards T-spawn. Will we see any further frags? Time will tell, but it's a very successful start to their campaign here on Anubis. Lovely work there from ENCE, and we will just see a couple of frags in the pistol. That's quite rare, Anders. It was a bit of a brawl there as well to kick things off, but it's Sunpius and D-Had to confirm the round. Bomb planted, job done. Round 2 will lead to a force buy. By virtue of saving that Kevlar, it's an important note because now it enables them to get 3 FAMASs here, but bear in mind, no helmets across the board. Now, you don't see this too often. Normally in a second round force buy, you're thinking MP9s, you're thinking 5.7s, maybe a few Deagles. So this is quite interesting. We'll see what Vitality can make of it. Yeah, this could actually be a bit shocking. I dare say that pistol round did smell a lot like someone's doing a lot of prep work on the ENCE side because they didn't even really check out the rest of the map. There was no one going middle, they just went straight for it. But 3 FAMAS up against 2 Deagles as well. Let's see how this one plays out. They are still gravitating towards the A-bomb site, but it looks like Vitality have some kind of read on this at the moment. Yeah, it looks to be more of the same here, Anders. And bear in mind, those SMGs are going to just shred through Vitality as well with the lack of helmets here. So 5 players indeed committing towards the A side of the map. It's Madden, his trademark position, such a nuisance towards middle as they start to commit. The execution begins, and CTs are rotating over. They've got plenty of manpower here. They vacated the B-bomb site here. This is going to be an absolute brawl here on the A-bomb site. Timing on the smoke going down, my God. We go. Yeah, he's running through. I have no idea how he wins that fight. He should have been dead. Coming out of the smoke, gasping for air and getting the headshot against one of them. But Apex, he's at least good for a kill. Make it start the show as well. Spinks trying to land the headshot. Gata, băi, frate, băi. Bine v-am regăsit. Îmi cer scuze că am pierdut prima rundă. A fost bug la YouTube, ești bun că am dat drumul fix când era freestyle-ul la pistoale. Așa timing am avut când am ajuns acasă. Îmi pare rău. Îmi pare rău de mica întârziere, scuze. Tempo Vlad a donat 50 de... Ce-a donat, bă, mâncați ești băiatul Salto? 50.000 de IDR! Ce mi-a dat băiatul ăsta, mă, aici? Că a schimbat valuta. Cât a donat? Cât a donat băiatul ăsta? Ce înseamnă 50.000 de IDR? În fiecare zi e problemă. Bă, frate, am și un prieten pe care îl cunosc de la 16 ani. Și am fost mai până în Băneasa la el acasă să văd și eu pentru prima dată pe fetița lui. Mă rog, să le văd fetița, că nu e doar a lui, înțelegi? Și am plecat la 5:30 și am ajuns fix acum, îmi pare rău. 15 lei! Să fie primit 15 lei! Ce vrei, asta este, Maina? În fiecare zi am probleme, ce să facem? În loc să apreciez că am venit fix cu o secundă înainte de live și am alergat până oraș să vin, te pleci că am probleme. Uite-i pe stream oficial, măi, frate, măi. I wonder if they know now that Apex shows up as well. They might have actually lost track of time because they might not realize it's 2 different players. Doesn't look like they're ready for it. Look at the timing here. Snappy gonna get shot at the back of the head. He should have been dead right in there. Dacă bat Vitality, vă dau un cuțit. Așteptați pistele de 20 de zile, păi 8 zile au avut trade hold și 19 zile nu au dat voi. De fapt, stai și îți dau hide și nu-ți mai scot hide-ul oricum, că ești prea nesimțit. Mai scrii și ieri și alaltă ieri. Ei nu-ți mai dau cuțitul, să știi, ești ca degeaba toată luna la clan. Ce ne faceți, băi, Vitality, băi, harta voastră? Cum să ții cu Apex? Păi și eram ținut. 14-85? 14-85 sub 14-85, mâncați. 14-85 sub 14-85. Mai sunt feriți. Băi, mersi frumos, Iulian, care a dat 10 gifted, care nu știu, au intrat acum, cred. I-a dat în timpul live-ului. Deci ești rău, de seama că ți-i dau skin și te băi la cap, dar hai, nu-i scot pe canal și ți-i dau skin-ul, dar nu vreau să mă mai spameze pe chat. Că am ajuns acum un minut, ești de bun la cap. M-am trezit și am plecat de acasă și am venit acum. Mă chiar nu înțelege că eu închid live-ul după 8 ore, mă culc și mă trezesc și intru pe live. Asta este o perioadă aglomerată, o să-i trimis skin-urile, dar...
around. It obviously made a Mi se massive pare că e așa, difference. ca și cum, And what a domne, shock ce-a it făcut is. el și ce țeapă i-am He's tras upgraded eu. into the AK. E urât. They have M4s Mă simt eu on jignit dacă everybody începe să ia else. cu de-alea, că le No așteptăm EWPM schimbările, dar nu play știu on când de any de-alea, side zici că le așteaptă yet. de And it când. looks like ENCE really want to test the În efficiency condițiile în of care this defense m-am for the întors bomb site pe early cât in m-am the întors? half. Pe 6, 6, Conditioning 7 them, m-am they întors de try la to put Antold, a lot of adică pressure on. See ce if they naiba. can exploit that down the Hai să road. ne It's one of exagerăm. the strengths Eu am of primit ENCE, chifte după their ce ai închis live-ul tactical seara 9, ai side, primit the în work timpul between live-ului, dar n-ai Soul apucat and să vezi. Snappy. They put Că so much s-au dat effort unele into fix înainte să researching închid. these teams that they're playing, and it's given them a flawless run to the grand final, so you can't really question it either. They decide to go back though. Hai băi, ți-ai pus niște like-uri scurte. 500 de început, hai mă frate că sunt 500, nu mai sferiți că sunt 300. Voi nu vedeți decât ce fac pe live, nu vedeți ce în spatele live-ului. Eu înțeleg și pe voi că sunteți răbdători, dar uneori sunteți foarte nesimțiți și asta nu înțelegeți. În modul în care vă exprimați. Că dacă mi-ar știți băiatul la Vojax, uite, mi-aș dori și eu foarte mult skin-ul, sunt răbdători, ne-l trimiți. De seama că îi explicam la băiat, dar dacă omul ce faci, așteptăm de 20 de zile, bă, nu știu ce. E vorba de modul în care o spui, știi? Că înțeleg și pe ei, nu sunt absurd, adică îmi dau seama că nu se învârte pământul în jurul meu. Ah, dar de ce luați la eco și pierdeți runda asta? Vitality. Brutality. Care a doua hartă chat când am apucat să vă veto? Unbelievable. They've done it again. Another force buy works out, and it's going to be Snappy trying to find the final few frags here. Flames Iar are 0 fighting cu for his 30, life. nu-mi place. We'll have to vacate to the beach here as ENCE will be taking the round. Ai rupt Guaranteed now asfaltul? upgrading their M-am mers un pic pistols. repede, dar And that's a weird approach e as și well. duminică, e All riscant five să mergi players foarte towards the repede, că canals. You sunt wouldn't foarte think mulți it'd șoferi de work ăștia care out nu for them, conduc în mod but normal they've și e flooded rischi through rău the totuși position, să te hitting grăbești, că every se sperie, headshot trag on de route, volan. and it will be Madden with two more Mi se pare că ești mai magnificent predis să faci Desert Eagle accident frags here. duminica, că Flames does quite well to hold onto his M4 here. doar He'll băieții have pe ei to. în trafic. The team is going to be running Cum să zic, very Jean din low asta, on dar Apex e resources numărul 1 going Apex, nu mai forward. There we sferiți. have it. It is Este going to be 50 de lei pe 3-1 1,9 for și ENCE Vitality. here Dacă bat as we Vitality, get vă into dau round un number cât. 5. What do you make of this kind of start? How do you get the financials to work on the CT side? This isn't a great look right now. 3-1 again. This map can Anul be vis Mirage, nu fairly Insider. T-sided. So I'm Ole, sens definitely Mirage? slightly concerned on behalf of Vitality. Are they going to force up? It looks like they will. In fact, they Interesant. could afford the AWP Henry. All right, Zaiwu, yet to frag. A controversial performance yesterday, Anders. Mamă, m-a dat, a donat 15 lei și a donat 50.000 de UDR. Vă dați seama cât costă? Dar e idră aia ce a donat băiatul ăla ce înseamnă chat. Hai băieți, luați-i acum un pic. Mamă, ce faci Magis. Taking down the double kill, leading by example. Snappy has won the round single-handedly. He just did the same play that DR did earlier. They trust in their Ah, ability. lol, e You can picul see why ENCE it ăsta. works. It's not because Vitality don't have Lol. the aim for it, but they are mentally not ready for Mamă, someone what to the be fuck, that acum a realizat. crazy to push through the smoke Păi like și that. cum Normally au they ales get killed Vitality 9 să out of 10 înceapă? times. Ce They temă că, just weren't. I mă think rog, they de were fapt, throwing a da. flashbang. They had their LOL. backs turned to see if they were ready, and he just comes blowing through. It's a beautiful play, and it works exactly because it's so unexpected. Vrei să-ți arăt eu ce a fost dimineața la o vârtărie unde merg eu? A intrat unul cu mașina în magazin? Ce vrem, frate, dacă n-avea loc de parcare, hai să parcheze în magazin. Mai întâmplă astea, mai ales în Constanța. Ai seria 4 nu, ăla nu e mașina mea. Am avut o săptămână, un weekend am avut-o. Îmi place ce se întâmplă aici, haide zi-vă. Drumul la brațele alea frumii. A fost bun locat de ei? Vitality now will save the AWP Criminal. elites, but they need to start coming online. Zaiwu couldn't get anything Mamă, dar nu e done. full acolo nici la finală, băi, chat. Quick as a whip and twice as deadly as he makes his way through. That was excellent work there. One of the classic faces of Apex. He's got quite a few of them, doesn't he? Sunt 1 la 1 cu Oreste. Nu mai știu cum arată. You could feel tension on the desk as well. It's a really hot topic these days. Where do you play Saiwu and where does he fit into these really big matches? He did save the AWP, and I don't really blame him for not trying to run in to try and retake. It would have been ridiculous to try in the last round. This is a new look though for ENCE. Mamă, vezi aici. There's no one here to receive them. They've got so much momentum behind them right now. You might want to start to take a pause and try and slow them down. Good flashbang, finally making ENCE look uncomfortable. It's Magisk who will open things up to 5-7, but Nerds has got so much space here. Mid is under their remit, and they're going to be crunching the B bomb Mamă, site uite-l pe from Madden CT ăsta unde e, bă. They've made their way in behind enemy lines, and you can tell it's so hard to figure out where are they. You know that they're back here somewhere, but it's such an uncomfortable fight. All of these are angles you're not used to fighting at, right? You've never trained to fight this far outside of a bomb site. In CT spawn, in fact. Uite-l pe ăsta e în bază la ei. Au tăiat harta pe jumătate, hai să vedem unde se duc acum, că-s 2 cu 2, nu mai au cum să facă rotație. 2 cu 2. Pe B, Deagle și AWP. Pe A, M4 și...
I don't know Se how omoară they're doing this Flames ăsta. mid-round calling, but it's working out for ENCE. They're walking away from that big cannon on Saiwu and instead attacking a bomb site with only 2 people, and they should be able to just grenade this out, smoke it off, and get the bomb down. Yeah, they know this fight's not worth it. They've got no resources to really hold them at bay, and they don't have the firepower either. It's going to be nu ține nimeni cu ENCE. Cum mă, 49% au votat ENCE. Stick around longer than I expected, taking severe damage there through the smoke. They're going to go for a little boost here, but it's behind the smoke, and that's ENCE's specialty. They're probably going to spam you down any second now. And there it is! Nuts once again will find them. Unbelievable. Diha continues that strong form we've seen all tournament long. I thought they were going to save. Why are they going for this? It's now down to Spinks, who might be able to steal a Desert Eagle kill away, but you know for sure it's going to be traded out. There it is. And we will find the second kill for the poll. As Zaiwu remains. Has he found his first frag yet? Uite mă că a donat 3 euro băiatul ăla, nu mai suferiți. The world's best player has been silenced thus far as we go 5-1 in favor of ENCE. He wished they would have showed up, but they didn't. They picked the right bomb site again, back to the A bomb site. I love it, Henry. With your 49% nu țin cu Vitality Apex, păi știi cum e, când urăști o echipă, ții cu cealaltă, nu în meciul ăsta. În general nu are așa ENCE mare fanbase, sunt conștient de asta, na. E povlat. Salut, Tulceanu. Am văzut întrebarea ta, bro, am văzut întrebarea ta. Se aplică regula de minim 100 de meciuri în clan, dar se aplică în ideea în care dacă ai minim 100 de meciuri în clan și cumva ești implicat în alte chestii, adică dacă te joci foarte mult cu băieții din top și probabil e smurf, atunci da, o să-ți iei bani sau o să-și ia și la bani sau o să-și pierdă punctele, dar dacă ai 100 de meciuri și câștigi premii, e clar că ceva nu e corect. Înțelegi? Dar și dacă vrei să te joci în clan și n-ai 100 de meciuri și te joci tu cu alți băieți, nu o să supără nimeni, îți dai seama. E doar o regulă de protecție. Probabil sunt persoane care au sub 100 de meciuri să joacă în clan, dar atât timp cât nu impactează topul și premiile, nu văd de ce nu s-ar juca. Dar nu vreau să se facă țepe gen să... Eu am 3000 de meciuri și mi-au un băiat, îi zic, fă-ți mă un cont și pleci de la level mic și să câștigi cu el multe meciuri. Bă, n-am pornit OBS-ul. Te pup, Egolicious, ENCE prea strong, pare rău pentru Matei Zivu. Băi frate, băi, e victoria celor de la Vitality astăzi, calmați-vă un pic. Ia vezi că i-a luat Apex la joacă. Te pup, Egolicious, mersi frumos de 25 de euro. For him, and now just the Geedle out, trying to see if he can find Spinks as well. 2 versus 4, but the bomb is going to be planted here. Vitality, do you want to risk this? Would you risk this, Henry? 2 versus 4? Definitely not. Even after giving away a free opportunity there, you think Snappy could have won the round there and then. They held their nerve. They realized they've got vital information there. Zaiwu is on the other side of the map, contact playing towards A, and one of the best entry fraggers in the world right now. Diha continues to find good form on that A bomb site. Remarkable scenes. Madden's not done with this round just yet, though. Here we go, looking for these remaining players, wearing his heart on his sleeve and the pride of Montenegro on his back. He steps up once again in this round, and Zaiwu will have nothing to say about this one. I don't think he even survives. Nerfs will have him, and another clean round from ENCE. And Vitality haven't turned up to this grand final yet. They've won a single round with pistols and no armor. Voi jucați harta asta de obicei bine rău de tot. Ce se întâmplă? Acest slab a jucat CT cu G2, era clar. Care mă că au luat o runde pe Counter cu G2 atunci. G2, gen pe Counter, dacă e 6 runde e talent. Am bias top 20, vedem la Sudan. Vitality, I don't know what it's going to take. Presumably, yeah, the timeout here. Mi-a să faci să câștige turnee, păi au câștigat 2 turnee anul ăsta Vitality. Bă, mie îmi place adezivul, frate, nu țin neapărat, dar gen chiar îmi place adezivul. De mult, de când, da. Gen e singurul jucător care a intrat la tier 1 și a luat direct locul 3, grav rău de tot. In these dire scenarios, they're on their own. I'm afraid they don't have the experience veteran behind numele dat, trebuie să cumperi 1000 de Faceit Points. Resuscitate the team, and this is about the worst I could possibly hope for. Asta ce 1000 de like-uri, chat, let's go. Vitality n-a câștigat versus Sampaio, sunt 5 meciuri, niciodată. His flanks have been world class. His awareness across the team, to be fair, they just seem to have such a great understanding of their opponents and what they're doing. It's going to be another A execution here. Zaiwu, please enter the game at this point. Vitality desperately needs you. They've avoided him. They've avoided running into Zaiwu by going to this A bomb site, and as a result, Vitality gets switched. Oh, what a missed opportunity! He might have done some damage, but he through the smoke. He catches Diha. That is some excellent bit of justice. Diha normally an expert exactly at that thing. So the change, moving Zaiwu from B to A, is what they needed. 99 damage to Sampaio. So unlucky for Zaiwu, but makes up for it with the shot through the smoke.
A 5 versus 4, but bear in mind, this is an eco really, or a half buy, I suppose, with the pistols. An AWP save as I will now, and we're going to see whether he can continue. Se arunde, mă, e greu. Se arunde, că la puține până acum. Se multe runde. And they're hoping he rotates, and normally you get one kill and show your presence and fall back. As Zywoo holds his ground, finds another. He'll be dropped eventually, but his work is done right now. It's up to the pistols to try and recover this one. It's a 4 versus 3, but 1 point of health for Sunpius as Snappy levels out the playing field here. 1 point of health might be enough. The Spaniard showing up and taking down Apex, who was about to flank them. It could have been a double kill, and he's ready for more. Spinks around the corner, but Sunpius not going to miss a shot this round at all. 2 kills on him. He might have saved ENCE. It got close, and Zywoo did everything that he could. Did enough perhaps to even win the round, but the rest of them couldn't find the kills they needed. Salut, ce părere ai de posibilul colaps al FaceI situată cu implementarea precisă a sistemului de Saptic VAG Live? Bă, depinde foarte mult de cât de bun va fi sistemul, înțelegi? Pentru că competițiile tot pe FaceI se vor juca. Adică turneele și toate astea tot pe FaceI se vor juca și premiile tot acolo se vor da, pentru că Valve nu o să dea premii în joc, dar ar fi bine să existe un sistem de ăsta, îți dai seama, pentru casual player ar fi super bine. See what he can do with it. Oh no, not going to happen. It's going to be Magisk. Finally silences the Spaniard here. Dar Sapticul, așa cum e și n-am văzut să încerce să modifice, nu cred că e maximul de potențial pe care îl poate avea un server. Mi se pare că e doar un 64 mai bun, cum ar veni, adică nu mi se pare gen că e full cum ar trebui să fie pentru pro. Gen, nu știu, așa mi se pare mie momentan. Din ce simt, adică după ce mă joc pe 128 tigre și într-un CS2, mi se pare chunky, așa nu știu, mi se pare ca și cum te ești capă un 64, dar unde se duc glanțele, bine. Dar vom vedea când apare jocul. Vom vedea cu ce vin și FaceI, știi? Poate să existe Saptic Plus sau ceva, știi? Cum am fost acum, nu știu, bară. Nu știu, chiar nu știu. They should be going for this. They don't need to save, and Madden's just spotted 2 players towards Dark. Can he find the kill? He actually just jumped in there. Snappy with a missed opportunity, but the bravery. It was Sunpius at the beginning. It was not smoking. Băieții care au început cu puține meciuri și care acum au meciurile respective sau așa, o să fie verificați. Nu vă faceți probleme de premii sau ceva, că băieții sunt verificați la sfârșit de lună. De-aia durează mai mult să dăm premiile la clan. Pentru că eu verific băieții din clan, îi dau la FaceI, am o chestie specială prin care îi verific manual pe toți. Toată lumea care respectă legile va primi premiile. Foarte mult se joacă degeaba o lună întreagă. Deci se joacă liniștit acolo, nu te mai gândi la cine o să câștige, că top 50 se află la sfârșit de lună după câteva zile. Parcă m-am jucat o finală ENCE, da, au pierdut. Cum să se echipa care a eliminat Navi? Da, și ce vrea ce faci acum? Oricine pierde Navi, nu mai susținem. Păi atunci de ce mai țineți cu Astralis? De ce mai țineți cu Heroic? De ce mai țineți? Heroic nu cred că ține nimeni, dar n-ai cum să urăști toate echipele care elimină Navi. O să mai pierdă Navi cu mai multe echipe, nu? Eu am avut un mouse, bă, ceva, ce mai ține și cu mouse. Da, mă, e un 64 mai bun, dar nu e un 128 ăla. De-aia zic, eu cred că o să existe un alt standard de servere pentru competiții. Gen cum există acum pe FaceI, știi? Da, vedea, vom vedea. Băi, Apex, băi, da, să mă oră înainte. Bine, Apex are ADR acum, văd. Wow. Respect the fact that if he dies, the round is over. He has to defend this bomb site, and for the minute, on his own. No, mă, n-are treabă ce ai. Eu țin cu jucătorii care îmi plac, indiferent cine pe cine elimine sau așa, adică Zivo chiar e super humble ca jucător așa și toată lumea îți spune chestia asta. He doesn't miss this time. A clean kill towards the temple. 5 players survive, and ENCE are back to their winning ways. Vitality have no response. His double orb setup does nothing for them. Another B split is very successful. It's helping themselves towards the B bomb site. Magisk and Zywoo will be saving their weapons. Disperată situația dacă au început joace cu 2 pe ore. Deja e gros. Nu se lasă să dea mâine din le vedere. Da, mă rog, n-ar fi exclus să facă ceva de aniversare a 11 ani de joc. Da, nu cred.
So he's fragged in 1 round so far. N-ai văzut butonul ăsta, sper să că te vreau Nicole pentru 15 metri pe bagi și nu era nimic serios. E că trolla mă n-are treabă, că eu nu am mai jucat ca lumea de mult timp. Dacă era ceva îmi zicea, dar trolla probabil. Îmi zicea dacă era ceva. It's more sand than castles in the desert right now for them. There's no way out. It's a very brittle victory. Până pe 23 septembrie, pe așa au zis ei, summer-ul la americani ține până e solstițiul ăla, nu știu care, și atunci se termină summer-ul. Deci teoretic ar trebui să transite până pe 23 septembrie. Bă, frate, o trebuie să las personal dacă elimină o altă echipă. Trebuie să țineți cu... Pana mea, mi se pare, gen, nu știu, n-are ce sens, zice, mă, ții cu o echipă care n-a bătat doar pentru că a bătut o echipă. Echipa asta există de atâta timp și jucătorii ăștia există și... Na, cel puțin LiviuPM și Magis chiar sunt legende ale jocului. Bine, acum are sens să țineți și cu el, că sta pe coming, sunt veniți mai din zone de-astea, mai polonezi, mai balcani, mai mari din ăsta, adică mai... din țări care, să zic, similare cu ale noastre, Israel și așa, dar... Nu știu. To boost the defenses of this A bomb site. And Apex, he needs information here. Oricum, dacă se lansează jocul, nu se lansează și se trece la competiție, se lansează open beta, adică să aibă toată lumea acces la beta și să mai testeze jocul, să mai se găsească bug-uri. Par mai aveți băi, ENCE, băi, aveți bani pe viață. Au luat info pe mine acum, dacă nu fac exec repede aici și mai așteaptă să vină ăștia stack aici. Mamă, să fie 3, a? Sau? Sphinx, ce faci, frate? Și tu sau? Nu vine. Opa. Time will tell, Anders. Molotov's deployed and Apex spraying once again, but he's taking damage, has to commit. Madden will find him. Flames now will have to find multiple frags to save the day. He gets nothing done. Sphinx, what can you do? It's just ZywOo now as once again stick the landing on this A bomb side. They can't hold it for love nor money. ZywOo, though, in a 3 versus 1. Is this his chance to arrive in the grand final? He's sick of losing these rounds. He's been saving this AWP every other time, but now he wants to get a bit close. Bă, îl văzuse, mă, dar nu s-a uitat. It could not possibly have been better. 3 kills for him. 2 of them on the opening to get into the bomb site. It's spectacular. And ENCE are running away with this first half in breakneck pace. I can't believe it. They've got maximum loss bonus. That's the one thing going in their favor. They will have a buy available to them, but it's Madden. Avem prime pe CS2, rămânem pe CS2, da. Proving. Bă, frate, cum aveți, deci asta înțelegeți, CS2-ul, în momentul în care va apărea jocul, o să înlocuiască CSGO-ul acolo. Nu se schimbă absolut nimic, doar vă jucați practic un update al CSGO-ului, dar o să numească Counter-Strike 2, înțelegeți? Există o opțiune prin care o să puteți lansa, dacă vreți voi, din setări, cred, din set launch options, în momentul în care se va lansa jocul full, să aveți și CSGO-ul separat dacă vreți și probabil în timp o să-l poți cumpăra separat, dar... Na. O să te poți juca, dar neoficial cum ar veni. Nu cred că o să fie cum e CS16 sau CS Source, care sunt jocuri de sine stătătoare. O să rămână ca o extensie separată, mă gândesc. Că da, itemele și toate rămân la CS2, deci le ai și acolo, nu știu. Cred că o să fac o tranziție la un moment dat. Bă, frate, ce întonați acolo, mă, să moară, frate, i-a donat băiatul la IND, băiatul să donează trai. Și-a donat, mă, ce-a băiatul ăsta, Ionuț. Am un 9-3. Yeah. That's Apex, good response, but Sunpire still alive and well, and Nerds is behind enemy lines here. That's a great frag. One of the best performers in this tournament so far has found space in the B bomb site, and now just 2 players left for Vitality. They got 2 frags towards A. It was looking so good, but it's coming crumbling down again. They're going to have to go for it. Apex dropped in towards the dark room, and Magis with an AK-47 has nothing to do with this one. It's double digits for ENCE here in the first match of the grand final. Even when it looks solid, even when they get the double opening, it looks like they're building something really strong, and it completely collapses at a moment's notice. This time, it's the good shot from Sunpire. Mă rog, iar talent ăsta, dar să fie prima finală pe care o câștigă ENCE, mă, vreodată? Ce ziceți? Simțiți voi că ar putea să fie asta? At this level, at this modern day Counter-Strike, making a match this one-sided is very rare.
Mamă, de au plătit băieții ăștia pe Shroud și pe Summit să se uite la meci, ești nebun, interesant. Interesant, ești nebun, să mă uitat băieții ăștia la Counter de când eram mic copil. 3 rounds to play, and they don't have much. Like we said, maximum loss bonus, of course. A saved AK leads them to half-buy territory, which they can win. They've got world-class players who win their ranks. Magis, though, will have to go above and beyond the squad as they take a timeout. And as you mentioned, no Zonic behind them. They've got Matt, the analyst. Dacă nu poți zona cripto, de bă, Andrei, mergi frumos de 3 round. N-are mă nimic. Rally the troops. O să scoți cripto și să donezi după, nu? Genăția de pe Coinbase pe PayPal e instant transfer. Poți dona cu PayPal dacă chiar vrei să donezi. Dacă l-au plătit pe Ronaldo, crezi că au bani de Shroud, nu? Da, din punctul meu de vedere erau streamer mai mari care puteau fi plătiți mai relevanți, adică Shroud și Summit au 25.000 împreună, cred că un Pixel are mai mult decât ei. Împreună. Uite, are 33.000, are cât Summit și Shroud la un loc. Bine, e și Gaules, toată lumea. So, as we said, a half buy, but a set piece is on the menu here. ENCE looking to cut up the A bomb site. Hai mă, Vitality, măcar 4 runde, mă, frate, mă. Where the AK-47 resides, so there's a chance here for Vitality. Dropping the same smoke, but you know they love to run through it. E normal că o nepixelită fără plătit, ești nebun că îi place jocul. Că mă fără să fiu plătit la toate competițiile. Dar îmi place mult rău de tot. Dacă nu-mi plăcea, nu puteam să mă uit 12 ore la Counter, că nebuneam, îți dai seama. Dacă n-ai probleme cu capul, te uiți. Hai mă, Eco ăsta, 10-5, pistoalele și focul pe ENCE. No questions asked about that. That's a very good point. A 4-on-2. It's their round to give away now. Snappy, he'll spot one player there towards A. That's Apex. Spinks on the flank. Mamă, le pe sub el. Some pies beneath him who's actually just made his way towards Darkroom here. So Snappy, the bomb carrier, needs to be very careful. He's half health. Bă, s-ar putea să prindă bine ăsta, cum îi zice, Sphinx. So if they could get a plant here, Anders, then there's a real chance. Of course, there's no kids here. Hai mă, Sphinx, nu-l prinde pe ăsta, mă. Mamă, fii atent că le-au runda aici. Nu pot să cred. If he can start finding pick after pick here, it's going to be very, very difficult to take him down. And he's focused towards the main entrance right now. Snappy will hold towards Dark. This is horrific news. No kit. Nice shot from Apex down the stretch of the middle. But Sampayas only has to get a couple of kills here before the time is really going to be working against them. I'm getting very, very nervous for Vitality. A 1 versus 4 here. Let's see what the Spaniard could do. He's already scoped up, ready. Apex walks right into it. Good shot right there. Ready for a bit more. 3 people on the other side. They throw grenades and then they hunt him down. Good job overall, but just listen to that clock. They had to be exactly that quick to even get close to it. No team. Running it down and just in the last seconds of the round. They get the defuse in the third round. So Sunpies gets one more kill there. He actually wins the round. It comes down to the minutiae. Ce băgat salariul pe Vitality nu pariez pe Counter, bro. Și în general nu pariez. Nu pariez. Consider că sunt norocos așa în general în viață și binecuvântat că pot să fac ceea ce fac și mi se pare că aș arunca banii aiurea. Aș arde bani de pe mană dacă aș paria. Ultimele pariuri au fost pe niște ultime etape unde o echipă avea miză și o echipă n-avea miză la fotbal. Dar în rest nu pariez. În schimb, tovarășii mei pariază pe ce bălți. Da, nu poți să te superi pe ei. Pe Counter oricum e... N-ai ce să pariezi, ești nebun. Oh my god, he's done it! And it will just be Sphinx. A consolation frag. It means absolutely nothing as D-How with the hot hand continues to cause absolute chaos here on Anubis. Bă, dar nu e vorba de bagiomul, că eu oricum pot să vă zic că nu pariez și să-mi rup banii la pariuri, la aparate sau alte chestii. Eu pot să vă zic oricum chestii, dar e vorba așa, frate, nu știu. Eu sunt un băiat așa căreia i-a plăcut matematica în general și i-a plăcut să aleagă chestiile unde ai șanse. Deci când până la pariuri, până mai păcote 1.30, 1.50, de-astea nu sunt genul ăsta. Caut losul. Sampayas, so confident, dictates the pace of the battlefield. Hai mă, runda asta, mă. It's towards B. The bombs on this side of the map. D-How's going to try and suggest
It's a similar Te pup, approach. Alexandru, mersi, membru, bine ai venit, să rămână. Trying to play in front. Finds a player towards the canal. That's going to be snappy. An opening frag. It's really Apex is having significant impact with these opening kills. And they'll maintain it as well. They've got Apex the se joacă pe advantage CT, here. zici că e tero să mor. And I think they actually knew that it was going to be Deha who was the Vezi, second trebuie să player la there. 300 milioane seara și a pierdut 400. Da, mă, dar acolo e un parteneriat, e altceva oricum. Is going to be playing on this side of the map. That's kind of the default that ENCE brought to the game so far. So E I think altceva. Apex had a really good understanding, and that's why he just fell back. He's like, I don't want to fight Deha at the moment. It's too scary. 4 versus 5. And if you've been watching, you already know nothing is certain yet. They have to keep this up. Nice double scope coming in, and Sun tries to take down Apex, and now the battle is on once again for the A-bomb side. Oh, they don't even know. Behind the smoke, though, ZywOo should confirm things here. It's looking very good for them, but still fighting back has mattered. The master of the A-bomb side, bomb to be planted. Deha will join him as well. 3 versus 2 in Flames is very low indeed. The retake is going to be a difficult one, even with the man advantage. Here comes Spinks from A main. Yeah, you could take nothing for granted. The flank is really important. Spinks has to, at minimum, stay alive, and if he gets a headshot, it might just be all over here. 2-1-3. Dă-mă molo, mă, că e molo, boy, Spinks, bă. Mamă, viață, ce soartă. Hai, băieții! Haide, Vitality, șa-la-la-la-la! Mamă, dar de ce nu dăm utilități acolo? Ești nebun că dădea molotov, pleca runda să moară Jeana. Doamne, ce risc acolo, dacă murea Spinks, pleca runda, de ce n-a dat molotov? Incredibil! Doamne! Avea toate pe ele, ești nebun, da mă, ce ai incredibil acolo, avea utilități full, de ce n-a dat utilități, avea molo, helm, îl băga la balamon pe ăsta pe site și cumva uite ce a făcut, ești nebun. Bă, Flavius, mă, frate, mă, ești nebun, bă, dar chiar așa, bă, așa animal, măi, să mă înjur de morți și de răniște de-astea că țin cu Vitality, mă, frate, bă, e un joc, mă, pe calculator, bă, frate, bă, nu-ți dă de mâncare jocul ăsta, țin cu cine vreau, ești nebun la cap. Data minte, ești tu să te-a pus să mă înjuri, ești nebun că țin cu Vitality, da, frate, țin cu Vitality, știi de ce țin cu Vitality? Că dacă nu se intri la mine pe canal și scrie acolo Jaxi Zivu, o să vezi, ești nebun că eu am reacții multe la Zivu, cu cel mai bun jucător din 2020, cu jucătorii din 2021, o să vezi că mereu l-am lăudat pe băiatul ăsta și mereu am zis că îmi place de el și că e un jucător super talentat. Că s-a întâmplat să-l bată pe Mihai în finala la Major sau... Uite, Mihai, de exemplu, la Pichi mi-a avut pe Vitality la finala la Major, adică ce înseamnă acum? Că nu o să mai țină cu el sau că nu o să-i placă Zivu? Voi nu înțelegeți niște chestii acum, sunteți full români, ești bun, nu, asta este. Ce, Real Madrid n-a bătut pe FCSB, ești bun, ăștia care țineți FCSB nu mai țineți cu Real Madrid sau ce? E aceeași logică, nu? Când a dat bani la autogol, nu mai țineți cu Real, nu? Jumate din toți, gata, nu mai țineți toți cu Barça. O ține câțiva cu Barça din cauza culorilor, dar... Hai să nu exagerăm, că... În 3 luni de acum o să piardă Navi probabil cu toate echipele din top 20, nu mai țineți cu niciuna? Aveți și voi minte un pic sau? Ce facem? Când o să pleca? Au pierdut deja cu Mouse, au pierdut cu Heroic, au pierdut cu Vitality, cu Face, cu G2 au fost derbiuri, au bătut nu știu ce, dar o să pierdă și cu Face cu G2 la un moment dat, că na, se mai bat între ele echipele astea. Ce facem? Nu mai ține nici cu alea? Nu mai ține cu nimeni, nici nu ține cu... Nexus, că nu bate pe nimeni. Scuze, n-am fost să mă obțin. Un boli mic. Să mai zic că din ce am văzut aici toți băieții au părea pe Vitality, dar merg pe burtă, ești nebun. Bă, repet, nu deranjează pe nimeni că ține cu altă echipă, e vorba doar să nu înjurați pe aia care țineți cu o altă echipă. N-are nicio legătură, fiecare poate să ține cu cine vrea. Dar nici la un counter, la un counter de ăsta, ar trebui să fim friendly unii cu ceilalți. Ții cu o echipă bine, râdem, glumim, dar nu ne jignim unii cu alții, că nu despre asta e vorba. De asta vă dau explicații, că pare că nu înțelegeți de ce vă dau explicații. Azi, frate, că din aia fără creier, poate mai și revin câțiva aici, unde ziceți voi că-s fără creier. Mai sumare, obiecții cu cine a pariat, asta îmi place să aud. Baolo, te pup cu oxia, 46 de luni. Auzi. Aia, baolo. Eu țin cu Dinamo că nu bate pe nimeni, nu știu ce să zic, frate, 2 victorii la rând, mare echipă. Mare echipă. Mare echipă Dinamo, nu mai suferiți. I-a lăudat și Meme, da? Și Meme i-a lăudat pe Dinamo că face treabă bună. S4 în Skyde. Easy Foreign Skyde. Bă, da, au un prime. Aici depinde foarte mult de pistoale harta asta. Dacă pierde Vitality pistoale și nu iau anti-eco, e GG. Dacă Vitality iau prima sau a doua rundă și convertesc rundele de după,
Se poate face comeback, știți cum e 11-400, e 2-0 din fotbal. E 2-0 din fotbal. Sau pe top 20? Nu cred, mă. Nu cred. Sau, mă rog, cred că depinde, să vedem. 1-18? Ar putea, da. Are doar un eveniment mai rău, 2 evenimente rele. Majorul care e important. Da, uite, aici 1.27, aici 1.20. Cred că îi prinde Sampaios, da. Acolo, între top 10 și top 20. Te pop, Grigore, bine ai venit! Regele Grig. Yeah, what a time it would be for that particular bit of Counter-Strike history to really play itself out. Zivo, Diezul anul ăsta așa apare, da. E în fața lui Nico momentan. E între Zivo și Nico anul ăsta. Părerez 23 Ultra. E cel mai bun telefon pe care l-a făcut Samsung până acum. Și 100% o să iasă și cel mai bun telefon cu Android. 100%. Bine, aici și anul trecut, dar e și versiunea cu Snapdragon, acum a fost Snapdragon și în Europa. E top 20, nu. Magis top 20, nu cred. Nu cred. De aici, din echipa asta, Zivu și Sphinx, cred, și poate Flamesy. Și Magis care stați bune, dar nu cred că e acolo, sincer. Nu se aplică Sonic Glock, că nu e că e acolo? Dacă e 2-0, bagi un meci la clan, da. Păi la 2-0 am început la 8, terminăm la 11. Normal că băgăm și un meci la clan să ne facem nervi, nu? Zai, Mi zic ăștia, mai zic Am o rundă asta, băieții. Încă una și jucați mâine. Apropo, fac o paranteză, ce pare de Huxi, e un igălu foarte bun, care din punctul de vedere se potrivește pentru ce jucători are, adică își coordonează bine jucătorii, nu e cel mai gifted jucător individual, dar are creier foarte mare și are și poziții foarte proaste, voi asta nu... Gen pe Tero cel puțin e cobaie, ești de bun la cap, n-ai că e și Mimo la cap. Au G2 și cu Vitality au o operațiune și... nu, au G2 o operațiune și trim pe Hux și dacă se întorce discută să facă un grătar după și zice Hux, cum adică dacă mă întorc gen? Că îl trimi la Balamuc. Mamă, ce le faci. Are poziții foarte proaste, e direct primul pe Tero și pe CT e așa un pic, da. Ancoră de-astea, nu știu. Am înțeles nimic ce au făcut aici. Plin runda asta. Plin rău runda asta, Samur. Huxi, ce e măi, direct dronă, mă jur. Știți cum e drona pe Valorant? Ăla e Huxi. Ăla e Huxi. Există vreo de-asta pe Valorant, vreo dronă de-asta care poate să dea damage? Ăla e Huxi, mâncați. Când fac exec, îl trimit pe Huxi înainte. Înțelegeți? O să vedeți că la orice schemă de-asta unde au fake că să intre unul într-o parte, Huxi e acolo, ești de bun. E ăla care intră singur într-o parte. Așa e, ești de bun. Asta este. Just when they need it. Yeah, he was turned looking towards the middle, so he dodged the flashbang and he whipped back around and shut it down. Sampaios having no chance to do anything in the round. 11-5. Don't underestimate that pistol round. Don't think this is over. Nu e la fel ca EME. Și EME are situații de-astea uneori, dar nu e la fel ca EME, nu. Huxi e exploatat în toate punctele. EME are și situații în care e trader, are situații în care e entry. Da, Huxi e cobaie, este bun. E cobaie. Or won the map in overtime, I should say. So it can be done. Anubis is still a new map, really. It's evolving. E dificil această rundă. 3 spre aia cu bomba spre aia, ăștia au stack. Uite, ar merge un split acum, hai să dacă fac split. Ia, ce deschis băiatul ăla. And for now, we still have a 5-on-5. A 3-man stack though towards A main. It's going to be Magis. Great grenade. There's a lot of damage towards Madden. He's got that CZ though. Perfect for this close range duel. Getting closer now with the AK. Oh my god, the whip with the deagle. Second player is in there, but his side were doing expert work, not with the AWP. Haide băi, rege, ia-i un pic așa, ia-i un pic, rege. Deci că el mi se pare că, bă, joacă exact cum joacă echipa în punctul ăsta, adică în afară de simple niciunul din ei nu strălucește, adică are și beat meciuri bune și GL meciuri bune și Mihai a avut destul de multe meciuri bune, dar overall se vede că au multe probleme pe niște hărți.
O să vedem. La Pro League o să joace un pic mai bine. Din punctul meu de vedere că o să mai avem 2-3 săptămâni de prag. Și da, eu zic că o să fie în prime, gen într-o situație în care să fie contender și așa, și să joace bine. Zicea Blade, antrenorul lor, că el a confecționat echipa asta, el a asamblat echipa, da? El a ales jucători și Blade spunea că la Abu Dhabi, care e în decembrie, atunci o să fie... Până atunci trebuie un pic răbdare și înțelegere, că și la Gamers8 Mihai n-a jucat atât de bine de la început, adică după un an de zile a început să fie carry. Constant juca bine, dar abia după un an a început să fie carry. Auzi cine joacă Nexus, nu? Unde joacă? Vestigăle 2023? Pana mea, cred că e între Apex și Snappy momentan, nu? Oh, și Cadia, nu știu, sunt mulți gălăbuni și, nu știu. Nu știu, o să vedem la câteva orți, dar, nu știu, sunt mulți gălăbuni. Sincer, dintre toți, deși nu-l ales și mi-aș dori să dea apele măcar un pic peste el, așa, mi se pare că are Cadia niște runde cu 7 tăișuri de stămintea în loc, sincer. Ai ca o eroi că ia niște scheme, nu știu dacă le face el sau dacă doar le dă el sau așa, bă frate, dar parcă din orice schemă apare altă schemă și după că nu merge ceva mai apare o schemă, nu știu, chiar mi se pare, uneori îmi distruge creierul când văd ce face. Super unexpected, așa, super, nu știu. Vitality are taking the same approach that they've been all along, which is to really slow play the side. No, they don't want to run individual stacks, they don't want to do any crazy tricks. They're really being careful about this. Oh, I say that, but that was almost Flames getting himself killed. Well handled though. You have to say that. And Zai S-a trezit Zaiu. S-a trezit Zaiu, atenție, 14-9. That's two of the Așa 2-3 runde joci Zaiu și ești top fragger cu Sampaiu, să? Bravo, mă, frate, mă! The only one that can really make a dent in this situation, otherwise we've got USPs and should be quite a clinical finish. I don't see a world where Nerds gets multiple frags, especially using spotted like that. Okay, a 5-7 duel falls apart there. Discutabil aici, dar mă rog, a luat info, i-a mutat pe aia. Nu, cred că l-au trimis special să moară cu 5-7 acolo, uite, că au găsit site-ul liber. Avea și doar 5-7, gen, nu le-a dat nimic. Cred că special l-au trimis. A bit of a gift perhaps to them, but looks like that's not going to be possible either. You know that Sunpie is in the middle, he did shoot that. S-a trezit la Eco, păi și pe counter tot la Eco a făcut fraguri, mă. Very confident in taking the fight, not worried at all. No one's actually pushing against him from the B bomb side, but he's going to go and check anyway. Yeah, like you said, no more wrinkles in this round, so 11-7 just like that, and it looks a lot more doable. This I wouldn't say that the, you know, ENCE probably still favorite. Păi frate, suntem 2700 de oameni, bine ați venit pe live la această mare finală. Dar să facem și noi măcar 1500 de like-uri, 2000 acolo. Aș apreciza mult de tot. Păcat aici, mai păcărea un frag zic. It was Magus with a bit of a blunder towards the pillar position with the 5-7, but it didn't have any knock-on effect. It was totally fine. They found the AK at the end, though. Did they really? Yes, you're right. On the CT side, that's a very top 9 fraguri pe Tero, dar a luat singur runda de pistoale și Antieco. A omorât 3 Antieco, care e a doua cea mai importantă rundă, și a omorât 2 la pistoale, 5 fraguri super importante. Că a omorât acum 2 la Eco. Ok, dar alea 5 fraguri, indiferent că au fost pistoale versus pistoale și versus Antieco, care știm cu toții că e groasă runda aia, deci... Să vedeți la sfârșit, e bun. Și de ce este să-i trăpăzivul, că e cel mai bun jucător anul ăsta. Și a fost mai locul 1 și locul 2 mondial. Legit nu văd de ce ar avea hater, că e cel mai humble jucător ever. Dar pentru noi știm cu toții că e bun Costică. Sampaius, bun entry. Bun entry. He's everywhere, and he was in the first half as well. That's a really wide swing down in the middle. It's dangerous because you can get pecat de la lanțicare, bro. Te pup pe golic și sunt cu atât, mersi frumos de donația de 25, bro. Îmi pare rău că n-am pornit OBS-ul pentru alerte atunci. Pare rău. Bine ați venit, Denison, Marius, Valentin, vă pup, băieți. Ne ducem spre 241.000 de abonați, mai avem nevoie de 230 de subscriber noi. Time will tell, Anders. Still with the advantage, Nerds though. Aware they could push through that smoke. Sampaius though, good vision towards B main. Nerds with great awareness as they continue to find frag after frag here. Round should be confirmed. Death from above is Snappy. Fumbles the kill, but Diha will make up for it. Bomb down. I-a citit oricum bine, uite, a avasat era Diha. Nothing left to do here.
An ambitious spray towards middle leads him to nothing, and it will be ENCE posting their first round here in the second half. Dupriți se părea cel mai robot din echipă. Bear in mind, they didn't really drop any frags in the last couple of rounds here, so ZywOo can even bring out the AWP, as he will do. First player to purchase, and they're absolutely fine across the board. So, ENCE with quite a clean round there, courtesy of some Pius. Nu știu ce să zic, uite evenimentele lui Dupri, iau-te-l. Asta e average at best, average, asta tot ce vezi aici e average, are un singur eveniment bun, 2, 1, 12, 1, 11, rest average, full average. Într-adevăr am avea poziții bune sau așa, dar uite-l pe Flames ce joacă față de el. Dupri a fost foarte bun la viața lui, e cel mai decorat jucător, cred, dintre toți. Are cele mai multe major-uri, e singurul jucător care a participat la toate major-urile, a câștigat cele mai multe major-uri, dar nu mai juca așa bine. Da, zic și voi ce eventuri avea, avea numai 1-0-2, 1-0-3, unul care alea au stat pentru un jucător de calibrul lui. Adică nu mai putea să joace nici pe poziție de star player, că nu mai făcea față. Deci e bench că nu și-a găsit altă echipă momentan, trebuie să le ia cineva de la Vitality, să-l cumpere sau să se înțeleagă cu Vitality. Dar neavând nici prestații foarte bune, trebuie să găsească o organizație de asta de tier 2 puternică, probabil, că la tier 1 nu cred că o să mai ia cineva la vârsta pe care o are. Like we said, this is a huge round, Anders. Ramifications to follow. If they give this one up, it could cost them the map here, and Flames has been dropped. Snappy mowing them down, and it's a very clean finish for ENCE. 3 players survive. Are salariul încă depinde cum e contractul lui. De obicei la bench primești minimum pe economie în anumite contracte, în altele ai o sumă stipulată. Depinde foarte mult de cum și-a negociat contractul la început când a venit de la Astralis. Că dacă el a negociat în ideea în care dacă îl pun bench să ia o sumă X, ok, dar poate nu. Adică na. Dar chiar juca slab, să zici voi, o să vă arăt mai discutăm la pauză dacă vreți, dar chiar a jucat slab în ultima perioadă. Greșea destul de mult, da. Nici nu mi se pare că erau neapărat pozițiile în care ar performate și... Through the smoke, I don't know how ENCE do it each and every round it feels like, but another headshot found from Madden. 14 kills to his name. ZywOo starting to climb the tables though, 15. Mollied off for now, and he's using the incandescence of the flames to potentially steal a kill away, but there's another one. He'll have to run through. What a shot that is. Can he find the double? Snappy's ready for it, and he'll maintain the advantage. One of the two deagles removed here, but still firing. Spinks keeps him in the round here. So a competitive round to say the least there. A couple of kills on a full eco, nothing to be sneezed at as D-How will spray them down. 14-7 though, Anders. Touching distance now, picking up their map pick. The first of this best of 3. Really superb timing for D-How to show up just as Nerd was in that extended fight, you know, dropping his M4 to pick up the AK. Abre vrea de tier 1 după Navi Furia. Just in the nick of time to shoot them in the back. It's everything you could have wanted here. You're right, they do have a knack for shooting people with the smoke. Look at this timing, yeah, just nothing. Vedem acum, după runda asta e gata. Dacă iau aici Vitality poate să întoarcă. E decided harta, dar trebuie să ia vreo 2 runde la rând, dificil. Trebuie să ajungă pe la 14 Vitality să mai spere. Dacă pierd runda asta e gata. Dar oricum au super puține utilități comparativ cu... De Bob Ionuț, bine ai venit. Foarte puține utilități comparativ cu ce au ENCE. ENCE au de toate, nade-uri, molotove. Aici au doar smoke flash și un molotov. With that here, if they can close this one out, it's going to be the perfect run so far in the grand final. And towards A we go, but guess who's waiting for them? It's Sun Pius with the big green in hand. Când s-a ridicat Sun Pius așa, de când juca la Movistar și era Movistar echipa top 16 mondial. De la Movistar l-a luat Sun Pius, era carrier de tot acolo. Molotov first, smoke second. They're really going to try and see if they can stop Vitality. They learned something about pushing through the smoke, although they're not as efficient at it. D-How and Sun Pius shutting it down, and the bomb's on the wrong side. That can't happen. Sun Pius, he goes wide, and he will not miss the shot. Henry, it's disturbing. With the precision of a gladiator, the Spaniard strikes down his foes. Just one player remaining. He delivers each and every round. Spinks, there's nothing he can do, and map points is obtained here for ENCE. Vitality have got nothing left to do here on the map. They have $3,000 per player, and Glocks in hand, but now this has crumbled. It's fallen apart. Dacă n-ai mai intrat în 2013 și te aștepți să NIP să fie top 1, n-a mai fost echipă bună de mult timp. Chiar o să mă uit să văd când e ultimul trofeu câștigat de NIP. So strong.
thrives in the chaos. Yeah, chaos is the perfect word for it. Imagine that you're trying to get through their grenades landing, and now it's just desperation left. flash-uri dă Madden? De unde le dă mă din a? De unde dă flash-urile alea Madden, mă? Mă, mai bagă la bala muc, mă. Vezi că e marfă rău combo ăsta de-l fac. După mid le dă cumva peste hartă. Apoi asta vă zici, da, o să fie între top 10 și top 20, o să fie așa. Are două evenimente foarte, foarte bune. Oh, regele Florin. Te pupăm, rege, mersi frumos de 26 de bani. Spinks will be able to take him down and just puts us back in a 4-on-4. I like this though from ENCE. They're not sitting back thinking, oh, don't throw the round. They're playing to Gata, win. They're going to close aici. this one out. Madden, he's certainly doing that. Great flank coming in, and they've done it. Oh, what a finish as well. 16-7. Bă, Real vorbind, dominating performance. n-au avut nicio șansă. Setting the tone for the grand final and continuing their perfect run here. Real vorbind, n-au avut nicio șansă. Nici măcar o șansă, nici măcar o șansă n-au avut Vitality harta asta. N-au fost niciodată măcar în postura de a conduce. Bun. Deci, hai să discutăm un pic, că ziceați de... Deci, în primul rând, Dupri v-am arătat repede înainte. Bă, Dupri a fost un jucător foarte bun. Uitați, până în 2020, tot din 2013, 14, 15, 16 n-a fost, 2017, 18, 19, 20, practic un singur an n-a fost în top 20. 5 major winner, n-are nimeni ce să-i, are MVP-uri, are de toate, adică e un jucător foarte bun. Dar în ultima perioadă nu e așa foc. Adică uite, astea sunt evenimentele lui. Da, la Major au jucat bine, da, la Rio când au luat locul întâi au jucat bine. Dar, uite, la Brass Premier Streaming Final 0.90 jale. La, asta a fost calificarea la, ce a fost asta, Challenger Stage? 0.95, 0.98, 0.91, aici un eveniment iar bun după 1.01, 0.05, 0.98, 0.98, 0.95, 0.95, adică pana mea la limită, gen, adică, na. Față de, uite cum era la Astralis, ia uite-l pe Dupri la Astralis cum era. Full verde aici, nebun, ia uite, abia vedeai un eveniment negativ, ia uite-l cum era. Deci, na, aici deja scose foarte mult. Și vârsta și poate și alte poziții la fel de bune. N-aveți ce să zice. Farmboy ziua că îi sparge Vitality și dacă îi bate nu o spar deloc. N-a și Caruziv oricum, dar pana mea ce vreți, harta lor zice, mă, te-a avut 1.12. Următorul de alea 0.81. Eu zic că n-au fost fraguri fără impact. Dar dacă era Sampaius, regele Anubisului, are cel mai multe câștigate, 5 major înseamnă cel mai multe câștigate din istorie. N-are alte priorități, că el vrea să se joace în continuare și caute echipă, doar că e greu să îl iei pe băiatul ăsta care a detitrat și să-l bagi la o echipă de asta mai pârnaie, că nu prea are așa, uite, mi se pare că OG ar putea să profite de experiența lui Dupri, din punctul meu de vedere. Sunt multe echipe care ar putea să-l ia pe Dupri, dar nu prea ar vrea să ducă la multe echipe, că trebuie să fie echipă de asta care să fie și organizație mare rău de tot, să-și permită să dea mulți bani, știi, să îl țină în organizație, să dea astea, nu știu. Părere disband All Stars, părere jucător, nu cum adică disband All Stars. Aveau echipă acum de curând, am să jucaseră la ceva Blast. Dacă s-ar reface asta la Suvec, nu ar avea rivali, pe parcă s-ar refăcut la un moment dat sau nu știu, nu. E o aberație. Te popilea, mersi fără de 5 gifte, nu s-ar mai întâmpla nimic, sunt majoritatea morți. Glaive nu se mai joacă, din Astralis Suvec, care dacă s-ar reface. Glaive ăsta e bench la Astralis, da? Sipex e, nici măcar la Academie nu mai joacă, sau? Sipex e bench la Academie, Sipex. Da, deci Glaive Astralis, deci Glaive, Dupri și cu Xipex sunt benched în momentul de față, deci nu joacă la echipe. Iar Magis joacă la, cum zice, la Vitality și Device joacă la Astralis. A revenit de la NIP. Ia să vedem ce evenimente are Magis. Bă, Magis se bate aici la top 20, sincer, uite, 1.19, 1.19, 1.14, 1.12, 1.20. Pana mea, are și 2-3 evenimente mai așa, dar se bate Magis, nu știu, dacă o să mai câștige Vitality ăștia, ar putea să păcălească. Nu le mai trimit, băiatul meu, gata, nu le mai trimit, sunt țeapă cuțitele alea, v-am păcălit să vă jucați, ești nebun.
Nu mai vreau, bă, Rache, nu mai vreau să mor. M-am explicat prea mult și iar începe lumea, nu înțelege. Bă, frate, sunt 4 live-uri la rând în care eu vin și dau drumul la stream și după 8 ore de stream, crede-mă, nu mi-ar de să mai trimit cuțitele alea. Eu am primit ieri, frate, nu, ieri, alaltă am primit, vineri seara am primit alea. Și n-am avut timp să le trimit, frate, n-am ajuns acasă nici măcar stau 5 minute să intru. Eu citesc știrile și tot ce trebuie să le citesc pentru viața mea, așa, de zi cu zi, le citesc când ajung acasă seara după live, la 2 noaptea. O să le trimit, dar vă rog eu, nu mai fiți insistenți, ești nebun, că deja să mor eu de nu... Îmi vine să nu mai dau niciun premiu, ești nebun, că doar că mă stresați în fiecare lună. Când ai premiile, când ai premiile, când ai premiile. O să pun, deci fiți atenți, spun acum pentru toată lumea să vadă pe live, da? Pun acum, da? Să rămân aici postare. Premiile care constau în skin-uri, skin coduri și ce am mai dat? Skin-uri, skin coduri și face it points se dau în interval de 30 de zile, iar premiile fizice în interval de 90 de zile. Doar 10 euro, da mă, vă păcălesc, ești nebun la cap. Arată cât de serios sunt, așa e, frate, așa e. Așa e, așa e. Arată cât de serios sunt, ești nebun. Arată cât de serios e. Nu sunt serios, eu păcălesc comunitatea, ești nebun. Păcălesc comunitatea, 8 ore. Astea de la fel, 8 ore într-o zi, 7 ore, 11 ore. Nu sunt serios, frate. Ce ai? Fac o oră de live și mă plâng că fac o oră de live, nu e? Ce ai? Da, mă, știu că fiți voi să dau asta, dar le-am pus și pe alea, că cine știe dacă s-a întâmplat ceva vreodată să nu mai spameze băieții, ești nebun. Eu păcălesc comunitatea, ce e? Așa e. Ce cuțite am tras pe dreapta, mă, că scoase în inventar, ești nebun cuțitele. Cuțitele scoase în inventar. Păi mai nu mai bine nu le mai dau decât să le fac așa. Aveți dreptate, ești de bun. Nu mai bine le mai dau. Au ieșit la rest cu Rene Critic FNL, unul din UK și încă unul. Păi și-au dat disban și după ăla sau ce? Uite, astea itemele sunt scoase deci itemele pe care le-am scos la premii, le-am scos pe un live. Nu mai știu exact pe ce live le-am scos și au expirat, deci holdul la astea, la nav, uite astea sunt. Asta și Glock-ul ăsta. Că și ăsta e 80 de euro, tot așa spre 100 de dolari. Astea toate de aici, uite astea sunt. Astea 5, 4 cuțite, o mănușă. Și cu astea, da? Deci astea sunt premiile de la top 10. O să văd exact, le dau în ordinea valorică pe toate, da? Astea le-am scos acum 9 zile, deci practic holdul lor a expirat vineri. Și de-aia nu le-am trimis, că n-am mai avut timp de atunci. Păi mă atac, mă deranjează, ești de bun la cap că sunt nesimțiți, adică mă atac, ești de bun, mă deranjează, nu? Mi se pare penal că sunt aceiași băieți și chiar ăia sunt care au câștigat. Gen, nu sunt alții, înțelegi? Nu sunt alți băieți, sunt ăia, gen, e Franci ăla sau Cranci, cum îl cheamă. Ăla de i-am dat, haide, m-a spamat și el toată ziua când îi dau premiile, normal, ești de bun. Hai că eu dau, uite, luna trecută am dat 4500 de dolari și acum dau 4000 de dolari pe clanul ăsta. Și lumea se comportă ca și cum v-aș păcăli cu ceva, dar nu vă mai jucați, frate, dacă vă simțiți păcăliți, adevărat, nu vă mai jucați fără mișto. Vine prima zi de la ISF, da, după 25 am să-ți deschiderea, adică vineri. Tu mă mai jucați dacă vă simțiți păcăliți, frate. V-am pus acolo o regulă, gata, 30 de zile skin-urile, 90 de zile restul de premii și gata, să nu vă mai aud. Că aparent trebuie să punem acolo ca să înțeleagă lumea. Ce e la Refol vă văd eu? 2 zile, marf. Zero versus Siemens, Sniper versus Arma, nu e chiar... Bă, Device are rating bun anul ăsta, o să intre cred că în top 20, doar că... nu prea câștigat așa chestia, adică are un CCT de ăsta care e online, Brazi Party ăsta e de tier 1, restul sunt concursuri bune așa, eu zic că o să intre top 20 Device, dar tot așa destul de sus că nu s-a așa foc concursurile lui Device. Adică are un CCT, un Brazi Party, la Gamers8 aici la Open Qualifier a făcut 1.03, la Blast aici a făcut 0.89, mai ai încă un Open Qualifier, practic are 1, 2, 3 concursuri bune, 4, 5, 6. A, ba nu, mai sunt și astea pe aici, a? Astea sunt niște Open Qualifier de astea, nu știu, pana mea. Aici la 50 Sergiar e bun și ăsta. Și ăsta care a fost tot Open, dar Tanan a fost versus tier 2 aici, cred, nu? Sovi, Perio, da. Dar oricum, eu zic că și Device se bate la top 20 și o să fie, chiar dacă n-are așa. Sunt și evenimente la tier 2 la el, că na, Astralis abia acum a mai revenit mai foc, mai pe 6. Astralis până de curând, uite, au revenit top 6 de pe 7 august, dar până atunci au fost pe 12, uite, au fost pe 18, au avut o perioadă asta aici în care și ca Device de erau și pe 20, știi, aproape ieșeau din top 30. Deci na, nu știu, eu zic că o să intre totuși, care stați bune. Eu așa zic.
S-au calificat în rest S5 unde Aurora, BNE, Nexus, All Star, ZPEC și încă câteva. Unde mă ia rest 5? Rest sezonul 5 ai zis? Season 5 CSGO, ia. Când e băiatul meu ăsta? După 25 pe 27. Mamă, fix când suntem la Iași. Păi și Nexus cum joacă la asta, mă? Ca un meciuri, gemon, la ESF. Nexus sau meciuri la ESF joacă pe 26. Echipa României joacă pe 96. Adică BTN, Xelo și Sound, mă rog, Xelo și Sound care nu erau inițial la Nexus, dar între timp au ajuns aici. Au meciuri atunci, pe 26 la ESF. Adică uite, ESF 2023 Iași. Uite, apare aici. Uite, cu Germania au la ora 10, cu Ungaria au la 4 și cu Mongolia au la 5 jumate. Ce top e simplu asta, nu știu. Vom vedea, bă, mai e mult până la sfârșitul anului. Relevant, nu mai mă pune să fac top 10 și de alea gen, că n-ai cum, zici, atâția jucători, nu poți să iau în vedere pe toți. Top 10 la lucrează o lună de zile să facă băiatul la top 20. Vrei să vi zic așa din cap în 5 minute? Poate și aberesc că uit anumiți jucători. Topul ăla se face la sfârșit de an, se lucrează la el o grămadă, se analizează statistici, impact, multe chestii. Nu e o chestie făcută așa la mișto, adică HLTV chiar se ocupă ca lumea de chestia asta. Chiar se ocupă super ca lumea. Mâine apare S2, bă, am văzut tot întreabă. Din punctul meu de vedere, update-uri foarte mari luni n-au fost. Eu nu cred că se va lansa. Teoretic, dacă ar fi pe 21, ar putea să se lanseze ori în noaptea asta, ori mâine noapte, mâine la 12 noaptea, că ar veni, care să fie 21 seara la ei, după seara la ei. Ai făcut investiții în capsulele de la Major? Nu am uitat. Nici nu cred că mai pot fi cumpărate capsulele de la Major, am uitat să le cumpăr. Bă, și Open Bet ar fi bine, ce ai? HLTV egal Fabrizio Romano? Nu neapărat, că HLTV de obicei, de fapt, mă rog, HLTV când dau o știre de obicei e 100%, nu prea dau vrăjeală, știi? Dar mai sunt niște leakeri de ăștia profesioniști pe Twitter care dau gen la transferuri și la alea. Overdrive ăla, de exemplu, mi se pare că e Fabrizio Romano, dar e doar pentru zona aia de CIS, că acolo are conexiuni. Overdrive ăla gen dă super multe leakuri. Ăsta Overdrive, gen dă super multe leakuri. Uite, Forze plus, minus, dar gen doar în Rusia, că acolo se cunoaște el cu băieții, știi? Uite, Forze iar, Navi will make change before they back to top 10, you need more than one shuffle to replace perfect electronic. Mă rog, asta a spus el așa din părerea, uite. Fanatic aim Dexter, but just got Dexter. Pana mea. Hai nu, Fabrizio face tot așa, Fabrizio dă din toată lumea știri. Sau mă rog, dă de unde contează ăsta, dă doar din CIS, gen la echipele astea mai așa nu prea dă. Sau de fapt văd că mai zice și de ăștia. Da, mă rog. Văd că mai zice uneori și de ăștia, dar mai zice și de ăștia, văd. Mai zice așa, dar nu știu, nu mi se pare că e la nivel cu Fabrizio. Fabrizio ăla nu doarme, ești nebun. Doarme 3 ore pe zi, sau 3-4 ore pe seară. L-au scos pe kicker de la VP, s-a întors Norbert. Au anunțat deja că îl joacă Norbert? Da. Nu era prea foc ăsta, dar vedem, nu știu. Am văzut, nu părea că nu mai voia el să joace, nu părea că l-au dat afară. Da, mă, Fabrizio dă și la început când sunt discuții, nu e, HLTV-ul e... Nu e, Fabrizio le dă și la început. Și înainte să fie confirmate. Fabrizio le dă și când au pus, gen la modul... HLTV pun știre când a doua zi se anunță oficial o chestie, știi? Adică gen, nu știu, zic HLTV că Navi set to sign trio, a doua zi se anunță oficial, știi? Fabrizio zice să mă răjena de când, dacă era Fabrizio în cantăr, zicea de când a început, de când a sunat Navi prima dată pe e-mail, știi? Dar asta au zis-o alții, gen, au legat-o alții, că a dat e-mail follow la nu știu ce băia pe Instagram și de-astea, știi? Părere minus mod Xelo, păi n-a fost, schimbarea n-a fost chiar așa, ideea în felul următor. Xelo a încercat să echipă internațională, din ce am înțeles eu, și n-a primit vreo ofertă suficient de bună și decât să te duci la echipă slabă internațională, mai bine te duci la Nexus, care în momentul în care a venit pe la ei aici în echipă erau pe 60 pe acolo, adică na, sunt în continuare top 60 acum, văd că au căzut pe 75, dar dacă i-au bătut pe ăștia pe 9 Pine, dar poate să mai crească după săptămâna asta, cine știe. Iar Modo, teoretic se vorbea că o să meargă în proiectul ăla cu TSM New Team, se vorbea să meargă în proiectul ăsta, dar nu știu ce s-a întâmplat acolo.
Stai, nu suntem CSGO. Dacă era o știre 100%, uite. Uite, se vorbea de echipa asta cu Valde. Dar nu mai știu care, dacă e pusă tot rostul aici. A, uite. De asta, Valde, Jax, Inter, Cypher și Modul. La echipa care a jucat sub un alt nume la un qualifier, dar care momentan nu se... Planul pentru Modul e un progres totuși, că te joci cu Jax care s-a jucat la demo la tier 1, Valde la fel s-a jucat la tier 1, Inter la fel, Cypher ăsta e un up and coming de la tier 2, adică, na. Da, Overdrive mi se pare tare pe Linkuri, chiar e tare. Dar nu e ca Fabrizio. Fabrizio e Fabrizio, mâncați. Fabrizio e Fabrizio. Simple vs Zivu e mai titrat Simple, dar Zivu e mai mai nou cum ar veni. Are doar locul 1 și locul 2. Asta e. Asta nu înțeleg, gen, nu înțeleg de ce face lumea hate lui Zivu. Înțeleg că l-a avut pe Mihai la Major sau ceva, dar uite-l pe băiatul ăsta aici de bun. 2019 locul 1, 2020 locul 1, 2021 locul 2, 2022 locul 2. Și anul ăsta locul 1, probabil, ceva probabil. Nu poți să sper pe el, adică chiar e bun rău de tot. Chiar e bun. Chiar e bun rău de tot. Da, e un băiat care chiar are probleme pe cea, dar nu știu dacă își dă seama sau poate chiar, el cred că are intenții bune, mă, dar nu își dă seama. Deci, anul ăsta, Major-ul a fost la Blast, da? Blast-ul mai are alte concursuri, uite, mai e și Blast Premier Fall, mai e și Blast Premier Spring, da? Dar există și Blast Paris Major, da? Care e un eveniment de sine stătător numit Major. EMRIO de anul ăsta nu e Major ca anul trecut, adică Vitality au câștigat EMRIO, dar au câștigat Major-ul în Paris, care a fost Major-ul de la Blast din Paris. Anul trecut a fost EMRIO Major, anul ăsta n-a mai fost Major EMRIO, a fost un eveniment, na. Valve, repet, ei deschid, lansează, bă, zic, vrem să facem Major în 2025, de exemplu, au anunțat acum, vor în 2025, acceptă oferte, mi se pare, pentru 2025. Și eu, de exemplu, dacă vin acum și zic, bă, uite, eu am echipă de producție, dau un exemplu, Nexus, da, care fac producție, da? Și zic, uite, eu am echipă de producție, vrem noi să facem Major-ul și ne-am gândit să-l facem, nu știu, uite, mi s-ar părea că dacă l-am face în Brăila, s-ar omorâ lumea și ar fi marfă rău de tot, dau un exemplu. Și vrem să facem acolo și venim cu un plan, uite, așa ar trebui, așa ne-am dorit, așa, gen cu un concept. Și gen sunt mai multe echipe de-astea care vin la Valve și le arată planurile lor și ofertele și Valve zic, bă, uite, nu ne place și credem că cel mai bun impact ar fi acolo, îl facem acolo cu echipa asta. Dau un exemplu. Ceva de genul, dar probabil mai există și alte chestii pe care nu le știu, dar cam așa. Înțelegeți ce vreau să zic, da? Doar că nu se face în Brăila ofertele, adică la nu se face în Copenhaga și în Shanghai. Și în 2024 nu se știe, cred că sunt discuții pentru 2000, nu, pentru 2025 sunt discuții. A P250 for Majors, no Kevlar on him, and an execution. Hai băieți, harta numărul 2. Players in towards the palace here. So this is going to be a very Hai cu fast harta numărul 2. Smoke the boy, flash is going over. We're getting to the action straight away, ladies and gentlemen. We'll see what they can make of it. Let's see, Nert's looking for a kill. It's Madden instead to open up on Mirage. Spinks gets one in return, and that's not going to clean off space. They need more. Saiwu with the other P250. He cuts down Dia at range, and they should be scared to fight him here. He's one of the best players in the world with this weapon. Nert's, though, not afraid, still fighting him with a USB of 2-on-3. Madden and Snappy trying to hold on to this round for ENCE. If they get the good start here, who knows what can happen. It's Spinks answering back. A third kill of the round now for him, as Madden is left on his own. Certainly possible. There was a chance to deny the plants as well. Apex though will close things out. A fast-paced pistol on their T side here on Mirage, their pick. And it's a great opening round. It will be Apex to close things out. There was a moment though Madden couldn't deny the plant and maybe stolen it away. But they're going to get past this second round force by, of course. As we'll see the scouts come out. An MP7 for Nert's. And Galil's, MAC-10s, and only one AK so far for Team Vitality. A very important one here. They know they have to convert this one. They need to start raising morale, get themselves in the zone. G2 ăla până să fie fuxi la ei. Când era încă Alexiv la G2. Pana mea, l-am bătut pe Face, nu înseamnă că... Adică nu are relevanță. Am bătut mulți jucători pe Face, dar nu e important asta. Chiar nu e important. And it's only the scout to defend. They were very cautious on the T side of Anubis Vitality, and it didn't really always work out for them the way they expected. So I do appreciate the fact that they come into this T side now with a lot more pace behind them. Băi, Iuliane, ai dat de 2 ori gifted mă sau ai dat o singură dată că s-a băgâit iar și atunci mi apar duble astea? They are getting ready to crunch the A bomb side once Cine again. câștigă Mirage? Yeah, they're just going for it. I like this though. I feel like if you have a slow start, especially in the grand final maybe, you have to take control of the game. You have to dictate how this is going to be playing out.
Well, there it is. Round over, ladies and gents, I'm afraid. Da, round over, dar în următoare tot un force vreau să fie. Să plece voturile, băi. Ce văd că se știe deja. Win the round or really make a dent. So 2-0 confirmed, but maybe not 3, because bear in mind they'll still have technically a force buy going into that third. So we'll see if they can hold on to everything here. Snappy, top of middle, Desert Eagle, and there'll be no further frags from what I can see because they're leaving through CT spawn. So there it is. Pretty simple procedure. What do you think, Henry? I mean, the desk confused about Pinocchio, but also not trusting in Vitality. Deci în copia gamo la major. I guess based on what Ba mulți rău de Tony zic că dacă îți permis să duci în Danemarca la un eveniment. Ba mulți rău de tot dacă duci în copia ga să moară așa. Să nu mai zic că e când e. De fapt e până în martie, nu? But not to my recollection. That's going to be a really rare achievement. I agree. There's something about it that I don't appreciate. I have this. I feel like we're discounting Vitality too quickly. Dar ne zic că nu stau acolo, în România. But at the same nu stăm acolo, că știu they are such a veteran team. They have so much experience. A fost mai scump Antoldu. O zici rău să moară Jana. Ați văzut că au calculat aia cât a lăsat în medie un Antolder în Cluj? Că ori pe persoană, fiecare om care a venit în Cluj pentru Antolder a cheltuit undeva la 1100 de euro. În medie. Sau 1200 de euro, ceva de genul. Fiecare persoană. S-a făcut un studiu de ăsta pe... nu știu câți oameni. Apex has got spammed through the wooden boards in the kitchen there. That's frustrating. 80 damage inflicted. Mă rog, și bilete și dai seama. Cazare, cheltuială și tot. 20 HP for him. And Snappy continuing the push here. Oh my god, what a shot. Atenție la această rundă de eco. Să nu ia acum la eco, că e gros. Mamă, și eu păcălit, fii atent că se duc spre aia și ăștia străina. Mamă, ce poziție bune au. Mamă, ce le faci străini. Cut him down, cross the bomb site. This Molotov is going to put Nerds out of this position. He's waiting inside it. Did you really want to run for it? I thought for a minute he was going to jump down, but a lot of chaos in the middle. And Apex, he finds the headshot. That's what he needed. They still don't know about what now they do. Madden in the corner. He picks up one kill. Got him locked in here, and he should be dead. Nice, let's go, Zaiwu. Get him warmed up early. 3 kills on Zaiwu. He had to carry whatever he could in that first map, and it still wasn't enough, but he did pretty well. I think Jason summed it up nicely. It was very hard for Zaiwu to find anything, especially the beginning. Dacă mai pui și stimulentele, da, nu, că așa au calculat aia pe acolo. He's doing well with the Galil early on here, in spite of some of the trickery coming out from ENCE. 3-0. That's the start. It's the start they needed, but they're up against the full buy. I think we've got a technical timeout here, so probably just a slight headset issue. So we will restart the round, no problem, no damage was inflicted. And indeed, 3-0, but it is the full buy now. Some Pius will have the AWP, and you know the kind of damage he can inflict with that particular weapon. Mirage and Orpus Paradise for sure. And a headset fell off, so it wasn't a technical issue. Someone's headset actually fell off the head somehow. Pure excitement. Yeah. Well, we've had that here as well. We've been kicking monitors around in here, so it does happen. Yeah, you have to give a little bit of leeway for that kind of thing, you know. Call it a tech issue if you want, but I think that means they're going to be good to resume the game rather quickly. Mamă, când am fost în 2018 la Major am dat 220 de euro pe 4 zile la premium. Am avut goodie bag și de-alea și ai dat 150 de euro pe 2 zile, care gen sunt joi și vineri, adică vezi sferturile cum ar veni. Da, pana mea, da, corect, da, bine, și Danemarca e mai scumpă și am mai și crescut prețul de atunci. Îmi guresc că o să fie pentru finală dacă te-au costat atât. Cred că dacă au fost 735 zile pentru sferturi, cred că pentru finală o să fie aproape dublu, nu? As they get a 3-0 start on their T side, their map pick and Mirage, and they need a lot more that came from. The first gun round will be very indicative as to which direction we're going in here. Cât s-a terminat? Că ce, au întors farul sau ce? Am văzut un pic la rapid, un pic foarte semn. An AWP for some Pius here, one defuse kit for Nerds. And bear in mind, a bit of a bonus situation. Am văzut la 2-0, parcă era la pauză, nu? A, 2-1, 3-1. But certainly enough to get the job done. Ladies and gentlemen, the action concludes here on Mirage. Let's get into it.
Well, it might be worth really pointing out, you mentioned Galil's, but there are actually two people on the CT side that don't have head armor. So the Galil might still be an interesting weapon if you fight either one of those two players. Smoke up in the middle, it's a classic on some pies. Yeah, just a timing shot, could not hit anything on the other side. Look at Magus, this is a lot of mid control in the beginning, a very different pace from what we saw on Anubis from the Vitality side. But they're losing the early fight. No, it's so bad, and again, he finds the shot onto Flames, leaving Magus and Spinks in a very awkward position. There we go. Mamă, ce a făcut Sampaiazul Marius? L-a băgat la balamuc. L-a băgat la balamuc, băi, frate, băi. Nu încarci așa și arăți seava tu. Când e tombola la clan, în septembrie extrag asta. Când mă întorc de la Iași, o să întorc. O să extrag pentru monitor și pentru cele 3 continues his dominant form. Great round, smiles all round. As we get to round number 5, Deagle for Flames, Galil for Apex, and things starting to get tougher now as we go towards the mid play. Ce înseamnă 740 de Danish corona de aia? Ce înseamnă? Raportat la lei sau euro? Ce înseamnă? 360 de euro sau cât? Parcă era la jumate. Nu știu. I did like the pace that was being set by 300 de lei? I hope they don't give up on it. I feel like you have to try and put the Cum ai dat? ENCE nice. Ai dat 735 de lei pentru sferturi, pentru 2 zile de sferturi și pentru finală dai, sau doar finala în sine, fără semifinală, nu știu. Pare... Ah, da, corect. Deci ce faci? Ții doar la sferturi și ții finala, nu ții la semi? Maybe a little ambitious on that third one, and does, as we see Maran do significant damage there towards Flames. That's 8 HP remaining. Bun force by Vitality, bravo vouă, băi. Will have to be a hell of a call because they don't have much to work with. Snappy's got full control of the Palace position. Cred că e 2-0 ENCE, băieți. Cred că nici că la clan după mis. And he's got it. Gets away with his life. Two players remain. Flames with the Deagle, Spinks with the AK-47. They could recover a rifle, but Madden's going to get this kill. No problem. Apparently not. Beautiful shot coming in from the Desert Eagle. There's a chance here. A slim one, but they can do this. A rifle recovered for Flames. One of the absolute masters of Mirage. How right you are. But how much Dacă luna a fost 55 de ori la finală, da mă, dar e altceva acolo. Nu e major. Bine, deși nu e major, dar dublu. Da. Good point, though. Just to check out everything, the spray through, though. Of course, it has to be Snappy with the last kill. It's a good attempt. I don't know what Vitality could have done. That's a deflating round because you feel like it's already lost at the beginning when you lose a couple of players to nerds in the middle. Well, I did say these gun rounds would set the tone and be indicative as to where we're going, and so far so good. ENCE have had two very, very clean rounds, courtesy of nerds this time. 490 de lei cu 735 de lei și încă vreo 480 de lei, deci... That's a big detail as well because the money vreo will be absolutely wrecked going forward. 1600 de lei așa, a? Nu mi se pare mult. Nu mi se pare mult, pana mea, având în rece inflație, nu mi se pare așa mult. Ce poți fi munițică, distracție plăcută, să-mi aduci mie un pin. You're fully banking on the two flashbangs on Apex to really shut this down. Cologne și Katowice cele mai prestigioase evenimente. Cologne pentru arena, Lanxess Arena este absolut criminală, iar Katowice este foarte faimos pentru atmosfera foarte frumoasă de pe Spodek Arena. Spodek nu e la fel de spectaculoasă ca Lanxess-ul din Köln, din Cologne, dar foarte tare atmosfera acolo, polonezii sunt foarte fanatici. Și gândiți-vă că polonezii au făcut evenimentul ăla în Katowice, care Katowice e un Ploiești, e gen Ploiești, e un oraș industrial, Katowice, n-ai ce să faci, n-ai ce să vezi acolo. Ploiești cred că e mai frumos, ca să faceți o comparație, ca mărime și ca tot. Și cumva uite ce eveniment fac acolo. Nu e Cluj, stai niște, Cluj e bomboană. Yeah, they've fallen flat once again. Bear in mind, they've just won the pistol and the follow-up conversion. Nu e Cluj, nu știu ce aveți de pe sus, Katowice am fost. E un oraș industrial, nu mai fabrici, nu mai de-asta, e dezastru. Once again, Galil, they yet to have a full buy-handers, really. Like, it's always a caveat. Concessions to be made each and every round. And aggressive, of course. It's going to be jumping down towards underpass here. And it's the opening kill. This guy refuses to give in. Bă, Sampaiaz, bă, dar cât e fai, bă, să moară Jana, bă. And it's the in-game lead that's been removed. Can he find a second? He knows there's a chance, waiting for the reload to come through. Molotov lands at his front door here. Can they get out safely and maintain the advantage? Time will tell.
think he got caught on something down in the Molotov, so it didn't actually go the whole distance. How is he still pushing? He's just so confident. He feels like he can win every fight right now. The spray is through, but that's the wrong player. There we go. The setup from Megas on that one, and Spinks knocking both of them out. That's what they needed badly. Maybe a little bit overconfident there. They even did well to survive with the opening frag. Why they kept pushing, I couldn't tell you. Mamă, ce timing bun. Only got the MP7, but ce timing bun, ce timing bun. Am murit I don't think he has any idea. Nice shot from ZywOo. That will secure it. Let's go, Vitality. A very convincing opening frag. They actually give it up. And we're into the 4-on-2. Job not quite done yet, but it's looking very promising here for Vitality to post their first gun round. Yeah, I think D-Hub was thinking about making the jump over, he failed it and sort of gave up on the round, it looked like, which is a little bit funny. Still. Păi da, mă, nițuică, de-aia zic că nu sunt scumpe. Eu am fost la Major la Fitch-ul la făcut de Fitch în Londra, în 2018 și atunci am dat 220 de lire. Da, 220 de lire pe aceleași locuri jos, în centru cum ar veni. Și tu ai dat acum 300 de euro, care e foarte aproape în condiții de inflație și de primul Major de CS2 și așa. Mie mi se pare fair price, nu știu. A bomb side on Anubis and just took down Pentru the whole danezi, defense. cred că e super decent, având în vedere ce nivele acolo de trai. Spinks to save the day after Apex was picked off early. He bides his time, he's patient in that underpass position, detects him on the other side of the smoke, gets the double kill and recovers the AWP as well. So ZywOo now can come online as we go 4-3. Vitality take the lead once more. Round number 8 is ahead of us. But plenty of money, and we've got a saved AK-47 for Nerds as well. The best player of the tournament so far. So will we see a tactical timeout here? Unde ai fost în Katowice? Să uite-te la mine pe vlog, să vezi ce e pe acolo, că am filmat. Lovely work there from Spinks. Good flashbang deployed as well. ZywOo confirming the round. Snappy racking his brains, trying to work out what the next step is going to be here. It looks to be an A execution from Vitality. Probabil e în creștere și așa, că am văzut ce scheză e pe chat acolo, dar credeți-mă, nu e... Nu e vreun Polish Chicago, cum zic băieții, e un pic overrated acest statement. He's going to call it in. He's on the radio right now saying this bomb site's about to fall unless I can get some backup. Madden's still in front and Nerds is there. They have a chance. A Molotov would devastate this position for Madden, but the counter flashes are in and Vitality, they're slowed down. Yeah, they're waiting for that first pick. They know Madden's got to be here somewhere. Magis will pre-fire the position. Surely he overlooks it. Could it be the double kill? Flames will pick up the pieces here and keeps them in the round. Equal for now, but Snappy is so low in towards CT spawn. That should be the plant going down. Very exposed. Imagine a wide swing. I know there was a teammate covering him, but still, it could have been a real nightmare. 4 versus 4. Vitality, they must win this round. They have to reassert themselves in this grand final, otherwise ENCE could take over the whole game once again. And Snappy, low on health, has been given the AWP from Sunfires. A little bit of a shadow showing and a little bit of pre-fire coming up on Spinks. It's a wide swing, and it's not quite good enough. Spinks is cleaning up this round in style. Diha and Nerds, I think they've run out of time to even try to go for this one. Nerds going to be falling back through the connector, and they will try and hunt him down. Double peeking him. Really brilliant job. Yeah, nice round there from Vitality. Calling those set pieces from the get-go, a nice little pouncing towards the A bomb site, a contact play from the Palace. As you mentioned, Snappy wasn't ready for it whatsoever. Call of his nades out, taking down the 8 points of health to juggle around the weaponry, give him the AWP, and he just couldn't hold on. Even with Vegas overlooking the bomb site, giving away that initial frag, they managed to recover, smoke off the key choke points, bomb planted, and there wasn't really a look in there for ENCE. Round number 9, it's been quite a fast-paced game so far, getting to the mid-stages here of the first half, and it's a decision to be made for ENCE. Do you want to buy up with a couple of players with very low money indeed, and Spinks finally showing us some of that world-class form we know he has inside him. Yeah, we needed it on Anubis, but better late than never. Good to see him start to really show up in the grand final. Him, ZywOo again, also really getting there. They're doing some work together at the moment. So, it's going to be a Sunpious glass cannon, and that means he's purchased the AWP with no Kevlar, means he's very vulnerable to grenades, and if he gets shot at all, he'll have aim punch, it'll make it very difficult to operate with, but a Mirage, it's certainly viable to give this a go, and a player of his caliber, I'm sure he can make it work. Narrowly misses out on the kill through the smoke. Madden, nice movement. While flashed to confirm the short jump, and he knows he has to work a little bit harder here while they're on the back foot. It's Snappy with the MP9, so trying to find that opening frag if possible. Full mid control, garnered though for Team Vitality. They work their way towards connector, Molotov towards the window, but a front stance from Madden. He's going to be playing towards short here. He wants to find that initial kill and see if he can find them as they walk around the corner here. He is very committed, to say the least.
This double setup at the catwalk's hard to deal with. The jump past Cyber with no rifle in his hand is going to go down. 2 versus 3 at this corner catwalk. And now they run right into the Spanish AWP at the back of the bomb site. Brings down Magisk and the bomb is dropped. Did he notice that Spinx has gone by? I'm not sure if Senpai has realized. This could be a real nightmare. If he keeps going, Spinx, he might have the kill. And DR's just hiding at the edge of the smoke in the middle. Well, it's on a nice edge now. Great flank from Nerds. Lots of information garnered here. And we'll see whether he can actually convert to a frag towards Apex, who's aware of the potential of Dha. Great shot here. Back to a 2-on-2. And bear in mind, it's the MP9 that has the flank, so Senpai is now isolated in the B bomb site. One more step, Spinx. You've almost got the kill. You've almost got the opening, but they might have waited too long. Ooh, he throws down the rifle. That's going to give the game away. And now he saw Spinx, so he can pull it in. Good. Oh, you're right. He ran out, but he could call it into his teammate. At least the communication is going to be there. Some highs, he might have been dead. Otherwise, 20 seconds on the clock, Henry. They're starting to get close in this 2-on-2. He's just waiting for the plan. He's going to try and deny. Oh, great awareness from Senpai. He probably goes down here. We're down to a 1 versus 1. There is time to plan. Spinx has no idea what the final player is. Ce bine a jucat Nerds, cât de repede s-a rotit, bă. It was a difficult buy. What a relocation from Nerds. Nu e, dar Husarca pe aia nu se mai ține, mă, au anunțat pe Twitter acum o lună că nu se mai ține aia și cu o amână de Husarca pe aia. Doar că n-au scos-o băieții de pe HLTV, dar Husarca pe aia, dacă intrați la ei pe Twitter, i-a anunțat, a dat și Pașa retweet. E amânată de o lună, cred. E de foarte mult timp anulată. Da, da, păi pana mea nu s-a lansat jocul, e greu să-ți dai seama. It did cost ENCE almost everything. Oh, absolutely. It wasn't a clean round by any stretch of the imagination. They are going to be feeling the financial burn going forward. A couple of SMGs here for Madden and Snappy. E bine Vitality până acum ce au luat pe Tero, sincer, e fair. M4 for Nerds. Fair point. They need the coach right now. Like, what's the play? Do you try and go for another Proiectul Electric Academia, bă, pare un proiect bun. Să vedem cum se descurcă aceia jucătorii români, că de obicei tinerii români sunt... Eu nu prea am avut experiențe plăcute așa cu jucătorii. Adică sunt dezamăgit un pic de tinerele talente din România. Nu știu, mi se pare că le ia prea mult să realizeze ce oportunitate au așa în viață. Mai ales ăștia care sunt mai talentați, da? Cine știe, vom vedea. Banii pentru pro la fată, salutos bestia, pop dog, să rămână. As Flames gets absolutely eviscerated top of middle. Just a shadow showing of him. Flames nu cred că se mai dau pinuri la Major. Nu cred că se mai dau pinuri la Major, să știi, Înțuică. He's so confident. Every shot he takes, he just seems to know it's a confirmed frag. Perfectly timed. În jur de 400 de euro pentru toate zilele. Pe cum mă, Ioane, Cermințică că ar fi 7 milioane pe primele 2 zile, cu 5 milioane la finală și cu încă 4 milioane și ceva la semifinală. Deci ar fi 16-17 milioane, adică mai puțin decât ai zis tu. Cred că te-au păcălit de aia, că ai luat pachet să mor. Magisk walking into the shot. Snappy, he's close enough. Might be a little bit of an advantage. Ah, da, mai sunt doi, never mind. Nerd showing up. He's everywhere in the middle and now over at the B bomb site. 2 versus 3, and he just has to stay alive here. Doesn't have to be too active. They're hunting him though. He's inside of the smoke. How is he just dodging all of this? Finally, Cyber in the connection, and it makes it a 2 versus 2. How much time did Nerds buy? Is it enough for the rest of them to get there? Madden's right on the other side of the smoke. And Sunpies is in the marker, just waiting for it. Madden, one more step forward. Yeah, just has to turn around, but it's Cyber instead. His spidey senses tingling. He somehow realized 3rd kill of the round for him. And Sunpies in trouble now. Just a 1 versus 2. He knows where one of them is. Might even guess the other one, but how do you do it? The timing is so good. What a victory for Vitality. My God, did they need it. They absolutely did. A back and forth round there came right da, mă, down cred to că the minutiae. mai multe prețuri sau ați luat bilete, tipuri de bilete diferite, vă prețuri diferite aici. Cred că ați luat tipuri de bilete, nu știu, poate ați luat sending sau nu știu, abar n-am. Cine știe. This was a vital kill as well. Snappy was in a prime position to take that kill, but couldn't quite connect. It's dropped. Same story there for Madden as well. And we will see presumably the full eco coming up next, because there's not really much to speak of. Bottom of the barrel loss bonus, $1,400 here on the inside. And they will be forcing at least for now. I guess you have to, because if you take the full eco, you only get $1,900 next anyway. You wouldn't be able to buy, so da, nu știu, până mea, apar n-am. Nu m-am interesat de biletele la Major, nu. Mai ales că sunt negocieri cu PGL-ul să cumpăr drepturile pe următoarele 2 Major-uri. And you would assume some aggression will be coming forward here from the CT side.
That last round was a really pivotal one. I think the fact that it throws ENCE into this weird economic state Bro, cum de nu ți-ai luat Zoe cu 2W? Păi sunt super mulțumit de Superlight, de ce să-mi iau? De ce să-mi schimb forma unui mouse? Am obișnuit cu forma asta, mă joc deja de 4 ani cu ea. I'm happy. Negociare că să plătești pe ele. Păi da, și la ultimul major am plătit. La evenimentele astea făcute de SL și Face It nu plătesc, dar la alea, la major-uri am plătit. Adică mă, la major-ul trecut am plătit. Is trying smoke up on top. Good headshot from Sunfires. Trying one with the 5-7. He's got plenty of bullets left. They do get one in return. The grenade won't take him down. Oh my god, it's close. Flames. Dar acum o să fie mai mult. Otherwise, the burst could have maybe taken him down. O să fie mai mult acum. Dar e primul major, frate, trebuie să-l vedem, nu? Ei au înconjurat aici. Am up control full. Nici nu scăpat în under. Mă. I think he's making the right play. He's leaving them boxed in. He knows that if he dies, especially with 45 seconds left, they can still the B round is open. Right now, da, mă, mai au două molotove, ar putea să-i și niște smoke-uri, ar putea să-i izoleze cumva și smoke-uri pe dreapta sau chestia asta, dar dacă merg contact. Mama, a verificat de șal. Trying to catch him off guard using the utility. The MP9 surely taken down, but they're finding kills here. The force fight is actually working out for ENCE. Flames fighting tooth and nail here from the Tetris box, but there's just no time, and it will be success for ENCE in a desperate scenario. The force fight with the pistols, the MP9s, they make things chaotic towards that A ramp, and Vitality unravel at the seams here. Round 12, and they're the ones now on the back foot with no resources to speak of. Pentru românii care intrau pe chat la ultimul major, mi-am scos banii doar pentru că a ajuns Mihai în final, altfel nu ar fi fost. Dar nu contează, e irelevant ăsta, bun. Mi-am luat drepturile, nu știam că o să ajungă Mihai în finală. Dar am luat că era ultimul major din istorie și m-am uitat niciodată la vreun major cu drepturi. Și să văd camere și tot cum mă uit aici la asta, știi? De asta am luat, dar faptul că a ajuns și Mihai în final a fost ceva de neconceput, îți dai seama. Nu s-a așteptat nimeni. They'd already done the hard work of winning the 10th round. That last one was supposed to be the De ce să fiu curios cum e EK2W ăla? Este un EK2 cum am mai avut EK2 acum 7 ani? Wireless. Nu, sunt curios că știu mouse-ul. Mi-a plăcut forma, în continuare mi se pare o formă nice, dar n-am vreun motiv, adică dacă nu o să fie ceva ce chiar o să mă spargă pe mine și o să mi se pară mie vreo formă revoluționară, poate să mă gândesc să schimb Superlight sau să testez altceva, dar până acum ce am pus mâna nu m-a impresionat astfel încât să merite schimbarea. Plus că important e să fii cât mai constant cu un mouse, nu să te schimbi. Că pe Imus îl formez destul de greu, mai ales eu care nu mă mai joc atât de des counter. Dacă mi-au acum un mouse nou și nici nu mă joc să facă counter, o să super naie. Oh, ce fresh. Yeah, trying to see if he makes his way around. He knows someone is there, creeping in. There's the shot. He needs a second. Apex, he's certainly hunting for it. Oh, he's spotted the barrel. There we go. Maybe a chance. Snappy's looking for it. Apex, yeah, he's dancing. This is brilliant. He's done all the work that he possibly needs to, and Snappy's already pulling away. What a brilliant round from Apex. He won due to pure skill alone, just knowing the game, understanding his position and playing every card perfectly. Yeah, leading from the front. Vorbim cu mine înainte să știe că va fi finală. Mamă, era bine și de mult dacă știam. Clutches out the round. Bit of a must win if you ask me as well. I don't think they get much done if that round doesn't go in their favor after losing the first kill as well. Intel 3-0 am avut și 3-0. Microsoft Intel 3.0. Tare rău pe 1-6. Au știut până s-am 2 click în el. S-a dat dublu click, s-a lăsat așa de la... Oricum putea să-i tragă zivul și lui al treilea. Și runda le ia 2 la 4 digăle. Am jucat 10 ani cu Intelip. Cred că ai avut mai mulți, nu cred că ai avut un singur mouse care s-a ținut atât. Eu m-am jucat, mă rog, mă jucam... Na, la echipe ca lumea la 1-6 m-am jucat. Eram top 4 cu... MBK/Next Please. Constant în România, dar nu m-a ținut atâta mouse-ul, nu știu. Se pare scump pe drepturile? Ana mea.
core of the team and how well they Și work generează together. niște bani, adică ENCE with 5 dai seama. rounds. It's not ce să so spunea de bad ce nu that e they're just BO5, getting că wiped așa out s-au here, gândit să fie but, concursul ăsta, I mean, Gamers8. again, Bă, some of the sincer, la rounds cât de they've mult won au durat have been meciurile very, aici, very un questionable. BO5 This could have been e o voice probably Poate dacă already se face 9 on Vitality's mără side 12 la if they win CS2 o just să one fie mai multe more best of crucial 5. round. Nuts moving up and the timing again. La mără 12 best of 5 e super viabil, dar la best of 3 e foarte lung. La mără 15, pardon. Chiar nu dar aruncă Vitality. Chiar nu dar aruncă Vitality aici. So much success. It's the B play that does nothing for Vitality, not running the default, not feeling the map out. They don't even really ascertain what they're up against there. 1000 de lei pe un mouse, super exagerat. Pe ce mouse costă 1000 de lei? Majoritatea mouse-urilor sunt între 600 și 800 de lei așa. Dacă vă luați vreun ediție de-asta limitată, Signature Edition, ceva, dar are... N-am testat V3 ăla e Superlight. Carbon. N-am testat. N-am văzut la nimeni momentan. Gen la cineva la care să am acces să... Da. Poate acum la SF să vedem că ce mai au băieții pe acolo. Poate reuși să mai testez vreun mouse, na. Nu prea mă cunosc jucătorii, dar văd așa. Mă duc pe anturaj. Dacă îmi dă badge de la de oficial, mă duc pe anturaj acolo, zic că sunt admin. Guys, let me check your PC și pun mâna pe mouse. Waiting to deploy the second smoke towards the connector here. 4 of the Vitality members encroaching up. Păi nu, la 7 milioane mă refer că ia mouse și de top la orice brand ăsta care există pe piață, gen topul e undeva la banii aia. La brandul ăsta de top de gaming mă refer. Nu-ți trebuie neapărat mouse-ul ăla, lumea asta nu înțelege că nu trebuie să ai cel mai scump mouse sau... Mihai juca bine la Gamer gen cu G305 care costă 180 de lei. Hai mă băieții cu 96! Să vedem și un nuke! Oh. We've got the FAMAS here for nerds. The last line of defense as the bomb is planted. He finds Spinks. Maybe there's a chance, but not going to happen. And it's another force by victory here found on Mirage. 1000 de hertz. And we'll see 4 players survive a Vitality. Snappy can't believe it. Nu știu dacă ajută cu ceva 1000 de hertz. Nu știu dacă ajută cu ceva, adică 1000 mi se pare suficient, dar acum poate vor ajuta, bara. Magistrea 30 ADR, 28 după rând asta. E prea greu de 35, posibil zi baterie de aia ușoară, dar e și 180 de lei, ce vrei, ești de bun. Tehnologie mai veche, n-ai. Mouse de buget, e prea greu. Mai pune 4 milioane și mai la 60 de grame, nu? Repet, există multe versiuni de buget sau ceva, acum cu senzor bun și așa. Nu, mare parte, nu de la mouse, când trageți voi bine, vă garantez 100%. Că dacă vă fac demo review, fight-urile pe care le pierdeți nu le pierdeți din cauza mouse-ului, le pierdeți din cauza poziționării sau din cauza modului în care v-ați luat fight-ul, că n-aveați avantaj, că v-a făcut la pic și voi ați stat pe loc sau că... Sau ați luat flash, sau a stat în mijloc hărții, sau v-a surprins adversarul, sau... Un mouse bun te-ai să câștigi 50-50-urile, dar... Trebuie să și știi care e un duel 50-50. Poți să fii obiectiv cu tine. Da, nu cred că se poate pierde rundul ăsta. N-au smoke, n-au dev. Nu, cred că au ce să facă. Chit că îi trage nerful ăsta. Bine! G502 nu e mouse de... Mie nu mi se pare mouse de counter. Știi că G502 e cel mai cumpărat mouse din istorie? Gen mouse din istorie, nici măcar de gaming. Mouse din istorie, mi se pare incredibil. Mie mi se pare mouse bun de MOBA, dar mie nu mi-a plăcut niciodată. E un mouse bun, e rezistent. Am văzut diferență mare când am trecut la wireless. Da, bă, orice periferie, orice mouse are formă, adică a ajuns să aibă o formă ergonomică sau ceva. Singurele chestii care nu prea am fost de acord în general la mouse sunt cei care au cauciuc pe lateral, că pe ăla, oricât de durabil ar fi, la un moment dat se duce, știi, față de un plastic care maxim se decolorează, știi, e greu să se topească plasticul sau așa, dar... Na. Încredeți-mă, dacă vreți să fiți jucător pro,
în România și după mai departe, na, și în general, nu vă trebuie, gen mai mult puteți să vă fiți pro și cu 144 de Hz și cu un PC de gaming entry level și cu un mouse de 150-200 de lei luat SH poate, adică nu vă gândiți că trebuie să aveți 1000 de FPS-uri, cel mai bun mouse, cel mai top monitor sau dacă n-ai 360 de la Zoe și ai 240 și din altă parte, nu știu ce, n-are nicio treabă, astea doar figuri, ești nebun. Adică te ajută, clar, în timp te ajută sau dacă vrei să fii sus rău de tot, dar asta ți le iei dacă ești suficient de bun. Că majoritatea jucătorilor din România, printre care și eu, mai câștigi un concurs, mai e un ceva mai bun, știi, care să te ajute, dar nu e doar despre asta. Deci poți evolua indiferent de chestii. De ce spui că G502 e mouse bun? Dar are o formă ciudată pentru Counter, mă. E greu, nu e. N-am testat Basilis V3. Sau e ăla care are numere pe stânga, ferească Dumnezeu. Apare Superlight, nu așa se vorbește, da, care apărea un V2, care au văzut băieții la Simple, pe undeva, pe, nu știu, au făcut o poză și avea o cutie de aia, cică. Da, trebuie să fii top level să contezi diferențele astea și nici așa ești nebun, adică... Uite, zic la mine, frate, care e de bine de rău, pana mea, mă joc la 4000, mă joc la competiție așa că nu mai pot, adică îmi dau seama, gen... Am pe ăsta de la Zoe, da, e clar mai bun ca orice alt 360 de Hz, că e cel mai rapid dintre toate, are 0,5 ms-uri, are și diacul ăsta care te ajută la claritate. Nu mi se pare că m-a făcut monitorul ăsta să joc cumva mult mai bine sau așa, poate m-a mai ajutat la vreun flick, așa, la vreun frag, dar diferența față de orice alt 360 de Hz e... Crede-mă, fight-urile pe care le-am pierdut nu le pierd din cauza monitorului, le pierd din cauza deciziilor, le pierd din cauza poziționării, le pierd din cauza strafe-ului, free strafe-ului, counter strafe-ului pe care nu-l fac cum trebuie poate sau... Că fac pariu că 85% din jucătorii care mă omoară, dacă nu 95% din jucătorii care mă omoară, au direct 240 de Hz și îmi strâmbă ținta de multe ori. Alții poate nici n-au Hz. Deci n-are legătură. Sunt mult mai multe chestii în joc decât în afara jocului, dar te ajută și echipamentul cât mai bun. Ce amuzante, Adams. Ia, stai că mai e pe al doilea calculator. Da, jucători contează, stația jucători care au făcut performanță, uite, e băiatul la Shadow de se juca la un moment dat sniper de ajunsese să joace la echipele din România și avea Sampadre, lol. Chiar marfă tu ești nebun. Las că vi l-arăt și vouă. Shadow-ul chema, gen băiatul se juca aici pe laptop 100 de FPS-uri și a strâns bani și a luat un calculator și de astea, adică n-are treabă. Marfă poza, degeaba ziceți, marfă. O caterincă bună. San Padre. Nu la tine mă refer, mă, Shadow Gaming. Era un băiat Shadow, îl chema, un jucător de Counter. A jucat și pe la... Are și profil pe hârtă, Shadow. Dacă vi-l arăt. Ce se întâmplă, mă? Băiatul ăsta, Adrian Shadow Belciug, cred, a? A, nu, ăsta e din PGL Staff, scuze. Băiatul ăsta. Cred că era. Dar n-a ajuns să joace pe HLTV sau? Ba da, mă, că a jucat la un rel. Cum naiba? Cum naiba n-are profil pe HLTV? Nu știu de ce n-apare, mi s-a părut că a jucat la rel pe HLTV, dar cumva... A, uite. Nu știu de ce n-apărea, uite, vezi? Păi, băiatul ăsta și ca pe laptop 100 FPS-uri până a ajuns el să mai joace pe la echipă pe la alta și la PC, deci? Yeah, I just feel like Vitality just look a little bit off. Even though, yeah, they won the half here, they really had to work for it. They're scraping the bottom of the barrel there, winning force buy after force buy. Kind of similar story for vreau să vă mai ENCE spun o as well. chestie. Eu în general evit să fac hate anumitor periferice sau anumitor branduri sau ceva. Dacă vedeți că vă evit o întrebare, nu mai spamați, că le văd pe toate, vă promit. Dar nu vreau să vorbesc aiurea despre anumite branduri, că nu-mi place mie, ești de bun să fac rău unor oameni sau na, că fiecare brand încearcă să-și vândă produs sau ceva. Unele sunt rele, dacă m-au zis că nu zic o chestie despre un produs sau ceva, ar trebui să vă întrebați de ce nu zic chestia asta. Că a zis că dacă e ceva bun, indiferent că am sau nu am parteneriat, vorbesc despre bine despre un produs. Dar dacă e un produs jale, evit să vă citesc întrebarea, că na,
Nu e frumos. Dar mulți chiar insistați, ești nebun la cap să mor cu niște chestii, dar nu e baza pe hate canalul ăsta. Bate FCSB? Sper să-i bată Poliaș, da, cred că o să bate FCSB. Sper să dea Darius Solaru 3 goluri și să piardă FCSB 4-3. Hai mă să bată și FCSB azi, că i-a lăudat meme pe Dinamo. Hai fie. Sunt multe produse în zona asta de gaming care sunt doar marketate cum trebuie, dar real vorbind, și multe branduri care au senzori falși, deși pe specificații spun alt senzor, sunt multe chestii. Monitoare cu fake hertz, multe chestii, dar dacă vă faceți un pic temele, indiferent că mă întrebați pe mine sau căutați review-uri, o să găsiți și o să ajungeți să vă luați ce trebuie. Dar trebuie să faceți un pic de research. Because everyone said in the, after Rostermania, I got to interview pretty much every player at Blast about Rostermania, and everyone said, yeah, the kind of blockbuster move is Cloud9. On paper, this is the best team in the world. Vă garantez că dacă vă faceți un pic de research, o să vă ajute mult. Gabițu, Alexandru, Andrei Scântei, mersi frumos, Zente, Radu, David, mersi mult de tot, băieți, vă pup. Bine ați venit. Ba nu, technical break nu sunt vârșeală, că e destul de nașpa pentru technical break, pentru toată lumea. Adică gândiți-vă că băieții din producție nu fac nimic, adică stau degeaba, jucătorii gen n-au voie să vorbească unii cu alții, gen practic pierd timpul. E gen technical break-ul e cel mai nervat pentru toată lumea, dar chiar se întâmplă ceva, adică nu. Nu. Crede-mă, nu ajută pe nimeni. Bă, ăla de telener de la 360 de Hz ăla, dacă ar trebui acum să-mi fac un setup și gen aș avea bani limitați, el ar fi primul lucru pe care mi l-aș lua. Gen, și n-am niciun fel de parteneriat cu Aliener, nu mi-au dat niciodată vreun leu, nici măcar singurul lucru pe care l-am primit de la a fost monitorul ăla în teste, se fac review și atât, mi-au zis să zic ceva bun sau rău despre el sau ceva. Am auzit și că s-a mai ars panel-uri sau alte chestii despre el, eu n-am pățit personal și am recomandat la multă lume monitorul, n-am auzit să se plângă lumea de el. Poate ar fi și patch-uri mai proaste de monitoare, cine știe ce s-a mai întâmplat sau cea, dar mie mi se pare raport calitate-preț la tank, ești nebun. IPS 360 de Hz, mai mult decât suficient. Dar ca performanță, după cum am spus și în ultimul review ăsta, Zoe e cel mai bun, dar e și dublu la preț, deci, na. Ce poți să faci? Ai bani? Ce să ții? N-ai bani? N-ai nevoie. Salut bro, vă rog frumos din sufletul, pot ramai la ora 0 pentru ziua mea, dacă nu pot, nu are rost. Bine, Nobox, spuneți în chat că rămânem bine? Spuneți că rămânem în Nobox, scrieți acolo în chat. Oricum durează harta asta o oră, deci cum mici la clan. Eu am de la 10 bastoane 240, pana mea și el ar trebui să fie bun, adică, na. Mai verificați la monitoare că sunt probleme de alea cu herți, să vă verificați herții și în joc, că sunt unele care au herți doar în desktop. Dar mă rog, sper că nu mai e cazul în 2023, dar în perioada în care mă jucam erau multe branduri care aveau herți doar în desktop și mă enerva rău chestia aia și eram foarte vocal. Dar în ultimul timp n-am mai simțit neapărat chestia asta. Dar în continuare nu mi se par monitoare, unele dintre ele. I wasn't even sure they were going to do that at the start of it, but now I'm even more sure that Vitality will find a way to find a third map. I really want them to. So I'm on the Vitality. I think at least they can get us onto the third one. I'm very interested to see how they're going to be playing this pistol round. Though for Vitality, it was a very trofeu are 15 kg trofeu, să știi. Elemis cam cochi dacă mă întreb părere. Nu, mi se pare un băiat. Ok, nu știu, nu. Nu știu cum ți-ai putea da seama că e cochi doar din, nu știu, nu mi s-a părut. Poate se pare ție, abar nu. Da, nu știu, mi se pare în general că jucătorii români, așa, cei care au avut potențial, tot timpul au existat de-astea cu domne, herți, input, lag-ul, nu mi se mișcă nu știu cum, nu mi se mișcă nu știu ce, când astea că se mișcă mai bine sau mai prost e, nu știu, 5% din joc. Da, e slabă echipa rău de tot și nici nu cred că bagă suficient de mulți bani încât să aibă organizație de tier 1, că nu cred că are el de ce să facă chestia asta. E slabă echipa Legend, mai bine cred că a fost undeva la 40 mondial maxim.
Echipa lui Case. Te pun, Mădăline, mersi frumos de donație, dar e slabă echipa. Gen, nu știu dacă au trecut vreodată top 40 Case eSports. Uite și tu, 2023 au fost 132 și înainte parcă au mai fost. Fortim, nu, uite, picul Fortim 51, n-au trecut niciodată de 51. Și aici mai aveau pe stil, pe... Nu e, da, pana mea. E bine că îi ține și ca așa, dar... Nu cred că mai dă la fel de mulți bani, cred că i s-a luat sau nu mai are chef, nu știu care e faza. Că la Case n-a fost vreo investiție asta să vrea să scoată bani, a fost pur și simplu din pasiune că și ca el Counter. Parere monitor și 360 Z. Bă, MSI, din câte știu eu, MSI cu Acer, cu Aorus și cu Alienware s-ar putea, cred că toate au același panel de la Nvidia, sper să nu greșesc. Asus, nu cred că s-ar putea fără Acer. Știu că Aorus, Asus, Alienware, ar putea și MSI, să aibă același panel de la Nvidia 360. În principiu majoritatea au aceleași tehnologie, am văzut și LG-ul la fel, are tot tehnologia asta de 360 de Hz. Astea pe care se joacă aici la concurs, pe Ultra Gear-urile astea de au apărut pe întâi anul ăsta au apărut. Am văzut tot panelul ăla de la Nvidia, deci, na. Nu știu, n-am testat. Posibil să aibă același panel, habar n-am. Și Samsung nu cred că au 360 de Hz. I'm ready. And good luck. Tell me what you see. Describe to me what you see right here. They're going out of spawn. Okay, we're on to Bă, Marius, nu e vorba de hate sau ceva, e vorba că nu-mi place mie să vorbesc rău, adică despre branduri sau despre produsuri în general. Asta nu înseamnă că o să accept vreodată să promovez o chestie nașpa. Pentru că dacă te uiți în spate, sunt 6 ani de zile în care de bine de rău am o parteneriate, mulțumesc Dumnezeu, vă mulțumesc și vouă. Că mereu m-a susținut în tot ceea ce am făcut, dar atâta timp cât nu cred în ceva, nu o să promovez niciodată chestia respectivă. Sau dacă un produs e... Na. Și vreau să când le cer la review, le zic clar, bă frate, eu vă testez produsul, dar dacă mi se pare că ceva nu e ok, eu să zic chestia asta. Adică nu există review 100% pozitiv, pentru că nu e review, e prezentare. Dacă fac un review, mă lăsați să fac review să-mi zic părerea sinceră despre el. De bine de rău n-am primit chestii nașpa, așa ce mă bucură. Ai avut oferte la păcănele? Am avut oferte la păcănele când nu se făceau păcănele pe YouTube. 2020 m-a căutat MaxBet. Nici nu a răspuns la mail. Și în perioada aia mâncați și grata. Se puteau cere bani periculoși, da, mă rog. Te lobby-urai pe clan, ia vezi, joacă lumea mult în această duminică seară. Bă frate, dacă nu v-ați jucat, eu zic să încercați o tombolă puternică în clan aici, mamă, 33 cu 17. Puteți să încercați o tombolă aici, chat. Luna trecută am dat tombolă un laptop, dar dacă v-ați jucat minim un match, luna asta am monitor de 360 de Hz de la Lenovo și 3 cuțite, pe lângă premiile astea din top 50. Deci sfatul meu ar fi să vă jucați, n-aveți nimic de pierdut, vi se pun punctele și la, uite, vezi cum am eu în liga asta, skill level 10 liga asta, vi se pun punctele și aici, bine, eu am 0 puncte că sunt prost rău de tot, am pierdut mai multe meciuri decât am câștigat luna asta. Luna asta mea e sunt mai multe luni luna asta, uite, un win, dar vi se pun punctele peste tot, adică n-aveți nimic de pierdut dacă vă faceți lobby aici și puteți să vă jucați și la premium. Uite, eu 5 vs 5 și eu 5 vs 5 premium, deci puteți să încercați să vă jucați, chiar n-aveți nimic de pierdut. Dacă aveți cont nou, încercați să nu vă jucați cu băieții din top 50 ca să nu, adică mai ales dacă sunteți smurf sau ceva, mă rog, dacă sunteți smurf oricum vă jucați cu ei, că încercați să-i ajutați să vă dea procent, că știu eu cum funcționează. Dar încercați să nu vă jucați cu băieții din top 50, că nu se supără nimeni dacă aveți puține meciuri și vă jucați voi între voi acolo și până vă strângeți meciurile alea. După ce vă strângeți meciurile, se lămurește lumea că ăla e nivelul vostru și că ăla e, nu se supără nimeni. De ce nu mai face casa dochista? A avut niște probleme. Opresc asta un pic până se rezolvă, da? A avut niște probleme de natură comportamentală. Odată și la cancel, că ai o chestie pe ăla când s-a îmbătat de ziua lui și s-a bătut cu niște băieți pe la Rio, parcă. Anul ăsta și fusese reprimit și acum iar l-au dat afară. Iar l-au dat afară băieții și atunci n-ai ce să faci. Da, a spus cuvântul cu N, parcă de ziua lui. Sau nu știu, a zis ceva despre ei și a și folosit cuvântul ăla și pe Rio a făcut scandal pe acolo când s-a îmbătat. Așa am auzit. Îmi pare ok, gen, e tare rău de tot, ești nebun
sadochist. Mi se pare genial ca și chester. Să mor. Gen, dacă aș prinde vreodată vreun contract ăsta talent rău de tot pe bani, gen l-aș chema sau să fac, nu neapărat, sau să prind gen un contract ăsta marfă rău pe bani la un eveniment ăsta, ca lumea, știi? Dar aș aduce să comenteze, măcar și eu meciul, ești nebun. E visul meu să fiu comentat de el, jur. Da, las, cine știe. Poate mai comenta și el un alta. Dacă l-au dat băieți afară de la evenimente, poate veni și el pe mai puțin. Dar problema e că e din Canada, ești nebun, că te costă o grămadă doar să-l aduci aici. Ce e cu poza lui ăla de pe locul 2 de la clan? E o poză cu o femeie cu un fund și ăsta are altă poză cu o femeie. Ce vrem, așa sunt băieții. Se pozează, pun doar femei la profil și anime. 2023 aici. Pare cel mai tare comentator. Sadochist și NRG marfă rău de tot. Sadochist, jocuri de cuvinte numărul 1 și NRG făcea doar oh, atât. Asta era combo-ul lor. Asta era combo-ul lor, ești nebun. Poza cu anime îți dai în boost? Logic. Să mă chem și pe mine dacă e așa, pe că drumul, nu, ce aia, mă, mi-aș dori mult să-l chem o dată la un eveniment. Dar mi-aș dori mult rău de tot. Dar cine știe, poate. Nu știu. Nu se știe niciodată. Mai stream SPZ pe 12 și când erai cu Zandy, acum e pe 3. Bravo lui dacă se joacă, ești de bun, ce ai, uite cât a crescut aici. Poate prinde chiar și top 1. Pana mea are un cuțit de $100 plus un Superlight plus $100 cash, adică per total ia vreo $360 jucându-se pe Faceit, care mă să joace normal la party aici, să dea create party aici și face party în clan. Bravo la băiat că se joacă, ești nebun. Bine, se și joacă destul de mult, cred. Are 154 de meciuri în 20 de zile, are vreo 7 meciuri pe zi. Care s-a vreo 6 ore. Ce e bine? Ai plecat? Distracție plăcută. Să ieși tu niște popcorn să bagi în geantă. Asta este, a început a doua hartă. Ce vreți, mă, chat? Parcă simt băieții ăștia că bate ENCE și e finala prea scurtă, cred. Sau nu știu, vedem. Da, deși... Pai, bine, ai grijă. Iei mașina, da? A, bine. O să iau să mă duc la femei. Bine, vezi cum mă duc la femei după. Bine. Mare parte. Am invitat toate femeile de chat să vină aici. Uite, Andia, Cristiana, uite, Vlăduța, băieții ăștia, uite, Mariana, uite, Răzvana, băieții de pe chat aici, bă, adică fetele, bineînțeles, Emanuela, uite. Am încredere în fetele din chat. Poseidonca aia, zic, Alexa Tătara, uite, toate fetele. Turca, eu uite pe Turca. Turcoaica, de fapt, da, și-a pus așa gen. Ce vrăjeala e, adevărat, ce vrăjeala e. Fai, bine, fa. Toți fetele aici. Spui femeile cu ciocan mai mare. Te poți să reacții prea de uitare de la OC? Am o părere. Mai faceți Speezy live? Nu. Ca Diana, mă. Murim. Bă, cea, dacă se termină 2-0, dă și tu mergi la clan, bine? Ca să nu fie un live așa scurt de 3 ore, mai ales că azi n-am stat și de la calculator, poate mă joc măcar o meci. Deci luna asta tombola de monitor de 360 o extragem când mă întorc de la Iași, da? Mă întorc când o extrag când mă întorc de la Iași. Chat, apropo, vedeți, dacă vreți să veniți la Iași, deci concursul începe pe 25 deschiderea oficială. Meciurile la Counter sunt de pe 26 până pe 3 septembrie, da? La Counter, dacă sau la celelalte competiții PUBG Mobile, Dota, FIFA și toate chestiile astea, n-aveți nevoie de... Cum îi zice... N-aveți nevoie de bilete să veniți să vă uitați la meciuri, da? Puteți veni să vă uitați pe spate, n-aveți nicio treabă, dar dacă vreți să veniți la concertele care sunt la acolo, că o să vină Lost Frequencies, Tom Model, Delia, Blue G Mafia, băieții de Lyric, Silent Strike, Connector, Johnny Romano, nu mai știu ce mai vine, The Motans, parcă, nu mai știu dacă venea și Carla's Dreams, mă rog, habar am, mulți artiști oricum. Dacă vreți să veniți acolo, trebuie să vă luați bilete, biletele sunt 220 de lei pe cele 3 zile, adică vineri, sâmbătă și duminică, adică 1, 2, 3. Dacă vreți să veniți și vă pot oferi o reducere de 20%, aveți un cod acolo, Jaxi20.
Și de la 220 de lei îl las cu 180 de lei. 180 de lei pentru 3 zile de concerte mi se pare super ok. Dar pe la competiție e gratuit totuși. Și finala, semifinala și toate meciurile. Adică toată săptămâna de sâmbătă până duminică veniți și vă uitați la competiții la Palace acolo. Gen cum e, stați așa un pic, cum e Palace așa. Cum e Palace aici. Stai să dau pe poza asta. Cum e... Aha, bună poză, ești nebună. Cum e poza asta aici, o să fie o scenă pe aici, una pe aici, pe undeva, una pe aici, una prin față pe acolo, una o să fie în polivalentă, dar în toate zonele astea aici o să fie scene. Nu știu exact cum se modifică, că deja se construiește, probabil dacă e ceva în Iași care poate să-mi trimit o poză pe undeva pe Instagram, pe alea, că am văzut că se construiește momentan în Iași. Când se anunță ultimul artist? Nu știu. Poți să arăți ce competiție FIFA e? Nu o să fie de FIFA, o să fie de eFootball, e un simulator. Când se anunță ultimul artist? Nu știu, frate. Chiar n-am mai întrebat nimic de Iași, că e lumea s-a dus acolo, construiește, nu... Eu am fost prins cu concursul ăsta 4 zile, nu știu pe ce planetă sunt. O să se anunțe, e un nume foarte mare, v-am zis, nu vă păcălesc nimic, chiar un nume foarte mare. O să vezi. Am început FCSB și nu mă uit la Barça, că văd că e egal momentan. O să dau la FCSB în a doua repriză, dar mai las aici la Barça poate. Bine, de fapt îmi scrieți voi dacă se dă gol la FCSB sau la Barcelona și modifică. Bine, ziceți-mi dacă dă gol Cadiz, că Barça, știți cu toții, a la Madrid. Încă se construiește mai multe scene. Da, sunt 5 scene, cam așa din ce știu. Sunt 5 scene, da. Știu că PUBG-ul se joacă Palace Iași. Știu că PUBG-ul se joacă în sala aia polivalentă, cum ar veni de acolo. Și una pe aici, cred că o să fie o scenă pe aici, mă gândesc una pe aici, una prin față, nu știu cum o să fie exact scene, dar o să fie scene la toate și o să fie și la eFootball, o să fie și la Counter scenă, o să fie și la Dota scenă, și la Mobile Legends. Cum e Jude, joacă bine Jude, da. Dar ce problemă ar fi? În Palace în prezent nu încap de diaspora și moldoveni. O frate, da, ce dale aveți și voi și clujenii să mor. Nu mai încap tot așa și clujenii. Nu mai încap, domne, de toți oamenii ăștia care au venit în alte orașe. Eu ce să zic, frate, în București, că nu mai încăpem de alți oameni. Lasă, frate, că încăpem cu toți oamenii, suntem toți oameni, indiferent de unde suntem. Crezi că moldovenii aia sau ăia care au venit de până Ucraina, de stau în ea și crezi că au venit de fericire și de ce marfă e... Mă rog, e marfă aia și nu mă înțelegeți greșit, dar credeți că au venit că acolo e mai aproape de ei și poate acolo se stabilească. Ați nebunit, ești de bun, că nu mai putem, ești de bun, și că se cacă în piață toți. Și pe Cluj și pe acolo. Oh, frate, că în București e așa de când lumea și pe munte, ești de bun, și s-a învățat toată lumea cu toată lumea, e mai multă răutate, e mai asta, dar ce vrei, ești de bun să faci? Asta este. Hai mă, că dacă tot avem pauză, care mai aveți hide pe canal, scrieți aici scrieți aici la zona de membri, să vă mai scot niște hide-uri. Cine are hide să scrie aici. Forța Dinamo la Madrid, deci de-al meu, te pop, Teddy. Forța Dinamo. Teddy Bear, te pop. Ala Madrid din Adamas, ce echipă mare, Dinamo Bastu, 2 meciuri la rând, back to back, o dai. Mariset, scriu și după să scrii pe cea, da, să scot moderatorul după, da? Evenimentul e ziua la Iași? Cred că mi-au viața, mă. Deci eu tocmai explic că e eveniment de pe 26 august până pe 3 septembrie și Cristian Paulescu mă întreabă, evenimentul e ziua la Iași? Bă, frate, ai înțeles ce am zis? 26 august, 27 august, 28 august, 29 august, 30 august, 1, 2, 3, are și 31 august, că nu știu. 26, 27 duminică, 28, 29, 30. Ce nu ne înțelegi? Așa. Ce nu ne înțelegi? Așa. Mai tași un pic. Ce mă enervează sistemul ăsta, de trebuie să dau moderator, să scot moderatorul ca să dau unhide la cineva, mi se pare penal rău de tot. Eu nu am hide, dar mi-ar plăcea. Bă, cine mai are hide și e live acum și are hide și are membru, să scrie aici. Dacă nu, să fie liniște pe vecie, hai. Cum îl cheamă pe băiatul ăsta? Marius Matei. Uite și lui băiatul ăsta, nu știu cum așa lui.
Hai bă, scrieți pe chat să vă scot moderatorul. Ai un advertisment? Da. În 2019. Vezi că e un club? Hai că e 0-0, ca de zici, nebun. Marius Matei. Hai mă, scrieți pe chat că v-am dat moderator. Te văd, mă, tarabană. Dar poți să vezi tu dacă ai hide. Scrii un mesaj și dai refresh la YouTube. Aha, m-au păcălit băieții. Vă dau hai dacă nu scrieți. Cum mă nu merge că ți-am dat moderator, bă, Marius, bă. Uite, cum, că nu merge, auzi. Hai că nu merge dacă e. Ce bug a fost, mă, oare, mă? S-a încărcat, s-a încărcat. Hai, ia. Ia, hai, scrie-i până. Scrie acum. Prima oară nu s-a luat, e gata. Gata, frate. 256 de moderatori, ați destul de mulți moderatori. Și voi ziceți că de ce nu dau moderator? Că am o grămadă de moderatori, ești nebună. Zine ceva de scena profesională, de ce se gol la femei. Bă, frate, noi avem echipă la ESF, avem echipă și de fete. Deci dacă vreți să ne uităm, eu v-am zis, eu sunt deschis să ne uităm și la fete la ESF, uite. O să avem aici, uite, Ana, Meli, sunt și puține echipe la fete, gen fetele o să joace grupa asta, joacă best of 3. Na, eu zic că se califică din grupă. Uite, fetele o să joace pe 28 la ora 1, după pe 28 la ora 3 jumate. Dar nu-mi dau seama, e best of 3 aici sau e best of 1? Că nu-mi dau seama. Parcă zicea Melissa că e best of 3. Joacă Melissa pe hârtăvă la 22-15. Te pup, Alex, mersi de membru, bine ai revenit. Spirit Fecu, Letterhook. Ah, uite, joacă la Letterhook astea, ha? Kezi, Jonana, Deyeth, Meli și Kitty. Versus, nu le știu pe fetele astea, n-am ce idee cine sunt. Ce e asta, semifinală? Zic că e interesant așa, se califică în Impact League asta dacă e. Care și asta e calificare de la Finals, care asta, mamă. Codul de reducere de la Iași merge pe Entertrix. Bă, da, asta nu știu exact, da, aveți aici. Mă rog, pe parcursul live-urilor astea nu m-au lăsat băieții să pun link-ul în descriere. Dar dacă vă uitați aici la ultimul live înainte de competițiile astea. Uite, pe Entertrix, da, aici merge biletul luat. Uite, bilete. 230 de lei era, uite. Și dacă bagi reducere, 184 de lei, vezi, de la 230. 20% reducere, deci, na. Băgați codul JAXI20 dacă vreți să veniți la concerte, dacă nu veniți gratuit la eveniment. Ne vedem acolo la competițiile astea. Fetele nu au pe hârtăvă rang de fete, nu, sunt puse cu băieții la grămadă. Imagiți la baie? Nu, pare că sunt toți aici, nu știu. Cum ar fi să lanseze CS2 fix pe sistemul final? Nu cred, nu. Bă, Val nu prea lansează, mă, de aniversări, chestii sau ceva. Le lansează și update-uri de comemorare, dar nu prea lansează chestii. Ce se întâmplă cu meci e pauză tehnică, bro, la pauza dintre hărți, adică nu te gândi, e ceva, o problemă, nu știu exact ce, nu se știe. Dacă găsiți ceva pe Twitter, îmi zice și mie. Rostă România la SF. La băieți, asta e echipa noastră și ei sunt în grupa A, deci asta e echipa noastră. La un XLO Sound Blitz BTN și echipa noastră este în grupa A. Da. Și astea sunt meciurile lor. O să joace pe 26, deci pe 26 la ora 10 sunt live, închid live-ul după și ne vedem cu Ungaria la 4, dar cred că intru cu un pic înainte, cu Ungaria la 4 și după care cu Mongolia, astea două să fie legate. Deci facem pe 26 să fac două live-uri. După pe 26 ne uităm iar
de la ora 3, de la ora 1 și de la ora 5 jumate, să vedem aici, suntem pe la 2, să vedem ce să facem, ori să facem live în continuare aici, până la meciul cu Argentina, ori închidem. Nu știu ce, vedem ce facem aici la ea și poate închidem și deschidem iar, nu știu, la următorul meci, că au pauză între ele meciurile astea odată. Și ideea e că nu știu ce setup am acolo, că na, nu cred că o să mă pot juca și așa de acolo, dar vedem, poate, nu știu, poate ne jucăm la troll, la clan, dacă am periferice la mine, vedem ce facem, că încă nu știu exact. Vreau să văd ce setup am, ce PC-uri am, că dacă e PC-ul slab și poți să fac doar watch party, nu cred că ne chinim să ne și jucăm, că pe single PC oricum se mișcă rău. Și după sunt fetele pe 28. Da, sincer nu știu dacă o să rezist 3 best of 3 ori back to back to back, dar vedem. Poate ne vedem. Încă e tehnică la aia, da. Dar nu zic ăștia mă nimic pe Twitter? O, mama. Imen nu joacă pentru că nu-l lasă Navi, băieți. Se antrenează pentru Pro League. Poți face review pentru echipele de la SF la MEN? Am mai făcut asta. Macedonia au echipă bună, rău de tot. Cehia au echipă bună, Belgia cât de cât. Germania au Big Academy, ăștia o să fie surprinzători. Ăștia sunt favoriți din punctul meu de vedere. Denmark, ăștia cu Astralis talentul lor. Și Suedia are echipă bună cu Giacchino, Plopski, ZTR, Adam B, Bob XXD, iar echipă bună. Ucraina iar printre favorite, Ticla ăștia la fel locul 40 parcă mondial, dacă nu mă înșel. Ungurii la fel, echipă top 50 și bun rău de tot. Polonezii nu sunt așa foc. Și Serbia o echipă bună, americanii jale. Și ăștia de neglija cam toți de aici. Poate Mongolia ăștia. Nu știu cât de buni sunt ăștia, că sunt mai mult ex-players, dar și ăștia destul de buni cei. Și restul sunt echipe de-astea, de-au venit în excursie. Dar astea aici, primele echipe, astea toate sunt bune aici, de bun, toate sunt pe acolo. Nu e niciuna mult mai bună ca cealaltă, adică poate să se bată oricine pe oricine. Au făcut rebuild, asta este talent, da, într-adevăr au mai pierdut niște jucători, dar tot o să joace bine aici, bun. Probabil ei clar rămân mai favoriți. Mă rog, noi suntem cu Ungaria care au echipă bună și cu Vietnam. Eu zic că putem să luăm locul 1 sau locul 2 aici, depinde de meciul cu Ungaria. Și la Germania, adică sunt 3 echipe aici care adică din punct de vedere doar cu Vietnam e match granted aici. Doar cu Vietnam e match granted, că și Argentina ăștia poate să joace, mai ales într-un best of 1, nu se știe niciodată. Ungurii stă acolo la același nivel cu noi. Mongolia au și niște jucători care au mai păcălit un tier 1 de la un eveniment, nu se știe de aici scheme, ce meta au acolo. Iar nemții cu Big Academy n-ai de unde să știi. Teoretic România ar trebui să-i bată și pe Mongolia și pe Germania și pe Argentina, dar sunt meciuri grele și cu astea 3, cu Ungaria derby rău de tot și cu Vietnam ar trebui să-i cocoșeze pe Vietnam ăștia, săraci inocenți, ești nebun. Nu joacă și Alex G la Belgia? Ba da. Mamă, chiar Alex G care e român, ești nebun, incredibil. Și reprezintă Belgia la ESF. Lol, am și uitat. Dar da. Oricum primul meci al României, v-am zis, e... Primul meci al României, v-am mai zis, e la ora 10 dimineața cu Germania. Meci tare direct de la ora 10 dimineața. Pe 26 august, 10 dimineața. Văd că se joacă astfel încât se termine... Sunt curios câte grade o să fie, că se joacă afară aici, mână, o să fie show. Dar ce se joacă în fiecare zi, este o săptămână pentru fiecare joc. Păi toate evenimente ține 9 zile, ai pe viață. Cum să se joace în cum să se joace, că în paralel toate jocurile și finalele o să fie în paralel. Fiecare pe scena ei. Părea tweet-ul lui Loba despre ce? Poți în clan să faci lobby unde premium nu merge, poți face lobby dar nu poate da join nimeni? Ba da mă, merge. Merge să faci join lobby de premium. Am făcut eu de premium și am mers, ești nebun. Ia încercați și ați să intrați în lobby-ul ăsta, vedeți, vă merge?
Sau nu va merge? A dat gol FCSB? Poate stai, poate n-am făcut ceva bine. Mamă, ce gol dai Lampard. Ia vedeți chat care aveți premium, vă merge să intrați? Uite, nici mie nu merge la mânătă. Nu merge? Bă, de ce nu mi-ai zis până acum aici de bun? Că eu tot vă ziceam că a mers o perioadă, dar gen înseamnă că au făcut ceva. Stai să raportez aici. Da, am scris not joinable, am văzut, am scris acum. Da, aveți dreptate, nu merge. O mai fi competiții România gen Rel sau JLF, da, vor fi. O mai fi și Axilic și cred că și Relul, poate la anul. Want to have a date of release, right? It's just like, don't stop teasing me. Like, it's all right. It's coming out September 24th. You know? It's October. So we October you guys 29th. don't even agree. Well, September is the open beta. Yeah, they're gonna open October it up the water. game is coming out. In October, the game's coming out. You heard it here first. Cool. October Put it 29th, in my the birthday. calendar. I mean, For more, tune in to Talk Encounter. Okay, shameless. You guys. Da, mă, n-au zis nimic. Ce? Da, gol Barça, nu pot să cred. Da, mă, ce 3 minute triste. 3 minute triste, ești nebun, dă gol și FCSB și Barça, incredibil. Messi e un club, hai că Messi e un club, ești nebun, vă chiniți cu Cadiz să moară Jana. Ce soartă. Noroc cu Gundogan asta, mamă, ce pasă da Gundogan și mecheră pasă. Release, right? It's just like, don't stop teasing me. Like, it's all right. It's coming out September 24th. It's October. So we October you guys 29th. don't even agree. Well, September is the open beta. Yeah, they're gonna open it up October the water. game is coming out. In Nu știu, mă, cred că trolează, mă, așa doar să discute de dragul de a discuta, nu cred. Băi, aveți, mă. Băi, groasă, mă, se întâmplă ceva aici, nebun. Not much of an update, but as of yet, there is no indication as to when this grand final will recommence. Both teams were just led off stage, so it's not looking promising. The delay is now heading towards the 30-minute mark. Bă, ce se întâmplă, mă, frate, mă? Met with Mr. Counter-Strike himself to talk about CS2, more 12 fiscal and much more. Gol Poliaș? Ce echipă mare Poliaș! Ia să vedem o centrare, o deviere și vine și ăsta și un fige. Marfă golul, marfă. Mai marfa lui Steaua, dar marfă golul ăsta. Mama, a dat power shot din prima, fără animație să mor. Marfă golul, ce ai? Chiar marfă golul, de ce să mint? Mai marfa lui Steaua, oricum, mai marfa lui ăsta, lui Popescu. Ah, a atins-o cu mănușa. Dinamo e pe ultimul loc. E pe locul 7, Dinamo.PM. Evra pe ultimul loc acum 2 etape, dar după ce leagă această mare echipă Dinamo 2 victorii, locul 7, fratelui, aveți 8, că e CFR-ul care are gol averaj mai bun și 2 meciuri mai puțin disputate, dar nu contează să-ți mini detalii. Locul 8 e locul 8. Și vezi că nici meciul astea nu s-a jucat rău, dar știi cum e, punct cu punct. Eviți retrogradarea.
Da, mă, nu cred, nu știu care e treaba. Că n-are treabă și dacă s-ar băga update la joc, n-are nicio legătură dacă ar fi update acum, știi? De ce oare, mă? Anulat? Nu pot să cred. Cum, mă, ENCE? Ah, da, a fost anulat. A fost ENCE la o fază premergătoare, mă, probabil. Cine știe, se mai întâmplă. Cine știe. Norbert returns to Virtus Pro starting roster. Dar nu zic, mă, ăștia nimic, mă, nimic. Și turlează ăștia cu CS2 coming up tomorrow. Nu e gol hiterilor. S-a jucat o hartă jumate, nu înțeleg ce se întâmplă aici. S-a jucat o hartă jumate și toată lumea e pe pauză momentan. Ce trolează ea pe Twitch? Dar aveți vreo ceva oficial? Au declarat și ei ceva oficial? Văd că tot Disha intră, iese, Disha văd că e văruțul care tot intră și nu se știe gen care e motivul. Ce net, mă, n-are treabă, că mergea totul bine. Doamne, merg la portul al Nasr. Ce echipă și-a făcut și al Nasr? Otavian la portul Jury al Nasr next week. Bună echipa lui Cristi. Offside, offside. Nu mai ciți nimic, am văzut că tot zic ăștia de Mbappé că ar trebui să prângească cu PSG. Ar fi redus dacă ar face asta. Oh, nice. Mamă, ce marfă aici, nebun, semnat de Zonic, Sipec și băieții Magis, Device, Glaive. Dupri, șmecher. Frumos ești, nebun, bravo, tată. Și ăștia pe hârtă, văd că s-a dus Windows la un PC și se instalează un PC nou. Ce mă, asta e la mișto, mă, ce aveți? Ești un zivul top 1 la mișto. Păi da, au trecut 45. Ce vreți să fac, mă, chat? Ești, mă, în prima oară că se întâmplă așa la vreo finală. Azi Real Madrid că îi face ofertă 120 milioane lui Mbappé pe finalul de talonului din august. Nu cred că o să le ia. Nu cred că o să le ia, mă, nu e. O să rămână acolo 100%. Da, l-au anunțat pe Norbert. Da, interesant. Uite-te la Melissa, n-am acces, mă, să mă uit la meciul ăsta. Bă, rog, de fapt, ba da, dar trebuie să cer acces, nu știu la cine să...
Digi sponsor Cadiz. Digi e foarte mare în Spania. De ce nu mergeți de aici join lobby-ul la clan? Nu știu, că am sesizat problema asta, nu știu. Am scris aici pe grup, aștept să răspundă. Ecual, nu cred că trebuie acces. Da, dar nu știu unde se joacă meciul. Habar n-am. Oamenii joacă Nexus la 6 cu Bad Boom, da, Funny Siren, Zorte, Cairon. În ce faze? 2-1 la CCT. Nu știu, mă, de ce nu începe meciul, e technical încă. Încerc să aflu de ce nu s-a întâmplat niciodată la o finală așa ceva. Ai de cine e sponsorul principal a SF? Primăria, din câte știu, eveniment în care primăria ia și dă banii. Bugetul a fost aprobat în Consiliul la public, ceva a fost votat. Din câte știu e public tot bugetul, pe unde se duc banii, cum se cheltuie banii și toate chestiile astea. Din ce știu eu, acum nu. Trebuie să dai invite la premium și mergi, încearcă să faci lobby și scrie invite. Ia. A, nu așa. Stai. Câte premiul asta din rău 100.000. Da, o să fie gratis să intri la CSGO. Doar concertele de pe 1, 2, 3 sunt pe bani. Dar oricum cât o să fac live de acolo o să vă mai explic. Eu vă explic și acum că lumea nu înțelege. Evenimentul e gratuit. Concertele din ultimele 3 zile costă. În toate meciurile de la toate competițiile sunt gratuite. Doar biletele la concerte, doar la artiști costă atât. Ia, mă, am făcut lobby de premium, da? A, să le dau invite la băieți, mă zici? A, ok. Păi și de ce nu merge să intre random cu premium? Am înțeles, ok, ok. ...2-0 Barça. Asta este, man can dream. Bă, frate, de când nu ne mai... De când nu ne uităm chat la finală? A? Mamă, 45 de minute, ești nebun. Se juca harta 3-a. Deci intrarea în Palatul Culturii este gratuită. Ai de unde vor fi concertele? Cred că și în Palat e gratuit, da. Concertele să fie acolo în față la Palat, cred. Pana mea, la Palace pe acolo, ești de bun, nu știu, pe acolo pe unde, pe la o scenă pe acolo, nu e de negăsit. Totul se învârte pe lângă Palace pe acolo, adică... Dădeam ești la clan adevărat, ești nebun. Nu știu ce se întâmplă, frate, nu știe nimeni, ești de bun, cred că s-a întâmplat ceva grav. Nu cred că e doar un calculator picat, că sincer cred că aveau mai multe, au calculatoare în spate de backup, cred, ești nebun. Și mă gândesc că, na, duceau un PC de acolo, imediat. Da, în fața la Palat, acolo e scena, da. N-a început meciul, nu. Restul nu se ține în sala polivalentă, doar PUBG Mobile se ține în sala polivalentă. Sunt scene în spate la Palace acolo. Între Palace și Palat, cum ar veni, acolo sunt scene. Înțelegi? În Palat o fi pe bani, dar nu-mi dau seama ce și cum și așa. Păi cred că i-au dus pe sit, ar pune și segul la descărcat, păi. Nu știm ce s-a întâmplat, frate.
Au fost conduse echipele în afara arenei. De unde știm asta, mă? Că ăștia au zis aici că gen au ieșit de pe scenă, dar nu în afara arenei. Jaxi fan meeting în fața la palat cu membrii fani. O să fie momente de astea de meet and greet, mă. Că stau... Bă, frate, eu vin pe 25 acolo, care e vineri. O să stau 25, 26, 27, 28, 29, 30. O să stau toate zilele. Știu că am vorbit eu cu TDR-ul și cu TO10. O să stăm toate zilele acolo. Sami știu că vine mai târziu. Imogen vine la fel pe 25, dar am înțeles că stă doar până pe 29 sau cea de genul. Și cu restul nu am apucat să vorbesc. Dar eu stau toată ziua acolo. Toate zilele acolo. Până plec pe 4 septembrie. 10 zile vă săturați de mine, ești nebun. Nu primesc strike pe melodia asta? Păi e de pe Epidemic Sound. E melodia mea asta. Mă rog, vorba vine. Se ține afară, da. Bă, nu știu cât de cald e. Ia. Vremea în Iași, 26 august. 35 de grade, o să fie un pic călduț, da? Dacă... Na. 26 august 35. Pana mea, doar pe 26 și 27 văd eu că ar fi cald. După 28 e bine, ești nebun. 27 maxim, 26 maxim e super ok. Plus că e norat. 33, 32, aici o să fie un pic cald. Aici mai plouă un pic. Na. Nu știu, depinde și foarte mult de cum se simte temperatura asta în altă parte. Că în București la 35 de grade mor, dar la Timișoara mi se părea super decent. Aer condiționat în Palace plus că am zis că și la amplasamentul să fie cu prima ajutor. Că nu se ține în Palace bro și le stănai liber. Nu știu, să vedem cum va fi, habar am, cred că o să facă ei ceva. Îți dai seama. Nu știu cum, nu știu, n-am informații, nu s-au construit scenele momentan. Asta cu break time, nu are mă treabă că ăștia pătui și pierd viori, ești nebun, erau 80.000, acum sunt 76.000, nu se strâng viori. Dar nu mai zic ăștia nimic, de 20 de minute nu mai dau un update. Zic că e apărut că a venit ambulanța. Dar nici ăștia pe Twitter, mă, nu zic nimica, pe X nu zic nimica. Zi-l pe Apex, te vezi, a făcut. Nu știm ce s-a întâmplat, s-a pus pauză și nu s-a mai... Au ieșit echipele de pe scenă și nu se mai întâmplă nimic. Gen, s-a jucat până la 9-6 pe a doua hartă pentru Vitality și nu s-a mai întâmplat nimic. Uite, asta ce s-a întâmplat. Așa a murit jocul. Zivu top fragger și... Pana mea, nimic. Nu știu ce, un băiat ce a venit ambulanța, dar nu se știe nimic, ești nebun. Aduci unitatea la ea să fie premiera la concurs? Adică ce unitate? Ce unitate era de Bogdan? Nu știm ce pe stream ce arată. Uite, technical break pe stream. Și peste tot pleacă viewerii de aici. Ce update ce se dă, mă? Nu e niciun update. Nu e niciun update. Îmi dă un meci rapid? Păi nu știm când revine meciul, băiatul meu. Ce să bag meci la clan, că nu știi ce va da abandon dacă începe finala? Cred că cei de PC-ul câștigat, dar ăștia cred că tu treci cu mașina la și nu cu avionul. Da, nu. Bă, săptămâna următoare mai am de trimis niște periferice de luna asta. O să mâine nu fac stream. Mâine nu fac stream. Nu știu, o să încerc mâine să trimit toate coletele, gen tot ce am de trimis. Deci am niște polistiren de la Stresul, n-am vorbit cu el la... Să trimit și PC-ul ăsta, că vreau să trimit PC-ul până plec la Iași. Ideea e că nici nu știu pe cineva care vine cu mașina să fie adus PC-ul, că era mai ușor așa, da.
N-are treabă, mă, dacă se dă update la CS2, mă, că... Bă, dacă se dă update la CS2, se lansează open beta și competițiile se vor mai juca încă o lună, cel puțin CSGO. Doar se lansează open beta la CS2, atât. CSGO se joace 26-27, nu știu care e schedule-ul full. Pă, aici... Finala e pe 3, mă, la ora 6. Deci se joacă grupa A, unde joacă România, se joacă 26-27. Grupa C la fel. Grupa D la fel. Grupa B la fel. Deci toate grupele se joacă în același timp 2 zile, da? După care sferturile se joacă pe 28 august, toate. Văd eu, 1 la 10, 2 la 10, 2 la 13:30. Deci pe 27, 26, 20, deci 26, 27, 28. După care, după 28 e pauză, mamă, e pauză, cred că se face la fete producția, cred, după. Deci se mai joacă la fete, așa, după care e pauză până pe 1 la băieți. După pe 1 iar se joacă quarterurile, toate. Mamă, 1 la 10, quarterurile sunt toate în aceeași zi, fii atent, 1 la 10, 1 la 1, 1 la 5 și 1 la 8 jumate. Mamă, se joacă de la 10 dimineața. Mamă, ce nebunie. Semifinalele 1 la 10, 1 la 1 jumate. Și marea finală de la 6. Și se mai joacă și third place decider pe 2. Gen în aceea zi aici, doar că seara. Finala mică, cum ar veni. Gen oamenii care pierd în semifinală. Unde mă, 2 sunt pe 29? A, da mă, da, scuze, 2 sunt pe 29, sunt prost rău. Deci se joacă 26, 27, 28, 29 și după direct pe 1, deci pe 30 e pauză. Lol, interesant program, pe 30 pauză? De ce? De ce pauză? Da, aveți dreptate, da. La pe ce canal o să fie meci României? La mine pe canal. Ia vezi, mă, că se revină. Verifică Twitter-ul. E troll, nu, sau ce? Nu e, mai troll, mă, ce ai? ENCE, mă, că ENCE trollează, mă, lol. Ia să vedem ce zic. Trollau, mă, lol. Welcome back to the grand final of Gamers8 2023. We apologize for the technical break. A few gremlins in the system, but hopefully all is well and we are ready for the second half. If you're just joining us, it's the second map. It's the pick of Vitality and they're currently up 9-6 as they switch over to their CT campaign. I'm joined by Mr. Anders Bloom. How are you doing, sir? I'm doing real Da, bro, bagi bani în joc și îți cumperi sau te duci la muncă și ți-ai câte banii pe care ai făcut de muncă. Poți să muncești în multe feluri, poți să te angajezi să faci promoții, poți să faci chestii part-time, poți să faci multe chestii. O gratis, n-ai cum să iei cuțit, decât dacă ai noroc, dar e foarte greu să ai noroc. Not the most beautiful CS, but that can all change right here, right now. Ladies and gentlemen, thank you for bearing with us. The grand final is back underway, and we're going to see 5 sets of Kevlar for Vitality. A bit of DM coming forward here, and just one smoke, a couple of flashes, and a full replay coming in, as we'll see ENCE try and crack things open here against Flames. Bine, thanks. Dar unde știți pe atât de bine engleză? Știți voi engleză, ești nebun? Trebuie să ziceți, n-am înțeles acții și noi suntem la fel de proști ca tine. Vrei să sunteți, dar ștergi rău de tot. Dar mă simt prost, altfel. Elevați-vă! The only one left, and it is exactly where he is. 1 versus 3. I don't know how Vitality did the call that they did, but it was perfect. Yeah, they read that one like a book. Am 0-0 e bug pe As we see 3 players survive here for Vitality, it's just going to be some pious. Botman is back, certainly capable of winning this sort of round, but it's going to take something miraculous to even make a dent here. În 5 zile sunt la Ashat. Ați auzit? În 5 zile sunt la Ashat. Adică vineri. Cred că vineri seara ajung. Sau nu știu, vineri pe zi, nu știu. Would do very well to even find a single kill here. Just trying to break up the defense. Cause a rotation towards A, but Spinks is patrolling Pana mea, o să încerc să văd. Chat, când are regali primul meci la close ăla la Sydney chat. But he has got out towards the van position. You never know, some damage being done. But there it is, double digits have been found for Team Vitality here. 10-6.
No bomb planted, and around $2,000 per player now. So need to make a Specialista decision. trebuie să Take the ta full scorul la eco, ENCE, get the AKs out in the bag. third, S-a or bring out făcut pauză mare. those elusive Desert Eagles Ce in țară round are two. evenimentul ăsta? În Riyadh, în Arabia Saudită. Pe 23, mamă, deci trebuie să ne uităm doar 2 zile la regalichat. Dar mă rog, pe 23 are 2 meciuri. O să faci în live 23, 24 și pe 5 suntem, pe 25 suntem direct la Iași. Nu prindem ultima zi, bine? O să mai facă turnei ca e-sportiv, din câte știu se discută să facă la anul în mai multe orașe. That's a good point. Nu s-a zis ce problemă au avut. Utility across the board here, Vitality, and we saw plenty of pistol victories in that first half. Mirage has been scrappy, to say the very least here. And for now, it looks like a beast, but we've got no one towards Palace or the A ramp, and the first duel will come through with Madden. Dropped by Spinks, but there it is. Snappy will respond quickly here. Takes so much damage on route, though, down to 2 points of health. So still a massive advantage here for Vitality. Spinks will add to it. Takes a tag from the scout, but has detected the bomb towards the top of middle. That really looked like it was a headshot. Yeah, right. Scary moment. Ferească Dumnezeu. Apără-mă, Doamne, de real. Regal. Gonna stick with it himself, picks up the bomb, about to be found by not just one but 2 players in the middle. Saiwu the one to pick up the kill. Another 2 on 4, and not really much that they can do here. It got interesting for a minute, but I think now just low on health. Snappy doing more damage. I don't even know how. He was so low when the fight started. Sunteți pregătiți, vezi, pentru New York sau? Well, 6 health between them, and Diha has got through the kitchen towards B, so Snappy just needs to stay alive here and allow Diha to cook, but it's not going to be working out in that fashion. Diha now alone in 3 versus 1. And should be taken down momentarily. He has threaded the needle somewhat, but they seem to be aware of it, and it's a pretty compelling second round there from Team Vitality. Pushing back the force by no problem whatsoever, and it has to be the eco up next for ENCE. 11-6 in this second map at the grand final here in Riyadh. And we've got an AK-47 for Nerds, and statistically the best player of the tournament so far, so looking to cause some damage here. A bit of a ruckus, and we'll see whether his single AK will be able to do anything here. They've got 2 smokes, so of the Glocks. Bă, ziceam că suntem în urmă, dar nu cred că suntem în urmă, sincer. Sau eram 2 secunde în urmă. And it might be what they need, because again, Vitality is just 5 rounds away. Then they're within closing distance of winning this map. For ENCE, that's got to be a scary thought, because they just looked red hot coming out of that first map. It was ridiculous. It was so one-sided on Anubis. Although it was still like beautiful CS. We just haven't seen that Mirage yet. That's been the problem. And the smoke gets body blocked out of the window there. So great awareness from Saiwu. They realize that avenue of approach is not going to work out for them, and they'll readjust the setup here. We've got Madden towards the Palace at least. Still plenty of time. They can start transitioning over. Madden with no Kevlar, so would do very well to find the 1D. They go back towards middle here, try and jump over and see if they can avoid the bullets of Apex and set up Nerds here. Yeah, run boost to fake it out. The AK peeking right into it, but what a shot. Apex doing the damage side, but cleaned up the headshot on Nerds. And the AK's dropped on the ground. So the little trickery not really working out for them on the T side at the moment. 5 versus 3. They picked up the AK again, but they just can't keep it. As soon as they pick it up, it goes down once again. And Diha, yeah, smoke. I mean, you can give it a shot here, but they were all waiting for it. Oh, yeah. All 5 people in the middle. Mamă, l-a aruncat, nu pot să cred că nu le aștia. Aia acasă cu franțuzi zicea, calmați-vă un pic, băieți, că se joacă Nuke-ul. Eu cred că o să fie schimbări la mapul la CS2, sincer. Nu cred că doar lansează hărțile și lasă așa, cred că o să fie ceva schimbări. So again, we don't really have a proper gun round here. We're yet to see one on Mirage, and there's always been compromises on either side. No all for Saiwu, and we've got a Mag Temper, Snappy, and a lack of utility as well. Some Pius working with nothing, and a little push, an excursion in towards the Palace position. Flames and Saiwu will hold strong. And falls across the board, bear in mind. Some Pius does have the AWP, and he's top of middle right now. Bit of a default round. He's waiting for any sort of aggression here. And there is a bit of it. Saiwu could go exploring. There's no one holding this choke point, so we'll see whether he actually wants to go any further in towards T-spawn. High-risk maneuver. It gives so much utility if he's just sticking around up there. If they push middle, him in the Palace is just going to be such a big problem, and obviously it allows them to do the rotation they're doing now, where they have 1 in window but 2 in the B bomb site. So they have most of this map pretty well locked in. I think they should just stick where they are, though. Saiwu is moving forward still.
far away from finding anyone. Nerds crouching Oh, onto s-a the băgat bomb Zig în site, pat. trying to see if he can open it up. The bomb is towards the catwalk and towards the B bomb site, so the first kill might just decide where exactly ENCE want to go. 50 seconds on the clock here, and they're slowed down, smoked off once again, and not quite sure where to make it. Nerds is all the way in there. I can't believe they've crept. They've just been shrinking up on the bomb site, and no one's seen them yet. Magisk, he might be the first candidate to try and defend it here. Spink's going to be a hard attack for him in the window. How did they get so close? Vitality have got to be asking themselves. Sideways to the middle, getting the kill on Diha, but the bomb has been planted, and it's a 4 versus 4. Yeah, slow and methodical. ENCE have actually got the bomb down here. 4-on-4. Big kill found by Maiden towards the CT spawn area. And now it's all about this flank. We knew Side would push towards the palace, but no, it's one step ahead of him. Easy kill as he finds the dome of Zaiwu. Snappy converts and finds almost his third of the round as well. Entered with the MAC-10, gets a double kill, round confirmed, and Apex can do nothing about it. ENCE are back on their feet, hosting their first round here in the second half. Be 3-1. Zonic nu e aici cu ei la concursul ăsta, mă, atât. La următorul o să fie. Will Apex be able to save the weapon? That's the Da, question. să vin la Looks like it'll be concursul ăsta, absolutely niște fine. probleme personale. ENCE slowing it right down and coming out Ei, on nu top. face zivul flagul doar la Apex. I think Sidewood, the fact that he was pushing up, he felt so Și confident that acum there was am never going to omorât be any 2, dar attack, 2 because he aveau, would have au found avut 2 când aveau eco, dar 2, unul era nerds care avea AK. Și luase AK de jos. But also, it's rare you Ana see mea. someone just creep up on the Genul bomb trecut site au like omorât that. 2, dar Usually, din aia 2 eventually, aveau someone's gonna AK. be throwing a smoke or a grenade to sort of give the game away. Yeah, right. They just kept going. No noise, nothing given away. Vitality have got to be really confused about that round. Well, thankfully, they had a pretty clean run of it in the first 3, so they do have a decent buy here. We have Orbs on either side, we have utility, we've got a gun round. Here we go. Wow. Who would have thought? I know, right? And it's going to be a boost for some pies. They're looking above that smoke, seeing if anyone is going to try and get that opening pick as he gets the run boost over towards the mid boxes. Time to the CD setup. They have got Spinks towards shore, but it's quite a passive hold right now. He's smoking the connector. Yeah, he's just going to be trying to see if he can look over it into underpass. Very popular way to play it. DI is starting to get there, so you could maybe find a kill on top of it. Sunfire's coming in from the other side, so they're looking to crunch it. Saiwu's back there, he sees it! He's going to be able to get the better of him. Nice shot from Sunfire's. Saiwu otherwise been playing very well at 20 kills. Spinks with the headshot to take down Snappy. And it brings us right back into a 4-on-4. Just continuing in the middle. Bă, dar nu poate să repare moful ăsta. Nerds going to be taking down Spinks, and now it's all on Flames, the only one that can hold the bomb site. Yeah. See if he can keep the dream alive here. He's being flanked Nu poate să from behind. repare He's well moful aware. ăsta. 2 versus 3. He does look for it. See if he can catch Diha out, but not going to be possible here. He will fall back, and in the meantime, Atenție că se Sunfire's joacă, been let fac loose on the eco, A-bomb Vitality site. So they're 12-9, se joacă, winning ești bun un either pic. side of the map. Sunfire spins Se around. joacă un A pic, quad chat, kill atenție. Henry as he breaks this game wide open again. Atențiune mare că se joacă. He looks so calm. Everyone just running into his crosshair. He knows exactly what they're up to each and every time. And it's just another magnificent round here from the Spaniard. Takes down Zaiwu through the smoke. And like I said, they just give him absolutely everything here. Through the body, finds Apex as well. Final kill, no problem whatsoever. It's going to be 2 in a row for ENCE, and presumably a full eco now for Vitality. ENCE closing the gap. Looking for a clean round here. Snappy back on his trademark MAC-10. Looking to farm some cash here if possible. And it's pretty much a full eco here. I think we have 1 P250 in the hands of Apex. That is about it. USPs otherwise, of course. No Kevlar, no nades. And a very common approach here is to choose a time and swing out towards middle and see if you can find a couple of kills. So Apex will probably say, swing on 120, something like that. See if they can catch someone off guard. That's about as exciting as it gets for them. Yeah, it's rare that it works, but you have to try something, right? I wish they had a flashbang or anything like that. It's not going to be quite possible. Yeah, there we go. Snappy, though, he did say he was good with the MAC-10. He's going to step up with a couple of kills there. Ends at 9 to 12. I'm getting nervous again. I think I said from the start, I thought Vitality could maybe pick up this map. The desk, the gentlemen on the desk were all pretty much solidly mai bine le dai după ESF, acum nu cred că să-ți răspundă nimeni. So Datul noi ocupat the way cu that ends up playing all of a sudden ESF. here, even at the start of the second half, I'm getting a bit nervous. It does start to look Bă, like nu au 0, mă, e bug, mă. E bug, gen că a fost pauză 40 minute la pauză și e bug. Chiar e bug. Bear in mind, this is one of the cleanest runs we've ever seen in any tournament. ENCE yet to drop a map. We've only seen it a couple of times in CSGO, most notably Navi at Stockholm 2021 and FaZe at IEM New York in 2017. The only 2 times it's happened in CSGO history, so it would be a remarkable achievement to replicate that once again. That's a rare club to be in. Oh, absolutely. And they want to be part of it. And after posting 2 very convincing rounds, they're back in the driving seat here, looking to find double digits, some pious position towards top and middle. And we've got M4s across the board here for Vitality. They've still got their smokes, 5 of them to be exact on the CT side, but not much else.
Not a defuse kit in sight. No, that might be a problem. Good Molotov though. Gonna dislodge Apex from the middle. What a shot, Madden. He blows up Spinks and again, just leaving Flames alone at the speed bomb site. That's been happening a couple of times. Very hard to play. Some shots coming through, maybe doing a little bit of damage, but yeah, you need to really leg it to get over here. Apex, this is the right move. His teammate needed the rotation. And ENCE have called for a freeze. They're still putting pressure on the A-bomb site and putting pressure on Vitality. Snappy just looking for the opening. Magisk is calling it in, realizing they're losing Nerds in the meantime. Still a 4-on-4 here, and the bomb is making its way back. They feel like it's open. I feel like Magisk could be in a prime position to win this round. Oh, what a shot from ZywOo though. Pulling back the man advantage out of nowhere. Doar la eco, băi, Zivu, He băi. saves the round. Snappy was found in CT spawn as Și eu well. mor, mă, la Now arme, he's mă, just down lol. to some bias. Bombarded by bullets, he'll be taken down from the ramp as well. No plan Și eu for mor, mă, him. Zivu, A la round arme, bă, that's frate, recovered, bă. resuscitated by Team Vitality, and most notably ZywOo, who is playing a blinder here on Mirage. He's currently 23-14. As we get into round number 23 here. Plenty of cash for ENCE, but after that opening frag, you'd think they'd do a lot more with the round, especially with Snappy making his way towards CT spawn. But here he is, the chosen one, managing to show us how good he is with the M4. He's not just a one-trick pony by any stretch of the imagination. Definitely not. In fact, I think more of his kills these days are really coming with the rifles than with the AWP even. He's just such a versatile player. But yeah, that round, I think having Magisk as the linchpin over by the A-ramp, obviously a huge deal. Vitality felt in control the whole time, in spite of the fact that Snappy did get real deep towards the CT spawn, just didn't really make a difference at the end. Not a lot of cash really either side here. No one is filthy rich at the moment. Vitality just need 3 rounds. It seems so doable. If they win this one, they're almost there. They can taste the victory, at least on this map. Oh. Does he see the guys? He absolutely does. Diha, though, nearly eats the flashbang. Some good sprays coming through. He's still alive somehow. Oh, yeah. Falling back. That's lucky. Surprising. Flames comes out on top there after his barrel was exposed. They'll continue with the B split, though. Diha remains in towards the B apartments. His teammates making their way up shore. Connector is smoked, and Snappy will control the flanks as well. Flames missing the jump in towards the window here. Discombobulates to defense, and you can see he's out of position. Madden has found him, and they've cracked open the B bomb site here. It's down to Flames. Nothing can be done. And you're right, this would have been a huge round for Vitality to pick up. Might have sealed the deal, to be honest with you, but no, they have been denied. After a missed jump, Flames out of position, taken down by the B split. A fumble into an attempted boost up on that little box, and they Alea și just să facă o crowd afară, gen undeva înăuntru, nu, să fie tot un aer liber, în afară de PUBG care are scenă acoperită, din ce știu. Și crowd-ul o să aibă loc să stea acolo, cum ar veni, n-am tot. I don't think I've said it this tournament yet, so there it is. We've got it in the grand final. Oh, at least they get to save the AWP on ZywOo. That's something. Yes, indeed. They will save something here. A couple of rifles, most notably an AK-47 for Apex as well. And yes, indeed, that all for ZywOo as they hold in toward the Palace. ENCE found double digits, though, and a very clean round, Anders. 5 players survive here, barely took any damage en route. And that's it. Not much to speak of there. It's going to be Vitality still with enough to work with here, but they're going to have to maybe take a tactical pause just to juggle around the utility and the weaponry they have. We'll see whether that's going to be the case, but ENCE with a convincing one, and now with 4 rounds on their T-side campaign after losing the pistol. If I hadn't seen Anubis in the first half, I'd be so much more confident in this scoreline, but it just feels like such a brittle lead that they've got going into this one. 3-round parcă de erau de la THL. Nu știu, asta ține de organizarea evenimentului, de ce să facă acolo organizatorii, cred că. Asta, la întrebările astea au spus să vă răspund odată ce ajung acolo, acum nu știu momentan. Depinde de, na, depinde dacă o să facă ei bannere sau postere sau, nu știu. You can tell that by the fact that the bomb is back in T-spawn, always a dead giveaway that the T's are going to be looking for an opening rather than just going for a full execute. Plenty of grenades to try and do it with, and we'll see if Vitality can keep their cool here. Definitely will benefit them if they just chill out a little bit and don't use all of their grenades. There's one, Flames looking right over, and Snappy probably a little bit too predictable on this particular play. Some highs though, good to get the kill back, and it's a nice wide swing. Yeah, lovely shots this round. Both teams demonstrating a high caliber of skill. It's the man advantage for ENCE right now, though. 4 versus 3. Madden is low. No, it's rotating. Got plenty of time here. Still got a minute on the clock. The bomb positioned towards A ramp, and they're waiting for any sort of CT reactions right now. Seeing if there's a flank coming through. ZywOo holding towards the B bomb side with that AWP, leaving Magisk and Flames alone on the A site. And here comes a commitment. I think it's just a contact play out of the Palace right now.
Yeah, I thought Madden was going to make some noise, but he's been smoked off. I think they want to try and sell that idea, but yeah, no selling left. They're going to go straight for it. Megas down. They're all the way around him. He has to go huge. What a shot. Tyres with the drop down. Takes out Megas and a follow-up headshot. The round is done. Saiwu never even getting close enough to the bomb side here. He's going to get the kill, but on a 1 versus 4... Se joacă și harta asta, băi. This one rifle, it's so expensive. If he gives it up, he can't Astea-s doar fragurile de pe a doua parte, mă, chat. Sunt doar fragurile de pe a doua parte. De-aia se vede așa pe... Isha n-are doar 0, e doar fragurile de pe a doua parte. O să vedem pe hârtă staturile finale, nu vă mai concentrați pe chestia asta. A fost o problemă tehnică și nu se mai poate face HUD, nu știu care e faza. Nu știu care se poate face faza. Beautifully done there. Quick scope towards Magis, who was towards the shadow position. Made him with the flank. And we've got another partial buy situation. Vitality operating with pistols and a scout. We've seen plenty of these rounds fall apart in the first half. Maybe there's something to be said here, but it's going to be a very arduous task here for Vitality. Towards the underpass position, at least. We've got Flames down there, tucking himself in. And Diha, oh my goodness, gets dinged. He's going to go down here for sure. Hunted. That is a sick pop flash. Now let's see what they could do to bring it back. Snappy, at least good in the middle to bring down Saiwu, and they know that it was going to be someone in the window for the pop flash. So they had a bit of information, but that AK has been stolen on over, and they don't know about the scout that's in play yet. This is real tricky. A 4-on-4, the pressure is on. There's the first scout tag. Keppel there, they're instantly going to fall away. They don't want to fight it, and I think this is the smart move. They just have to make it past Apex. And he's got that P250. Probably gets a bit more than you expected there. That would absolutely do. Unfortunately for Flames, though, it's been extinguished. And that might be it. 3 versus 2. They know exactly where Magis is. He'll be dropped, and now Spinks with the scouts. Might be able to get this kill, but clambering away from the situation. He will survive on 9 points of health. That's Madden. Spinks now just hoping he can find one, but not going to happen. 13-12. The dream run. Nu se știe despre a treia hartă în acest moment. Championship without dropping a single map. Now it's a reality. 13-12. Nu știu ce să zic. That was the partial buy for Team Vitality, so we're back into the gun rounds here, but resources still low. Zywoo couldn't afford the AWP. He's back down to the M4 here, but he's been performing very well with the rifles. And they are kind of leaning towards that. I think this is a trademark snappy execution off the get-go. They do love their set pieces, their fast-paced gameplay. And we're focused down towards middle. This might be the perfect call here. It'll be very difficult to retake with the smokes down towards connector. Speaking of which, Major's trying to block off the A site. He is the only player on this side of the map right now. And they're starting to realize this could be coming in. Transitioning from the connector. They are arriving at the scene of the crime. And here it comes. Full commitment now. Painted the picture for us, Henry. You're right. They're struggling to get back to the site. They want to help out Megas. He's alone here. Flashbang dives down and hits straight in his eyes, but he's good for the first one. The spray, magnificent. The follow-up headshot. He's done so much work to keep the dream alive here. Snappy will finally spray him down through the wall. And sometimes that's a suspicious gap. Apex goes down, but the Spaniard's going to get out-dueled. It's Saiwu on the other side. It's still a 2-on-3, and the bomb hunt not even close to happening here. Vitality, they're ready to try and see if they can bring this home. Nerds up from the palace will be able to take down Spinks, and it leaves it in a 2 versus 2 with 55 seconds, and they're not going to wait. I love this. Instead of allowing them to relocate, they shut it down. They find Snappy, and it leaves Nerds. 45 seconds, Henry. Do you believe? I don't. Not right now. But Nerds, he might have something else in mind here. He's going to be going towards top and middle. Half HP, no utility, and they've got the bomb within their grasp here. So what's the play? Do you just try and get a backstab going? First port of call is going to bring this down to a 1-on-1. Dacă aveam un pic mai mult timp, puteți veni și în bază. 30 seconds now, and I think he's going to be spotted, and it's going to be a pretty convincing round there for Team Vitality. Touching distance now, we're picking up the second map. Their pick of Mirage, 14-12 overall, but loads of money available for ENCE after posting 3 rounds in a row, and pretty clean ones at that. So deși a avut 10 fraguri la pauză, dar nu cred că am frag pe Tero acum momentan. Dar gen a avut 10 fraguri la pauză. Yeah, that's a really big question for them. Hai băi Cătăline, că face zi ăsta fragul numai la Eco, să mor Iran, de când ai donat, de nu i-au numai la arabe, să mor. Să mor. De când ai zis că face fragul la Eco numai la arabe, i-au omorât, dar oricum ce face, imagiți că e super important. Olaru? Da mă, Darius, aia zic. Da, da. In regulation, at least, they managed to get them over the finish line of Mirage and take us to Nuke. Yeah.
ENCE will have another buy available here. And a FAMAS for Apex, so not out of the woods just yet. Two players go for the murder hole, and maybe looking to challenge the top of the middle where some Pius is waiting for. Oh, he's jumping right on top. It's a scary play. Could have cost him his life, and it will. He can't escape. Adam was there, but he didn't want to swing to try and help him out. Some Pius is out of the round. It's a brilliant start. If Vitality win this one, they're so much closer to actually getting that third map and staying in the grand final, putting a real dampener on ENCE. Bine, de fapt, tocmai o să terminați în Europa League, e supărată lumea. Nerds on the other side, able to pick it up. That's interesting. Yeah, it's another scrappy round here. Not clear who has the advantage right now. Snappy with connect control. Flames trying to answer back here, and he will do so. Lovely spray there towards top of middle. We'll find Madden. Snappy very low on health as well. 2 points. 10 cu 17 sau cea de genul. A făcut 10 fraguri pe tero, dar s-a băguit ăsta. Diha and Nerds remain. Oh, maybe there's a few more twists and turns. Yeah, that is a beautiful shot. Știu pe Flames aici. Still have the time for it. Diha just trying to make himself as small a target as possible in the middle, hoping that someone makes one more mistake. Are ce zicea de rare că n-a făcut fraguri pe counter destule. Here's a problem for you. Saiwu's holding CT spawn with an AWP, and you don't really have the tools to get rid of him. You can't easily smoke him off. Even if you could, he's going to be playing on top of it. No question about it. 28 seconds, Henry. They're getting a little bit closer, but the bomb plant, where do you put it down? You're either going to be exposed from connector or towards Saiwu. I don't think there's any real way out here. Nerds is going to give it a shot. Oh! Flames lighting him up, and through the smoke, he's going to be getting the kill first on Nerds, then on Diha. Absolutely wrecked. Yeah, not his first rodeo. He knew exactly what they were up to there. Saw the smoke going down. A preemptive shot to deny the plant, and it will be map point for Team Vitality here. 15-12, ends 23 rounds in a row to take us to overtime, and it all started with this beautiful spray down towards top of middle. Flames managing to find frag after frag. Great awareness here. A quad kill in total, and it will be just one more round required for Vitality to take us to nuke. Well, hopefully we can restart the hype. I feel like the technical timeout slowed things down a little bit. Probably did for the teams as well. Yeah, I think we need a bit of a reset here. So I'm more than happy that we're going to be going to a third potentially. That's if ENCE can't do anything with this particular round. They have 4 AKs and a Diha. Truth is, with the Vitality economy, if ENCE win this round, overtime is still a real conversation to be had. I would love it though. Nuke is my favorite map, so I am into it if we get there. Apex with a deep Molotov. He's not going to get any kind of a peek coming out from Sunpias, but look at Nerds walking right underneath. It might be almost a free kill here. They're going to get Madden before that happens, but at least they can trade it. Sunpias goes down, and Nerds, where's the communication? Apex surely would have known there was someone in the middle. I'm a little bit confused. 3-on-3 and a good flick from Saiwu. Smites Snappy coming out of the palace and is ready for more. Diha low on health, and he's relentless now. Saiwu wants the kills. They're coming close. They're hunting him down. Spinks to save his teammate. It's unbelievable. Just Diha left in a 1 versus 3. The Molotov and a swift turn to the 1 versus 1. The Flames is on the other side. He's got every chance of this. Diha faking it once, throwing up the Molotov and the smoke, and he almost had the headshot. It's not enough. Flames will take him down. Ce soartă, mă, că l-a citit pe ăla în casă, deci ăla îi făcea fake cu un conector cu flash-ul lui Zivu și Zivu se uita acasă și după ăla știu și pe ăla în palat. Ce vreți, zice, e bun. E bun. E bun. Ce vreți, e bun, ești de bun. Ce soartă, mă, că l-a ținut pe ăla în palat când îi face la fake pe mid, ești de bun. Ce soartă, asta e soartă, e gen creier, ești de bun la cap. Putea să-l omoare din prima pe Snappy ăla și nu mai era soartă, nu? Gen, a avut mare bulan Snappy ăla, că a rămas unul în viață, că dacă îi trăgea din prima Zivu, îi făcea strafe-ul, omora și pe ăla din con. Da, nu știu de unde e hate-ul ăsta pe Zivu, adevărat, ești de muncă, chiar joacă bine să mor. Hai să vedem aici, ia să vedem, 28 cu 17 Zivu, soartă, cum ar spune alții. Uite, Sampaios, așa ca bine și harta asta și prima hartă. Vezi că cred că e mai bine Sampaios, ești nebun? Pe total la rating, după ambele hărți. Să vedem cât au la Zivu aici pe harta asta. Am pușcat și unul de la Eco. Hai să vedem niște statsuri corecte aici. Ia să vedem pe nuke. 82% ENCE, 100% Vitality. Mamă! Ambele echipe forță pe hărțile astea. Ce aveți? Forță rău de tot pe hărțile astea. Da! Oh, dar uite pe ce bine joacă toate hărțile, incredibil.
Când te lasă YouTube să te uiți pe Twitch, nu are treabă una cu alta. Am drepturi, nu o să-mi dea strike, am drepturi de la ei să mă uit. Da, mai bine Sampaios, este 1.37. Cât a văzut? 1.35. Mai bine Sampaios. Cât are Sampaios evenimentul ăsta? 1.24. Ok. Și Zaiu 1.23. Mamă, ăsta aproape același rating. Deci practic cine bate de aici? Ia. Mamă, Nerds 1.29. Atenție. Deci dacă bate... No, mă, nu ia nici măcar, nu ia Sampaios, ia Nerds, are 1.29. Mamă, atenție la Nerds aici, că l-am ignorat un pic pe văruțul Nerds. Care a făcut un 83 pe Heroic. Am ignorat un pic pe văruțul Nerds. Da. Lasă Jax, nu am mers case opening, am luat un flip night pe Hellcase la un raffle. Vezi că am făcut și eu una, am mai pus și eu un giveaway la... Nu cred că ai pus în descriere, am mai făcut și eu un giveaway, că a expirat ieri. Tot așa, vreo 7-8 cuțite. Îl găsești pe acolo. Da, deci între... Deci dacă bate Vitality, clar că ia Zaiu, că na, câștigă competiția. N-a jucat așa bine în finală, dar a jucat bine până acum. E chiar al 4-lea în finală. Da, nu știu, bine, deși dacă iau hard... Nu știu, dacă bate ENCE și joacă bine Nerds harta asta, cred că ia Nerds. Dacă bate ENCE și joacă bine rău Sampaios, dar oricum e diferență mică rău de tot, contează harta asta aici. Mamă, ce marfă ești de bun! Deci practic Sampaios, Nerds sau Zaiu, unul dintre ei e MVP. Propun kick. Propun kick, hă? Nu, nu s-a băieții până la urmă de ce a fost pauză, nu? Deci doar FCV, da, am văzut că a gol Darius Olarul. Asta este, n-a pierdut nici Barça, nici FC Sebi. Penalty! Pen! Ref! Pen! Ah. Bă, dar nu mai e așa gras, Zaiu, nu știu ce scrie gras. Nu mai e atât de gras. Poți să cred că chiar vechi, ești nebun. Ia mă. Mi se pare că e mai mare Magis decât el. Asta e de la Paris, cred. Ha? Ba nu? Ha? E de ieri. Un pic măricel, e încă măricel. E încă măricel, a mai slăbit, dar tot mai vargă burghiri. No, e... Bine, a mai slăbit, dar tot e pufulet. Tot e pufos așa, e un pic. Tot mai bagă burghiri, mai bagă burghiri. Am venit și eu poză în carne și oase. N-are și zivul ăsta Instagram? Dar n-ați dai seama că nu pune pe ăștia, jucătorii pro nu pun poze aia. Ce se anda la zivul, marf. De ce suferiți, ești nebun că e acolo cu... E acolo cu Simple. Știi eu, like aici, scurt. Nu e așa, are purtă, da, dar nu e așa rău, ești de bun. E acolo, Costică, e mai... E acolo, nu e mare diferență. E mai pare, cred că câteva, are, cred că vreo 7-8 kg în plus, dar nu e mare diferență, adică nu e mai cum era la început, e ok, ești nebun. Parcă simplu are un om mai mare, mai nervos așa, mai... Are să nu mai faceți body shaming, că unii au țâțele alea, gen cum am și eu, de exemplu, că pana mea, e genetica asta. Poate nu-i place la băiat să facă sale, ești nebun. Vitality. Bă, vezi că chiar mi se pare că a slăbit mult zivul, ce ai față de cum era înainte. Mamă, Nuke aici, balaur Nuke, ești nebun.
Ia să vedem că zicea un băiat aici, că m-a pus la punct și că s-a semnat, uitați, zicea un hater închis la minte. Salut! Salut, Cloud Son. Îți respect părerea și apreciez foarte mult, deși ai fost ironic, că nu ai jignit. Însă, eu, înainte să se termine luna, am făcut un live de 13 ore, după care, golia și târziu oricum nu mai dă gol. După care n-am dormit și am plecat direct la Cluj. Înainte să plec, am anunțat că voi scoate premiile când mă întorc. Când m-am întors, le-am scos, iar trade linkurile le-am primit vineri. Eu înțeleg că tu spui că aș putea scoate anticipat, dar totuși este un buget alocat lunar. Eu premiile din skinuri le dau din banii mei personali, pe care aș putea să îi păstrez la mine în inventar, dar pe care nu știu dacă îi voi avea sau cât voi avea în fiecare lună. Asta ține de mai mulți factori. Prin urmare, nu există opțiunea de a scoate skinuri în avans, că așa îmi ușuram viața și nu mai stăteam să mă înjure lumea, deși dau cele mai mari premii de pe platforma asta alături de Loba. Deși, atât de nu mai zic că eu n-am sponsor de betting, că după sigur îi faceți prin screen și trimiteți Loba, că așa sunteți voi răutăcioși. Așa. Da, o mică precizare așa, că pare că nu-mi dau eu interesul, dar păi cred că ați uitat că înainte să plec la Cluj am anunțat că scoatem premiile când mă întoarcem și am făcut un live scurt de 13 ore jumate, după care am plecat direct la aeroport și ne-am întors când ne-am întors și după am scos direct skin-urile la clan, dar asta este, na. Asta este, ce să facem? Să arăt o poză mai veche? Păi cred că are el pe Instagram ăia. Instagram Zivo. Cred că are el pe Instagram, sincer. Poză mai veche. Nu, chiar e mai bine, ce-i față de cum era la început? Scriu omul nostru, păi cum cava și greu a scris, că am luat 9 la română degeaba. Am mai zis că nu știam cine a scris poezia. Uitați-vă la clipul ăsta cu Jaxi și Bacu, să vedeți, eu am luat 9 la română fără să știu cine a scris poezia, uite. Ăsta. Uitați-vă, chiar e real tot ce v-am povestit aici. E povestit la mișto la început, înainte de început de meci, dar povestea e reală, gen, e reală și vă ajută și la bac, mai ales la română, păi exact să vă... Și aici era bine, mă, 2022. Uite-l aici, era mai... și aici tot 2022, era deja... De la început, mă, 2019, atunci aia să... Mă, dacă te poze pune, bă, vărul meu. Uite-mă că deja făcea gym aici, ce ai? Ia uite-l cum era aici. Ia vedeți-l, mă, chat. Și aici, uite-l cum era aici, da, ești nebun, dar... Ia uite-l și aici, uite cum era la față, ce gușă avea, ce asta e... Ce ai, e bombon acum, ia uite-l. Ia uite-l. Era mare, acum mă mai mișcă și el, mai face o sală, mai ale, ia uite. E chiar ok acum. Bă, frate, eu vă înțeleg și voi, eu vă înțeleg și pe voi, că pana vă doriți skin-urile și parodiți premiile sau ceva. Și nu mă deranjează că mă readuceți aminte și v-am și zis de multe ori să insistați. Nu acum, dar în general, dacă ați câștigat ceva, să insistați pe Instagram, că nu văd tot timpul mesajele. Dacă vă arăt la mine la secțiunea general pe Instagram, vă cruciți, ești nebuni. E ziua al 7333, dă-mi un skin, salut Jackson, dai și mie un skin, salut, ce părere ai despre, salut. Și pana mea, nu văd poate mesajele cu oamenii care au câștigat premii. Și nu mă refer la clan, că la clan se ocupă adminii să facă liste și chestii sau ceva. Dar, pana mea, trebuie să vă puneți și în pielea mea un pic, că am anunțat că, am plecat la Antold, practic a fost prima și singura vacanță de vara asta, să zic, faptul că am mers la Antold, că în restul unde am plecat în alte orașe, au fost cu evenimente sau uite și acum la Iași cu treabă, că, o să fac stream aproape în fiecare zi pe acolo și avem alte chestii de făcut, dar trebuie să vă puneți un pic și în pielea mea, că eu fac chestia asta pentru voi, frate, vă garantez, zici de mult, că clanul ăsta pe total mie nu-mi produce $4.000, ești de bun. Și deși nici măcar nu e cel mai popular încă clan de pe Faceit, încă, pentru că am încredere în comunitatea de counter din România, gândiți-vă că îi dau premii pe care le dă Loba la clanul lui, unde e și Loba și Doc. Ei practic sunt două persoane care dau la fel de multe premii ca și mine.
Gen sunt doi și au un clan dublu față de mine și practic au de două ori mai multă putere. Pe lângă sunt internațional și n-au, na. Are Melissa 11 frătă, până a terminat? Asta era prima hartă, mă, le-au bătut rău de tot. 10 cu 16 Meli, nu-mi place. Nu-mi place, s-a jucat prea mult safe așa. Da, a fost harta lor, Miraj. Se mai dau chestii dacă urmești unele? Nu mai pică, nu. În afară de banii pe care au cine? Globa și cu Doc? Pana mea, irelevant. Irelevant. Chiar încerc să fac cât de bine se poate. Pana mea, repet, eu mai plătești niște admin pe lângă chestia asta, pe lângă clanul ăsta. Sunt multe chestii de făcut, mai sunt și verificări pe care le fac, că nu pot să dau instant premiile. Dar asta cu screen să le scot înainte, crede-mă, le scoate înainte pe toate, dar am un buget, ești nebun, nu pot să depășesc în fiecare lună. N-am ce să fac. Plușarii terți, oricum era codat, nu era mă codat. Ba, am văzut că m-ați întrebat mulți în timpul meciului dacă o să crească un sticker sau altul gen, m-ați întrebat de ele. Stickerele holo și așa de la meci, bă, nu știu, poate să crească, poate să nu crească, dar destul de multe ca stoc. Mie o să crească, dar puțin, nu știu dacă merită să investiți atât de mult. M-am scrăpinat la ochi și am mâina murdară și mă mustură ochii acum, sunt prost rău de tot. Deci, bad Nexus pe Bad Boom, nu știu. Nu știu, vom vedea. Glitter o să crească, nu știu, nu, bă, voi vă bazați pe ce s-a întâmplat cu stickerele de LDLC și Katowice și alea, dar, frate, alea sunt foarte puține, erau... Ziu 0 are burta mai mare, ca mine, dar Magis are o construcție de viking, de luptător. E nebunie. Nu știu dacă există gen pe Steam chart-urile astea, nu știu dacă se poate vedea. Se poate vedea, mă, from 2013. Stai, august 2013. Uite și tu câți jucători unici erau în 2013, ești nebun, într-o săptămână. Erau 50.000, frate, ești nebun, și acum sunt 1.000.000 de jucători. Uite și tu, all-time peak. Gen, uite, acum erau și all-time peak, uite, au fost în 30 de zile 1,8 milioane unici. Nu poți să compari nici numărul de jucători. Deci iunie și mai au fost 1,1 milioane, 1 milioane, 800.000, 900.000. Uite cât de mult a crescut, ești nebun, din decembrie. Decembrie erau 600.000 și uite acum anul ăsta câți au crescut. 700.000, 800.000, 900.000, 1 milion, 900.000, 900.000. Gen, nici în pandemie n-au fost atâți. Înțelegi? Și ideea e că gândește că sunt mai mulți jucători, automat, mai multe stickere, mai multe cutii, mai multe alea. E greu să crească la fel de mult ca stickerele alea de la început. Adică trebuie să vă gândiți și la acest aspect. Că atunci erau câteva și de asta așa scope. Mamă. Era 1 milion de jucători total într-o lună, nu într-o zi, da. Pana mea, vă luam lucrurile, dar eu vă zic astea să înțelegeți și voi că dacă luați acum un sticker, puteți să stați cu el 10 ani, că e posibil maxim să se dubleze, de la 30 de cenți să facă 60, poate. Că la câte milioane de jucători sunt și câte turbați sunt acum ăștia care deschid stickere și de alea, astea gold să zici că, da, sau mă rog, poate și sunt și de alea mai mici, nu știu exact cum evoluează stickerele, poate sunt și stickere care, dacă iei de 1000 de euro stickere se dublează, faci 2000, să zic, și dacă iei de alea de 20 de cenți, se fac 40 de cenți, dar nu... N-am urmărit și nu știu exact cum funcționează lucrurile. Tot ce vă zic e că raportat la câți player sunt și la ce interes există pentru genul ăsta de stickere, ce obțin, uite, din partea mea, adică mai degrabă are sens să crească un cuțit fade, de exemplu, sau așa, decât niște stickere. Pentru că, na, alea sunt mai palpabile oarecum, le vezi, te joci cu ele, le folosești așa, un sticker pe o armă, uneori e și insesizabil. Ai văzut ultimul clip al lui Mr. Beast? Da, n-am văzut finalul. To begin with, to decide who gets a start on what side.
And you do want to make any change? I think you picked ENCE as well. I'm sticking with ENCE the whole way through, baby. They're my Da, mă duc să mă spăl pe ochi, că mă mănâncă ochii, că m-am frecat la ochi și am bună murdară. Fortunately, they're starting the CT side, so it should be a little bit more subdued. But when they get on that T side, Anders, you're going to see lots of rushes, high adrenaline, high octane counter strike. It will get the blood pumping through the body, and that's exactly what we need to kick off the third map here in the grand final. ENCE taking on Vitality for the lion's share of $1 million here in Riyadh. It all starts now with ENCE on the CT side. We'll have a look at the buys. You would expect the Julies, and they'll be in the hands of Nerds. And in terms of utility on the T side, not much to report. Oh, there it is. We've got one smoke and a Molotov. Smoke for Spinks and Apex with the Molotov, presumably for the hut roof here. So maybe those Julies will be tested. We're off to the races. Ladies and gentlemen, let's get it on! The fact that it was 16-14 both the last time they played this map is just a tantalizing prospect. It means it's almost impossible to guess how this is going to be playing out. But what we know is it should be a close map here. You said there is that one Molotov in play, typically thrown for the hut. There is a player there. Oh, that's not far off from Diha. He's early on trying to get the smokes. Look at this, they're going to be bouncing down into Mini. Diha overrun, and the dually is trying to stand tall, but Nerds, he's only good for the one kill. Sunpius and Snappy trying to see if they can hold it alive, but it won't. They get absolutely slaughtered at the start of Nuke. What a great round. Didn't really put a step out of line there. Team Vitality with the upper split. Every bullet connecting. ENCE have nothing to say about it. They're going to have to force buy on the second round here on Nuke, and that's going to be a mixture of pistols and scouts, you might imagine. Dropping down the main entrance, hitting the shots. Zywoo, Spinks, everyone contributing here. Bă, n-ați mai dat un like, bă, frate, bă. Nu mai zi nimic, ești bun. Mergeau like-uri, mersi frumos Andrei, Fulgi, Dragoș, Denis. Pa, mersi frumos băieți, am făcut 241.000 de abonați, let's go. Să rămână, mersi frumos. Nu l-au băgat, poți să ți-l adaugi tu pe Steam și să te joci de pe Steam. Bă, Nițică, eu apreciez foarte mult. Dar încearcă să scrii și tu pe chat în timpul live-ului, în timpul finalei, că e textul speech-ul ăsta și e deranjant pentru unii oameni, adică nu vreau să te simți prost să zic să nu donezi în timpul meciurilor, dar dacă donezi așa la o dată la 2 minute, devine deranjant pentru oamenii care urmăresc chestia asta. Eu nu o să zică lucrul ăsta, că se bucură poate pentru mine să primesc donații și așa, dar încearcă să mai scrii și pe chat, că citesc mesajele, promit, ești nebun. Chiar ți le citesc, adică nu e vorba de bani, e vorba și de confortul celorlalți. FIFA 2023 există pe Steam și e o chestie pe care cred că puteți să mă pui și la sfârșitul meciului, nu? Și când nu era pe Steam, oricum puteai să ți-l adaugi, gen să-ți apară că te joci pe Steam, ca și cum să poți să folosești Steam chat-ul timp ce erai în FIFA. Ba da, ele citesc chestia, mă, citesc cu mare parte ce e pe chat, dar și ce întrebări dă. De ce preferi echipele să înceapă City? În mare parte hărțile sunt City side. Maybe you can nade Silo, that's quite common these days as well. Deci joacă NCH de echipa feminină de la cine? And you combine that with some pious tag. Who knows? Maybe that's something. 3 grenades. Să zic că mă bucur la donații, eu mă gândesc și la voi, ești nebun. It's what the people came to see. It's so rare that it works. They've already put Mă rog, out one and the second one. Nu vă place unii, donează unii să zi acolo, frate, ne conversăm cât vrei tu. Apex and Meg is combining for the kill on Nerds. Bă, frate, eu îl cunosc pe Nisică, înțelegi? Mai ne vedem, o să ne vedem și la ea și bem constant când ne mai vedem cât o bere, cât asta. De asta i-am zis asta lui. Nu i-aș zice unui om pe care nu-l cunosc și care poate de. Eu știu că el poate să scrie pe chat. Că ne vedem cam de 2 ori pe lună, de 3 ori pe lună pe la Nexus. Să-l cunosc, de-aia am spus chestia asta. Și eu mă gândeam la voi, dacă nu vă deranjează, lăsați omul să doneze ce ai, ești nebună. The Flames perfect position and Zywoo will beat him to the punch. Zywoo. Very clean one here and they're going to have a ton of money going forward. Hai să mai băgăm un vot. Situation in Counter-Strike, just as you're moving, is when they peak. Yep. Bit of a shame. I think otherwise he probably just has that kill straight up Snappy, but not this time. Cine câștigă finala? Bă, am zis, dacă bate Vitality, dau un cuțit pentru abonați, da? Locked out of any of the fun at the moment. See if he can go and recover something more interesting than the P250. I mean, that would be a way to get this started, but they might have tried to take whatever they can with them. I don't know if there's a SMG on the ground there, contează ce încep, CT sau te rog, oricum o să duci ambele. Păi da, dacă încerci, deci, în general, în jocul ăsta, părțile de teror sunt mai dificile. Uneori, alteori nu. Alteori nu. Atunci, na. Am chat-ul dezactivat, nu sunt logat pe contul meu. Bine, Mihai. Mersi de donații, apare nu-i deranjează pe băieți, deci putem continua acest dialog, știi cum e. Știi cum e.
He's done the shows from Fortnite as well in the grand final. 3-0, tantalizing start for Vitality. E 1-1 chat. Doesn't get much better than that. Încea și ne echipă argentinii la fete să vezi pe site. Nu știu mă cine e. Ce, nu e fată sau ce? $7,000 on 2 players. Make it 3 players. 8K for Apex. So, yeah, they've got... Oh, that's how the grenade kill came in. We've seen that a lot this tournament, haven't we? It's become very popular. To the point we're even discussing is people need to Te paria avoid pe that. Vitality. N-am pariat, mă, sunteți nebun la cap, ce aveți? Bă, dar credeți că nu vă ziceam să moară Jana, nu e... Și că acum dacă și paria ceva însemna că vă promovezi betting-ul sau ce? What the fuck? Dacă pariam vă ziceam, ești de bun, dar n-am pariat. Se pariază la tirul, niciodată, e cea mai prost lucru să faci. Dar dacă vreți să pariați, pariați sume super mici de-astea ăștia, doar ca să vă uitați la meci cu oarecare extramiză dacă vreți, dar să nu vă enervați dacă pierdeți sau nu. Dacă era de îmbogățire, ne îmbogățeam toți în pariuri, nu mai munceam. Ah, care barbă care arată ca un bărbat? Ah, ok. O să mă uit. Nu știam. Mă uit la pauză, bine? La pauza între halfuri. Chiar nu știam să mor, bine că mi-a zis. Nu știam. Care vorbește mai mare? Gabriele, mersi frumos de donație, dar am înțeles de nimic de ce ai zis. 4-4 for now, and that's an opportunity for ZywOo. Nu i-ai omorât la Eco, ZywOo, te rog eu frumos, omoară-i doar la arme. Se supără Cătălin, frate. Mamă, ea încă sunt sus, bă. Yeah, fair enough. I normally try and push back whenever you say that, but you might be onto something here. You want to see them playing for it, but man, it's so risky. It's a good job on Mareea. Dacă s-ar face mixuri, băieți, fete pentru fetele, nu? Poate la un concurs de fan, așa ce sens ar avea? E ca și cum ai zice, de ce nu s-ar face asta la fotbal? De ce să pierzi progres în ceea ce privește chimia unei echipe și relații de joc doar ca să faci chestia asta? And splitting from the ramp as well. Very, very nice stuff. And it was a great shot to enter the ramp room as well. Like the fact they even hit that shot and denied some Pius a Care știe să conduce, ești nebun. Bă, zic că cine nu știe să conduce. Șoferii de duminică din București, oamenii mei, ești de bun. Ferească Dumnezeu. Deja pauză de la ENCE, atenție. So I think got to be a couple of fans out there that are happy to see Woo showing up. Yeah, he top fragged on Anubis, although they didn't really get going. It was 16 frags there on Mirage, 28 in 17, a 1.35 rating. That's more like it. We haven't even blown away because it's... Bă, frate, nu mai jigni, băi, Cătăline, băi, bolă rototop, pe el te-a supărat cu ceva, ți-a scris vreodată ceva în franceză, băi? Te pup, mă, cum îl pun pe mut pe băiatul ăla cu ochii, dar dacă te referi la mine și-mi faci bully, te poți să te apăs stream oficial. Dacă te referi la Apex, asta este, frate. Băi, frate, băi, cât bully, băi, nu pot să cred. Picking at the pace here by the looks of things. D had a spray towards the squeaky door. Da, ne știți că în top bully ăsta e un băiat care mă întreabă cum se rezolvă face-it anticip connection timeout-ul. Un băiat mă spamează de jumătate de oră care are o problemă. Anticip, fă băiatul meu ticket la face-it. Visitul are o grămadă de admin plătiți lunar cu salariu să te ajute cu tichetele alea. Dacă ai o problemă la anticip, fă tichetele aici și să te ajute ei, bine? And now you can really toy with them. Now you can just tear them apart limb by limb. Da, chiar e de treabă. Și pe lângă asta e de treabă și outside of the game, așa e super humble, nu înțelegi ce face lumea hate. Poate face lumea hate doar ca să-mi facă mie bully, că... Mă rog, ar avea sens să-i facă hate după Major și după ce i-au avut acum pe Navi, dar... Pana mea, o să mai pierdă Navi. Și Game Legend la fel cu multe echipe. Că Game Legend înainte de Major a pierdut și cu Astralis și cu Cloud9 și nu i-a jurat nimeni pe ea. Ce le faceți, Vitality? Yeah, officer down. Trying to Dar recover. cine seamănă numărul WS? Că nu înțeleg. Which he will, but God, that is foreboding.
the chance to get back into the map, the series, and now you don't even get a single frag. You've barely done any damage to Snappy. I don't think he'll be keeping this AWP. Takes it. Păi vezi, după logica lui băiatul ăla de pe clan, eu trebuia să scot un cuțit de acum 8 zile, că știam eu că o să dezvolt o afecțiune de asta pentru Zivu concursul ăsta și dacă bate el în final o să dau un cuțit. Dar unde dracu să știu, ești bun la cap? Dă un cuțit azi, îl scot mâine sau poi mâine când facem, sau mă rog, poate mâine dacă e, îl dau când expiră holdul, nu? Doar nu vă păcălesc, totul e pe live, nu am șters live-uri în care am dat cuțite să zici că, domne, nu mai m-am făcut că am uitat sau ceva. Plus că oricum băieții care câștigă înregistrează live-urile, se asigură ei că nu i-aș păcăli. Vă dați seama că dacă aș dați apă cu vreun premiu ajung direct pe TikTok. Scamer. Din 0 vitality. This team needs to be resuscitated. ENCE on the back foot here on the CT side. Top și arme București, că merg next week și vreau să fac ceva obraznic. Top și arme București. Stai așa. Să o reții pe asta cu top și arme București și așteaptă la pauză, că e o discuție profundă, nu... Le stic la băieți meciul dacă mă apuc. Nu mai opresc. Ascultă-mă și o să mă înțelegi. La pauză, să-mi aduceți aminte cea, da? Opriți-vă, nu discutăm acum la pauză, da, vă rog, nu discutăm acum la pauză. La pauză. La pauză, gărsuții, la pauză. La pauză vorbim ca grașii, da? În suflet, nu la fizic. One of the few players that will not be needing many grenades in this round, just hoping for a straight up fight. But they have the wall of smokes. They can completely smoke him off if they want to and divert back in through mini, which they've already done once in the pistol round. See if they can do it again. Ooh, that's slow. No wall. Oh. That's rare. On Nuke, it happens almost every single round. Yeah, I just don't think they were anticipating the AWP here. Like I said, it was maximum loss bonus, and you're on the CT side, but Sumpire is starting to connect all the shots right now. They needed a bit of a miracle in this round, and they might have found it. It's going to be a 4 versus 1. ZywOo remains, but still hitting shots here. Oh my god! A monstrous kill towards the heaven position, and now the Counter-Strike gods in a 2 versus 1. He's looking for it. He's searching for it, Henry. All the way through hot, he's managed to walk in. I don't think they realize that's in the corner. Mamă, dacă îi trăgea lui Nerț acum și îl prindea pe vreun timing, ferească Dumnezeu, ești nebun. Ce care nu știe tatuaja pe una dreaptă, aici scrie goț și aici e stickerul cu Ninja Diffuse. Am făcut un Ninja Diffuse care e top 6 mondial. Îl găsiți pe, e un clip, căutați top 10 Ninja Diffuse și o să vezi că eu sunt singurul din top cu fără Diffuse kit. E făcut în 2018, cum jucam pe încă. E un clip cu, cred că are 1 milion de vizualizări, parcă că e făcut de Score Esports, ceva de genul. Full send towards outside, looking for that first pick. The wall of smokes are down. Will he continue in towards the garage or go down towards Secret? Nice shot from the smokes you might expect from Diha. Does do a little bit of damage there towards Flames as Sumpire. Gata că stea FCB, pare că o să ia titlul FCB anul ăsta, sincer. Chiar cred că e titlul FCB anul ăsta. He knows D has a trademark position for him. They're going to check this corner for sure. Oh, maybe I misspoke. Apparently they won't, and Diha will strike and find the advantage once again. Yeah, that's scary because the flashbang that's thrown for Flames also becomes a huge signal to Diha for when 2,2 milioane de vizualizări, oh, mai crescut în timpul ăsta. Such a good read on what's happening on the other side, even if you can't actually see anything. 4 versus 5 here. Diha with the timing, couldn't have been better. Apex gets sniped away. It's looking good for this round so far. They're hunting down some Sumpires, but they'll have to pay with ZywOo's life to try and see if they could get him. Makes it on the other side. The no scope, not quite connecting, but it's just Spinks and Megas Clef. They should have no business getting close to winning a round like this one. I feel like ENCE might finally have a spot to rest a little bit here in the first half. Oricum e bine Vitality deja. Nu sunt laud de război, e doar un fact care s-a întâmplat. Nu mai auzi pe mine să mă laud cu ce am făcut și ce am realizat. Că am câteva achievement-uri așa în România. Chiar consider că mă laud foarte puțin, în general. Doar i-am explicat la băiat de ce am stickerul ăla pe mână. Că poate n-ai curios să uite la clipul ăla, că sunt mulți abonați noi care nu mă știu, na, faze făcut în 2018, au trecut 5 ani de atunci. Și ne mai explic la băieți că poate vor să știe, na, din trecut. Nu mai glumim o chestie, dar dacă tu nu pui ăla de râs sau ceva sau alea, eu n-am de să glumești băiatul meu. Asta nu înțelegi. Unele glume trebuie să le faceți full evidente să-mi dau și seama.
Na, fiecare are un stil de glumă, știi? Nu-mi dau seama. on Sunpius. That 3300 de oameni, 3100 de like-uri. Se vede urât, dar nu mai zic nimic. Puteam să faceți 3500, v-am zis că dacă bat Vitality dau un cuțit. Nu mai țin, frate, mă, nu mai dați like-uri, nu mai dați deloc, nu mai vreau niciun like. Nu mai. There are some teams that will throw this wall of smokes in the yard every single time. Vezi că e important runda asta, că pleacă eco-ul la ambele echipe acum. Bine, Vitality dacă plantează, oh. They might wish that they had. Apex goes down. Ce e asta, mă, stilul ăsta de nu dau smoke-uri, nu mai înțeleg nimic. Sunpius, bit of a nuke master. Really coming to life here now. Significant damage through the smoke. And that might be enough in this round. Spinks is low, so is Mages. Apex down. Missing their in-game leader. Sunt bine rău aici, na. Hence, looking very comfortable here. Madden will find the third, or the second frag, I should say. And the third, there it is. And the bomb is dropped as well. Round over, it's just down to Cyber and Flames now to see if they can do any sort of damage. You can see they're retreating already, going towards T-Spawn. Au început să joace un pic plus, așa, un pic, nu știu, pana mea. What's your take on the fact that they're not doing the yard smokes? Because people do them even when they don't ever use them, just because it adds an element of doubt to the CT side. Yeah, normally you're deploying them every single round, and then you Salut, have ai the fost option to colegul take Most of that Kills, vision nu? away. Sometimes Bă, you send frate, one player down, sometimes you nu mai send four, faci sometimes you send lucruri, zero, and it means they're always going to be anxious to the fact that they're not really sure which kind of approach you've taken. So yeah, it's an interesting point, and maybe they'll start adjusting that now as a few rounds slip away. It's going to be 3 in a row for ENCE, and 5 players surviving here as well, and they've recovered AK-47s. So he said they need to be resuscitated, and it looks like they're alive and well. As they're on a bit of a hunt here, but 10 seconds remaining. They're not going to be going towards despawn. So now they've got the royal flush. 4 AK-47s on the CT side with an AWP. It doesn't get much stronger than that. Let's hope they can build upon it and continue with this momentum. They went there and looted all the corpses of Vitality. Apare la 0-0-0-0, the grenades as well. So n-apare mâine, nu cred că apare mâine. in the economy, and you are right. AWP and 4 AKs on the CT side. Kind of a rare sight, but it should give them something to hold on to. Acolo, da, nu. Still 2 rounds, and Vitality, no bomb. E aproape oricum de top 5 dacă nu e top 5. E aproape, dar mă rog, având în vedere cum joacă echipa, tot putem pune acolo. Again, a bomb plant here or there, and they can just keep buying. The thing is, 5 rounds is serviceable on the T side, so they're still comfortable. Sure, they've lost 3 in a row, but still plenty of ideas, and we're going to see Spinks try and get down towards the vent. Doesn't have the bomb in his back, but he has managed to traverse down. We got Dihar with the fast rotation. AK, remember, in hand, he's got to get this kill. Well, that's a great shot. Spinks preempting it. And now he's upgraded his Deagle to an AK and found the man advantage. What's their next move here? Molotov's being deployed. They're going to commit through the hut. It's down to Nerds. Can he find multiple kills here? Absolutely not. The Tech 9, the AK delivers. And it will be a guaranteed round towards the upper bomb side. There's nothing to do now. Snappy and Sunpius will have to save the weaponry. Great work from Vitality, especially down towards that lower bomb side. And if you look at the minimap right now, you're going to see nu, aici nu e vorba de stilul de joc, că nu contează ce stil de joc ai, e vorba strict de achievement-uri. Și Simple se joacă de mai mult timp ca Zivu, a câștigat mai mult decât el și prin urmare, na. Dacă s-ar fi apucat în același timp la ce ritm are Zivu, că e mereu ori locul 1, ori locul 2, probabil Zivu ar fi fost GOAT. Dar având în vedere că Simple s-a jucat mai mult și mai are niște top 10 ori în afară de chestiile astea și mai multe concursuri câștigate și cele mai multe MVP-uri, na. Câte MVP-uri are Zivu? 11, nu? Simple parcă 15, nu? Sau cât? Sau cum era? Nu apare mâine ce se dă ei, nu apare mâine ce se dă ei, băieți. Nu cred. E, dar nu cred. Și dacă ei oricum apare 21, data de 21 e... La americani e mâine seară cum ar veni la noi. Dar la ei parcă lunea nu se lucra, mă, nu cred că bagă update-ul luni. 21 are Simple și 15 Zivu. No longer available. Snappy still has 1, so let's see if they want to pick up the pace once again. Similar sort of execution, Vitality defined how to enter the upper bomb site. Da, unul și pana mea zic că Zivu o să fie acolo, e bun când. Eu zic că o să fie acolo. I do like this from Sunpius. He's so far outside that he's basically locked Vitality in. It should give some comfort to the rest of his team, just knowing that this is either going to be ramp or the A-bomb side, but there's absolutely no way anyone's sneaking through outside. Grenade around the corner. Not quite doing enough there. Madden's still going to be okay. And they have more grenades defensively here, especially the Molotovs. If they get the timing down right, if Vitality really want to come through,
This defense could be good. The ramp room is held by Snappy, and we've seen this position before come up really big, and we've seen it completely fail. Yeah, you're normally going to completely flash. You're hoping a teammate can take the aggro for the split second that you need to readjust, and we'll see if it works out for the D-Hard. Lots of damage here, finds the first kill. Will they preempt Snappy's position? He gives himself up, and they know they need to trade him. ZywOo given the task to do so, and Snappy somehow rises to the occasion, maintains the advantage, finding a double kill in a compromised scenario. And is it enough to win the round, though? Spinks and Mages still remain here. 30 seconds. They've got the bomb, but not a lot of wiggle room. That's a remarkable second kill for Snappy. That should have never happened. We said it's go big or go home, and the fact he gets 2 kills is very impressive there. Just going to try and sneak out, catch a timing, and they've certainly done so, but there's still one more play on the bomb site. Spinks seems to be aware of it, and no, it's good movement. Should do enough here. That's lovely. And it will be ENCE answering back here. So Vitality, after winning the previous round, are shut down in the subsequent one. Still money there for a buy at least. De ce nu apare simple like we said, 20 they've already pe had anul a pretty ăsta? decent T-side campaign already. 6 on the board, but ENCE. Deci al Capone, tu ai spus asta, în condițiile în care Adinaur abia ai zis că Monesi se pare că ar merita top 2. Monesi care are un an bun, dar niciun caz de top 2. N-are cum să apară anul ăsta top 20, că nu s-a terminat top 20, nu? Dar la locul 1 anul trecut, dar s-a anunțat la începutul anului 2023, locul 1 pentru anul 2022, nu? Da, Sphinx acolo, pana mea, e o regulă de obicei, nu versus nu scoți utilitățile, știi, dar acolo cred că era forțat să dea molotov, că dacă nu-i dădea molotov, îl juca în arță, îl învârtea pe toate părțile. Îl învârtea pe toate părțile dacă era. I can't believe he hit that shot. 3 versus 4 now. Sampaio's making his own luck outside. Absolute sicko. What a shot that was. So impressive. And they've got the advantage for now, but ZywOo, he'll steal it right back. Minute on the clock, rotations coming through. Nerds will drop down the vent. Sampaio will follow him as well, sensing this could be a lower attack. In terms of utility, only 1 smoke and a Molotov remain. And Madden, they need information. He knows it as well, trying to tuck himself in towards the hub. Sampaio comes back up the vents, and that's a hell of a kill. It looks like they've done enough here. ZywOo will be the last remaining player, 40 seconds, and Sampaio. My God, once again, the Spaniard proves that in this Colosseum of Counter-Strike, he is Era nevoie un second to pic none. aici să ia un pic Sampaio, că au luat deja 6 vitality pe teror, era un pic nevoie, sincer. Era nevoie un pic. And then he took 2 more with him. This next shot here is wild. Yeah, what a round. It's always just so calm. It's never frantic. It never looks like he's panicked. No. Or out of position. Very, very nice round indeed. And they're 1 round away from tying things up. Round 12. And money is finally broken for Vitality. Looks like it might even be an eco here. Că în momentul la meciuri au pierdut cu Vitality, care a ajuns în finală, deci da. Adevărat, de la Mixer l-am mai strălucit niciun spaniol, dar te popă dai cu Dragoș și Larisa Flora Nedel, cu mersi frumos de abonare, bine ați venit. 3200 de like-uri și 3700 de oameni, bine măi fraților, măi, nu este nevoie de like-uri, stați liniștiți, nu mă supăr, îmi place să nu se dea like. Vitality sent back down to the hell of playing with pistols and not much else here. So of course you can still do it, but you require a couple of miracle shots, and that one wasn't one of them. Deagle on the other side for Flames, and I think Sampaio realizes, yeah, why go for the wide angle? Why not just set it up like this? Oh, wait a minute. He might have to now, Anders. Fortunately, the bomb gets dropped towards Upper, so crisis averted. Sampaio gets to second. This was the eco, as mentioned, so not a big deal. They've given up 1 frag, and surely nothing can be done with this one, as there's just ZywOo with a P250. He has got behind enemy lines at least. M-a fost G2 cu Vitality, cel mai spectaculos meci, a fost frumos rău, cel țin Mirajul, criminal, ești nebun. Comeback-uri, fast pace, yes, agresiv, pătras, pe de-alea. Hat-trick in this one. It would take a magnificent shot with the Deagle to find another kill, and it's not delivered. So, ENCE certainly waking up now. We've got a game on our hands. 6-6. Simple, Zivu device, Nico. They have at least got a buy available now. But they are dropping off. Nu știu, pana mea. Probabil dupli al 5-lea, având în vedere longevitatea lui. Just powering their way through onto the A bomb side. We got the vent drops as well.
I'm still overall așa, nu știu. confused about the fact that they've been so reluctant to use those smokes in the yard. I'm expecting that to happen, but it doesn't seem to be part of their game plan at the moment. Pana mea, Guardian și Canies. Păi și eu au avut o eră mare rău de tot. Scuze, n-am văzut de AWP. Am ascultat donația, n-am... No one to receive, I don't think. Unless they're doing the ones at the back of the bomb site, you've got two options there. You can do on top of the silo or the back of the silo itself. Yeah, you can hit them really, really far back, but it does look like it's going to be on top of the silo, so... Oh, well, it was actually in the right position, but he saw it Am coming. întâlnit eu Cadian până 2016 era analist, ești nebun. Le făcea analiza la ăștia, la Kenny și lui Guardian. Chill. Of control here towards the trophy room. Confirms they're not coming in that position whatsoever. They can hold strong Mai towards bine that Fallen. and keeps helping himself to more and more information here. Are mai multe top 20-uri Fallen, mă. Ăsta Guardian, mi se pare că a jucat mai mult bine decât... Într-adevăr nu era așa Cantarul, dar... Na. Missed a shot actually. He's actually gone down. So yeah, he was in the right place, but a rare miss. And he will be dropped. It's down to Snappy now. He's actually had pretty good performances in ramp. Zera nu e sniper. They could be tested. They know they've taken on the sniper here. And maybe just contact play towards up with the Molotov to make things uncomfortable. And they're going in. Yes, they are. They're not slowing down this time, and they have to go. The bomb is there. Madden and Nerds, good defense so far. And this slowdown from Vitality is not working out of their favor at all. The multi-spray down from Nerds as he takes care of business. Just side will have to try and clutch it into 1 versus 3. And he's almost caught. How is he surviving through that initial one? Un pic info prost aici, gen, sau nu știu de ce nu s-a știut să fie acolo. But 4 kills. It's a good defense, and Vitality, the slowdown in the middle Mamă, of nu the știu. didn't really work Joacă out. bine și Nerds, meciul ăsta și Sampaia joacă bine și Zivu joacă bine. E derby rău, nu știu cine merită MVP-ul. Dacă iau ENCE, cred că Nerds ia, nu știu. Crossfire setup completely disintegrates and like LAN to the slaughter. We are going to have Vitality giving yet another round away after their 5-0 emphatic start. They're now down to just pistols in round number 14. It's Desert Eagles, Tech 9s, and going to try and... No, de fapt Sampaia e mai bine un pic. Molotov as well. Can they get anything done here? They're going to try, but not succeeding at the moment. The lockdown for Nerds inside of this A bomb site is starting to really make a difference between him and Sampaias. Sampaias mostly playing outside. Not a lot of options left for Vitality. If those two players start to get warmed up, where do you even go on the map? Maybe the ramp room and try and find Snappy out there? This is looking pretty grim at the moment. 8 rounds now for ENCE as we move into the 15th round. Yeah, very comfortable. It's business as usual. Forest Get-Right au fost buni la începutul jocului, dar testau update-urile înainte atunci ani. Plus că au fost buni un an, doi, după au venit Fnatic, după Astralis, după brazilienii, după Navi, după au avut phase lichidere. Just to remind you what the desk was saying coming into this game, right? The last 2 times they played Nuke was 16-14. Right. Really, really close, just barely in favor of Vitality. So the fact that it's this close once again, you can't help but feel it might be a repeat of history if it keeps going the way that it is. ENCE obviously hoping to change that around and barely edge it out here. Nice shot. I can't believe that Apex is alive after that. A bullet to the hip with the AWP, but he's on 17 health. Well, here we go. Final round of play, Vitality focusing towards outside. Some smokes deployed this time as everyone scrambles towards Secret. It's going to be a lower finish here. 4 players trying to make their way down. We have 1 lurking as Flames sits towards outside here, hoping to find a kill towards the air conditioning units, but D-Hauer is there. It's going to be an incredibly difficult duel. He's got to deal with some Pius as well. Thinks better of it, jumps in towards main, and now he looks very uncomfortable, and Snappy's got this kill for sure. Great shot. Apex was already so low. They know that Flames is out here. They're going to combine 3 people total to try and find it, but it's worth it. 3 versus 5, and the door gets kicked open by Magus, and he blows up Snappy behind him. They're going to find Nerds as well. Yeah, this is starting to look uncomfortable. 3 versus 5, they're bringing it back. Magus doing all of the work. Is it going to be enough, though? They've got the man advantage. The bomb down towards lower. Madden has been so good in the grand final, continues a strong form. He might have a chance here. Magus will spray him down, and just 1 player remains. But what a player it is. Sun Pius with it all to do in the 2 versus 1. The bomb is halfway gone. He goes for the M4. This seems like it's never going to be possible. He needs a smoke or something. I can't believe that he's still going for it. Shut down by Magus K. Quad kill in the final round. This is looking brilliant. After 5 days of play, ladies and gentlemen, just 1 half separates either of these teams from the lion's share of $1 million. Nuke. Haideți să vorbim un pic despre șaurmerile din București. Deci notează, puiul meu.
dacă vin București, safe, orice oră te duci, n-ai cum să nimerești nasol, Dristor, Budapesta, da, Dristorul de la Budapesta, nu te duci să mănânci în centru vechi, nu te duci să mănânci în Colentina, la Dristor ăla, din cartierul Dristor e ok, Cimvitan, Molvitan e ok, dar te duci la Dristor Budapesta, quality, tot ce trebuie, bun. Nicu Bal și-a mâncat în Giulești, bună, mai special așa are un gust marfă, aici la Camires ultima oară nu m-a impresionat, de primele 2-3 dăți când am mâncat atunci la deschidere în săptămâna aia mi s-a părut bun. Bun. Socului, dacă ești taximetrist, bași de jer, recomand meniu combinat crispy cu Shanghai, bună shawarma la farfurie, bun și kebabul, shawarma de animal, dacă ești animal, socului, mi se pare că e deschis non-stop mare parte, destul de multe locații, recomand. La stadion acolo pe Basarabia ar trebui să fie mereu bună și chiar și pe 1 decembrie e ok socul Evrolar, trebuie să se iei țeapă. Nu știu prețurile sau ceva, că le modifică ăștia mereu, dar cam pe acolo toate. Fendi, merită să încerci foarte multe sosuri, extra opțiuni, chestii și așa, merită încerca și Fendi dacă vrei. Chiar e bună, dar e în zona asta de Berceni, parcă-s două. La Graș și în Berceni îți recomand unșnițe la lipie cu brânză feta pe lipie. Și mai au niște chestii mai interesante acolo, mai speciale, nu prea le găsești pe peste tot, recomand. Băneasa nu-mi place decât e franciză, deci nu decât dacă ți-e foame rău de tot. Nu știu ce să zic. Da, mă rog, e mai zis shawarma. E bun dacă vreți crispy-uri bune în București. Mi se par foarte bune crispy-urile de la Beton Restobar. Foarte bune crispy-urile și sosul de usturoi e foarte, are foarte mult la concentrație de usturoi. Dar alea sunt crispy-uri altceva. Nu, mă refer strict de shawarma. Nu știu, și Genin mi se pare bun. Și Genin nu merită încercat tot așa, au niște sosuri mai interesante. Dar cam atâta, nu știu. Nu mi se pare că... Nu mi se pare ceva gen că am ratat ceva. Restul astea locale, super locale, nu le știu, ești nebun. La băiatul, ferească Dumnezeu, ești nebun. Ferească Dumnezeu, te-a păcălit și n-ai mâncat acolo. Mr. Kebab, uite, îl lăuda mai Mr. Kebab, dar parcă e pe Băneasa pe acolo, n-am mâncat. Sau am mâncat o singură dată, Orient, n-am mâncat. N-am mâncat. Eu v-am zis, gen, v-am zis unde 100% te duci și mănânci bine, gen. Ți-am zis 100% unde te duci și mănânci bine. Zici că ești agent de vânzări de shawarma. E doar ți-am zis unde știu 100% că nu ți țeapă. Gen, la Budapesta dacă te duci nu ți țeapă, la Nicu Bal și nu ți țeapă, la Socului dacă te duci acolo nu ți țeapă, la comandă mai dau resturi, gen, bun, mai... Și Geninul e ok, la Graș iar mai special un pic acolo, mai ales că, na. Ce prefer Dristor sau Socului? Dristor, mă, ce ai? Dristor e quality rău de tot, așa e curată și urmă, nu știu să explic. Aia de la Budapesta e bună rău de tot. Am mâncat și urmă de la Hâț, n-am mâncat, că nu, adică nu-mi place neapărat combinația cu ingredientele pe care le-a ales el. Eu îmi pun cam aceleași ingrediente peste tot, dar îmi plăcea Băneasa, în pandemie îmi plăcea Băneasa până se facă franciză. Acum parcă nu mă mai rup sosurile, nu știu. Carnea așa e ok, nu mă zic că mă deranjează neapărat, dar sosurile parcă nu mai, nu știu. E mică la Dristor? Pana mea, ți la farfurie, nu? Și de saturi. E vorba și de calitate, nu neapărat. Așa că zici că e mică la Dristor, bagă socului, băiatul meu, dar... E vorba și de, nu știu, uite cât de bună e, na. Dacă te mai pin la gras, zici ce bătaie îți dau, mă bag în fața ta la coadă, băi, ăsta. Bună rău la gaș, bună, bună. Distor Budapesta pe comandă e cam țeapă. Păi dacă îți vine fără sosuri, dai acolo, că nu ți-au venit sosurile și scoți mai mulți bani pe aplicație. Că e ca la Mac, oricum sunt românii să moară Jana când comandă la Mac și la alea toți dau. Că le lipsește ceva, de nu-i bagă în boală pe ei, ești nebun. Lipsește orice. Știu eu băieți ăștia, de orice comandă le vine mereu dau de la că le lipsește ceva. Da mă,
Cred că l-a lămurit pe băiatul ăla. Dacă se duce la astea, câte șaurme să și mănânce când vine aici. Final half here in MAREA, I should say. Not the final round. We've got the pistol to get through first. And we'll have a look at the buys here. As we've got ENCE now switching over to their T-side campaign. They have the lead for now. 8 rounds to their name, but a massive battle to find 16. They'll be approaching the pistol round with one smoke, an HE grenade, and no upgraded pistols, a flash as well. And we've got Julies for Apex. He'll be on top of the hut, you would imagine. And Mages with the HE and flash. No defuse kit, just to know that. And we've got the bomb heading towards outside. Lurk smoke from Nerds and Diha. And at the moment, making his way outside, and Zaiwu spamming 12 bullets, eventually picks O up să nu that dai, mă, frag. niciodată. Când dați comenzi și vă lipsesc chestiile, dați că chiar vă lipsesc, doar să nu dați dacă nu vă lipsesc, să nu fiți chiar așa. And now, yeah, sure, they have the bomb down below on Snappy, but what does it matter? Iar am rămas zivul ăsta la Every pistoale. single teammate. Nuts. Hang on. Said lurking around. Wait a minute. You're right, Henry. There could be a chance here. Apex getting a little bit too curious. Yeah, absolutely unnecessary there. They end up losing this round. It might be because of that push. A Dink comes forward as well. That's going to be Nerds doing great work towards Flames. 12 points of health, and he knows he's got that damage done. He wants to try and finish the job. Yeah, just hiding in the corner. Smart move for Flames. Maybe visually not too exciting, but why would you give yourself up? You still have a chance to do something with the USP. They're going to be coming up to the heaven. Oh, that's very clean. What That's a more headshot. like it. Those are the shots I came in for today. Snappy, though, if you can get a plant, Anders, at this stage, in the context of this round, it would be a bit of a victory in its own right. Not to say he can't win it. It's very unlikely, though, but a plant and maybe a kill would be fantastic. He knows it at this point. Just get the C4 down, and he's done so. The nade will damage him and pretty much confirm victory here. The Julie's not known for that range. Bă, au plantat aici. E bine pentru ENCE. N-am mâncat Alex de acolo și Armana. Nu știu de ce all the time in the world to find that initial frag, and then we had plenty of kills coming in from. Vedeam un meci la clan după nu. Păi se termină cam în jumătate de oră. Halful ăsta plus dacă bat Vitality dau și un cuțit. Îi facem raid în boxe că e ziua lui și mă pun și eu să mă odihnesc că mă iau la sală. Slow kill the first one against Madden. It took almost the entire magazine to actually bring him down, but Da, săptămâna asta numai la clan ne jucăm. oh yeah, okay. He just lands. He puts Mă rog, his cred că feet ne on jucăm the o zi ground. full la clan, de fapt. Sphinx is there. These couple Că of după o kills să joace made a regali. huge difference at the end of it. But a chance to slip up anyway for Vitality. They didn't, but they could have. Și ca burger? Like I said, the fact Snappy gets the bomb down. A burger e It's a bit of a victory for depinde, him, nu because știu, it means pana they have mea. rifles and Mac 10s. Well, they did. Sphinx Mom. absolutely destroys them on entry, and that's been the problem with this third map. It feels like all the rounds are so one-sided. It's difficult to get super hyped for it because they just seem to roll over. That's a decent effort from Madden. It's not a complete whitewash here, but it will be 3 players surviving, just getting mowed down at the squeaky door position, and that's going to be the eco Burgărea coming up next. Cătărceni. How shocked are we to Bă, see la ENCE Burgărea trying for Cătărceni those chiar e kill quality rushes? mâncarea. Îl știu pe băiatul ăla de... Dacă vă vine să credeți, dacă știți cine lucrează la Burgărea Cătăreni, mă rog, e afacerea lui oarecum. Nebuniți, nebuniți dacă vă zic cine e. E băiatul ăla de avea contul cu Loganul fără aer condiționat al lui Jax, ca să înțelegeți. Dar mi-a povestit, chiar e super ca lumea ce fac acolo. N-am mâncat niciodată, dar am văzut că a început lumea să-i laude, chiar mă bucur pentru el. Că... Dar e foarte departe de mine și nu prea am ajuns în partea aia. Din cine e vechi pe canal știe că era un băiat care motorla cu Loganul fără aer condiționat al lui Jax. Familiei lui e business-ul, cum ar veni. Torn to shreds. And bear in mind, not really much to work with here. It was an eco, not really a partial by either. Madden had armor, but he's now down to 17 points of health. A very healthy looking. Uite, la Burger vezi, uite, bate să zice că a fost și ne-a plăcut. La Burger Factory unii zic că e nașpa și tu alții zic că-s bun. Da, zic, la Burger e discutabil cum arăși. As we see poor old Nerds now. If you are just joining us, he's the highest rated player in this tournament coming into the grand final. Nu mă, nu stai așa fiert oricum pe Burger ca să zic că... Gen, mie e singurul burger care pot să zic că m-a impresionat. Sunt 2 burgeri de fapt care m-au impresionat. București. Unul care gen, mi se pare bun că e smashed burger și exact pe gustul meu așa, cu bacon, cu cașcaval, cu așa, la Boom Burger, care sunt dat pe un titan pe ăla din control. Și mi se pare bunicel, cred că dacă mănânci acolo ar fi și mai bun, dar de obicei vine fierbinte și mi se pare bun. Și am mâncat un burger Black Angus la la Vaca Mu, acum mult timp. Și știu că
Deși era mult mai scump ca la orice alt restaurant, a fost foarte calitativă carnea, mi-a plăcut foarte mult. Atât, în rest, dar nici nu prea mănânc așa, adică burgerii cam la resort. Nu prea comand așa. Ce flash ai dat Apex să moară Jana? Mai avea un pic de eluzivă flash. An attempted setup between Apex and Sidewall, but it backfires on them. And it's a 4 versus 5 to get ENCE will take it. Spinks crouching on in and surely dead. Diha just hiding in the corner, the perfect position. Well recovered. ENCE looked like they were in a lot of trouble there with the ZywOo push, but maybe they still are. Flames with a double kill, Anders, towards the upper bomb site. AK-47 in hand. He neutralizes the battlefield now. And with DR low, he might have found them access here to find yet another round on the CT half. Looking for 11. Tucks himself in the CT vent, and they're going to descend down the T-vent itself. Apex is ready and waiting though. They've read this well. 30 seconds remaining. Time is of the essence. They should be able to trade Apex, but if somehow they don't, then there is a chance for Makers to get there and maybe help out. We'll see how this plays out. Molotov on the one side. There's the first attempt. Apex good. Let's see if they can get the trade there. A little bit slow, and the headshot. Apex in the corner. This is beautiful work. 10 seconds. Hiding for another 2 might do it. The smoke is up, and Diha's hoping and crossing his fingers, praying he can find him. He's got the kill, but he may not have the time, Henry. No, 4 seconds. bomba. He can't pick up the bomb. He didn't actually get it on the first go. Oh, no. There is no time for it. And in this game of survival, Apex proves time and time again why he's the ultimate predator. Rotting down that clock, holding the key positions, and after finding 2 opening frags. Știi că era cineva care zicea ce bot e Apex, nu înțeleg ce caută la tier 1. Fix acum 30 secunde a cineva pe chat. Ce bot e Apex, nu înțeleg ce caută la tier 1. Ce a tras una pe aici, Aghiu. And the in-game leader has done an awful lot for Team Vitality. They continue the perfect streak here on the CT side of Nuke. Only one player survives on the T side. Dacă bat Vitality, îl dau pentru abonat. To go forward with. They've got maximum loss bonus as well, but it will be a tactical timeout. Team Vitality in touching distance of the championship now, Anders. Bear in mind, it's the 3rd and final map, second half, 11-8 for Team Vitality. Heartbreak beyond belief. He could have had the bomb, but he just took 1 step too little, and then he had to come back and pick it up, and that he did not have time for. Oh, that's what it means to be under pressure. We're in the final half of a grand final for $1 million tournament, and it just takes one little n-am auzit slip lucruri up bune here. despre Military Residence în general, da? N-am umblat pe acolo sau e exact în colțul opus față de unde stau, deci prin urmare nu știu. Doar că e foarte aglomerat și s-a construit foarte mult și haotic, dar nu... Now I'm interested. We're getting that close. One little mistake here. You might not need anything else if you're Vitality. You got Megas fired up. You got Chiar dacă vreți să spuneți la mulți ani în boxe pe chat, doar să-i scrieți pe chat dacă doriți. Este un băiat care face stream din păcate nu poate vorbi. Nu aude. O să-i facem raid după. An absolute demon. Once he gets in position, he always seems to slip the net. And they know it as well. They've left him out there with the Nu mai zic altceva că după nu puteți să vă țineți de cuvânt voi. As they go for what seems to be a contact play towards upper. Out the squeaky door they go. Nerds leading the charge here. They're getting a lot of real estate. The Spinks though, good for it. Flames will find Nerds at the very same time. So 2 kills going their way. Diha, there's an opening. You need more. Still a 2 versus 3. And the drop down there for Snappy. He does have the bomb. If he can plant it, then maybe Diha can find 1 more kill. I think this is still a very unlikely round. I have no idea how you could even begin to try and win this one. He's got the Khalil. Snappy though, now that he's dropped, they know Diha's outside. He's already got a kill, right? So that's a defuse. Yeah. Unfortunately, that's round done. So, I can't really build this one up. I can't start screaming and shouting. He's got the defuse. Will the player still alive? No, it's over, and everyone knows it as well. And 1 step closer now to the trophy and the lion's share of $1 million here in Riyadh. Vitality putting on a bit of a clinic here in the second half. 5 rounds in a row. Pare că spre Zivu se duce MVP-ul, dar încă nu e gata. There will be some cash available to them, but falling flat once again. Bear in mind they went 0-5 down in the first half as well, Anders. So that's 2 0-5 starts to kick off Nuke for ENCE, and that is not the recipe to take the championship, is it? It's really not. That might be hard to almost unrecoverable, as we can tell here.
12-8 is a significant lead, but it's also the fact that it felt like Vitality at no point throughout this grand final had anything that even looks like momentum, but now it's building, and it should be. Again, they might have technically a new lineup, but they should have the experience inside of this team to be able to accumulate this kind of momentum. And that's what we're seeing at the moment. It's quite scary. Also, ENCE normally in this kind of an execute that they just had in the last round, once they're through the squeak door, they could probably throw a smoke or something towards Mini. Pare despre băieții de pe My Garage care n-am urmărit niciodată, nu știu, nu cunosc. Chiar nu știu. Am codregele pe PC Garage, dar nu am căutat pe acolo sau ceva. Chiar nu vreau să vă zic nimic, că nu știu. Poate zic ok, poate nu știu ok. Mai bine întrebi în chat, că poate te ajută băieții. Needs something going in their favor. We haven't seen any of their trademark upper rushes just yet. They're going to try their luck towards outside, taking heavy damage on Rui. You can say that again. ZywOo gives Diha a taste of his own medicine, and boy, is it ever bitter. Straight through the smoke. 17-10 ZywOo, da? And they're going to try and get 3 players down towards Secret. We've got Sunpius, the linchpin of this round. And speaking of which, Nerds almost didn't get the kill by jumping up there, but does bring it back, and so does Sunpius. Looking at their first round on the CT side here. Nerds caught out of position and finished off through the smoke, but Sunpius keeps fighting back here. 1 minute 12. Going towards main entrance, and bear in mind, Spinks is positioned behind the CT vent. And they know that he's in here somewhere. They know that normally he's going to be the one playing Mini. So they're going to be doing the math pretty quickly. Instead, looks like they want to go down below. They catch him out in the open. It's a good trade for Madden. That's all you need. It's Spinks looking to go almost right into the crosshair of Sunpius, but somehow able to win the fight anyway. A 1 versus 1, a clutch here that could determine the entire grand final. You're right, Henry. Finally, we have one. Let's see if this is going to be playing out this way. Spinks giving up his position. Madden's right there. 1 click, 1 bullet connecting will be all he needs on the other side. And Spinks, he's getting no sign. He has no idea that Madden is right there behind him. It's just, he's going to walk into it. There's something showing, but Madden able to do it. Clutching the round, hiding in the corner, and giving ENCE a 9th round. A 1 versus 1. It took everything they had, but ENCE get it over the line. Sunpius was fighting tooth and nail in the outside position. Just about finding those frags. It comes right down to the wire, but they get their first T-sided round here. Not all is lost yet. 12-9, and we'll take a tactical timeout here for Team Vitality. They're second on the map so far. They do have enough resources to purchase into this one, and Apex will confirm that. They might want to bring the ZywOo AWP out now, because he hasn't really had to use it so far, but sticks on the rifle, which is absolutely fine. He's world-class at both disciplines, Anders. Yeah, Make is still picking up a scope, but not on the AWP. Okay, we don't see many orgs these days. Like, I mean, Karrigan's one of the few players that picks it up, but Magus, like, when it was really OP back in the day with the Krieg and Augmet was around, like, Magus was one of the trailblazers of that particular era. Yes. Take from that what you will, but he is well-versed in the weapon, is what I'm saying. He really is. Maybe NBK's out there still playing around. We saw him on Falcons, you know, trying to use the same weapon. They had a good showing this tournament, I thought. They did, much better than I was expecting. Yeah. Well, here we go. Through the flames, into the yard. It's Sunpius hoping to open up this round. It's got tantalizingly close once again. Oh my god, if he would have stuck around, he could have probably had the kill, and he's lucky himself that he doesn't go down. The timing was just against him on that one, unfortunately. So yeah, instead pushing the low ground, only a single player. But what a player it is down here. ZywOo holding the lower part of the map. Who wants to challenge him? Not many people, I can tell you that much. He's down towards lower. Holding, lying in wait, and what a brilliant first shot as well. Sends him packing with the incendiary. They'll counter Molotov, but he knows he's got such a massive advantage. He wouldn't, would he? Oh, he would. Snappy didn't see it coming. Absolutely blown out of the water there. 5-on-3. La Ecoziu. And now ENCE, after picking up their first round, they are on the back foot here. Look how fully invested they are, Anders. So they lose this one, it's 13-9, and they'll have no resources. Madden saw someone. He knows. He definitely knows. Sunpius is going to be wheeled in with a huge cannon to take down Apex. That is good. Great eyes on Madden. Yeah. Not a lot showing them, but they're not out of the woods yet at all, Henry. 3 versus 4 here, and about 35 seconds left. There's an empty bomb site. That's awkward. A couple of flashes, though, that might do Vitality really well here. Yeah, you can see there's a lot of angles to control, but they have got the upper bomb site under their remit. Molotov in towards the hub, going for the plant. We have got a player in towards heaven, but they don't have to rush this situation. They've got the man advantage here. They're going for the retake, but Sunpius is alive. And we're going to see him with the AWP towards lobby, and here comes that retake. Bomb's ticking away now. Here comes the CT commitment. Madden to deliver on the upper bomb site. One good kill for Vitality, and the retake is on. And of course, it's ZywOo to deliver. The flashbangs were immaculate on top of everything else. Just Nerds left.
1 versus 2. He's got a Molotov right behind him. I don't think he realizes they're already on the bomb. They're already defusing on the wrong side. He can't do anything to stop it. No. Oh no! I'm pretty sure there was a Molotov right behind him, but he didn't have the time. Even if he would have thrown it, it might not have been quick enough. Ce frag a făcut important. Ce frag important a făcut aici Ziu. Zivu când l-a omorât pe ăla lângă cabană. A auzit că a dat de mod, s-a gândit că nu se stea pe aia, gen mai era timp și s-a gândit că o să se bată amândoi cu el. Și a zis că dacă îi dă pe bombă pe amândoi, după la următorul fake se bate 1 la 1 cu el. Da. Așa a gândit el. S-a gândit că prima dată o să dea fake să dau amândoi în garaj. Just the Mac 10 leading the charge is looking good. Spinks, though, he's answering back and he's got some backup behind him. It's Apex up at the rafters, taking down Sunpires. The A rush has been thwarted for now. There's no way through. Cyril making absolutely sure as he shuts down the captain of ENCE. And Madden, nothing you can do in this one. Yeah, the spray is decent, but he's down to 6 health. If you got a clean kill there, maybe you can do something with this. But 6 points of health, you're dead on. It's over for him, and that's going to be 14-9. And this was a desperate force buy for the Mac 10s. We hadn't seen it yet. It's a calling card event. The upper rushes where they thrive when they have momentum on their side, but they had another 0-5 star. They just didn't really have the freedom to go for those sort of wackier plays. And for now, their loss bonus short. It'll be maximum, but Madden has got like a 1% chance of winning this one. It'll be something ungodly if he pulls it off. One bullet touches him, he is done for. He's got time to work with here, but players all around him. The bomb out of his grasp as well, and they're being very disciplined about it. They don't want to throw this round away. They know how good he is. Giving him a bit of space here, but Zaiwu will find the killing blow. The coup de grace, as we'll get into round number 24, 14-9, and like we said, maximum loss bonus. There is a buy, but concessions across the board. You're going to have a distinct lack of utility, and they'll take their final tactical timeout here. ENCE are in a lot of trouble. Imagine what a bizarre situation. Both teams know that this A-rush was coming at some point. Obviously, ENCE in charge of figuring out when to do it, but Vitality must have had the conversation on their side saying, when is it going to happen? Just a question of time. And for ENCE, they must have been trying to feel it out. Can we get some sort of rhythm? Can we get some sort of indication of which rounds they actually want to play more heavy outside, maybe a little bit less inside? Certainly wasn't this one. And the fact that Spinks, yeah, they get the opening kill on the end side, but Spinks getting that double, locking it in the corner, and Apex showing up everything they wanted. La cine? La Sphinx ăla care s-a lipit de cabană? Păi în poziția nu aveau cum să-i facă double pick. N-ai văzut ce? Că l-au omorât pe primul și până a ajuns să-l omoare cu al doilea, deja venise ăla din Heaven. Venise ăla din Heaven deja, Zivu și încă unul. Era greu, n-avea să facă. One round from championship point, ladies and gentlemen. As ENCE will enter the round with 3 AK-47s and looks to be some pace behind it as well. 3 players towards Squeaky Door, there's nading towards main. They're not going to be rushing this time. And no one to receive that initial utility. Heavy investment, $900 thrown a main entrance, and it does no damage. Yeah, they were dreaming of seeing an HE kill on the scoreboard there. It's not uncommon for people to be playing very aggressively and mini on the CT side, but not this time. Madden, he had an option to go through. Oh, did you see what happened there? He just put his head in his hand. As soon as the smoke goes down, head in the hand. We know he wears his heart on his sleeve, and he can feel this one slipping away. I think we all can. Vitality in a very comfortable position. This round does decide it all, to be honest with you. And Sunpires, he's done it again. He's got himself in a prime position to at least find a frag, an opening pick, and that should be enough. He's missed it. That just needs to get out of there. He is lucky to be alive. He's so lucky. But they the Sunpires are not. The spray for the smoke on top. It's disastrous. ENCE, they have run out of all the luck in this round. Madden Nerds left. What could they do? How did that blow up in their face? They should have had Vegas at the very least outside. It says it all, doesn't it? It just kind of encapsulates his second half for them. Nothing has gone in their favor. Ce face Magis că ăsta bă sare la mișto și ratează la incredibil. Happens in the second. They didn't have any momentum. They couldn't present their usual flair. They had to play it by the book, and that's where they look. They're most uncomfortable on Nuke, to be honest with you. And now they have no cred că știm cu toții cine e MVP-ul. With 2 players having to save their AK-47s, Vitality will have 6 Ce preț pe locul 2? Pe locul 2 500.000, cred, locul 2 250.000, nu? Sau cât? 200.000 locul 2. It certainly feels like it. The combination of Saibu and Spinks in this grand final on the final map here has been overwhelming. And they're playing such central positions, right? Spinks, the fact that he's playing mini and he's just getting all the kills. Doesn't matter if they rush the squeak door, if they come out of hut, or if they're outside. He's finding those kills so often. Da, bă, nu, 400.000 locul 1, 180.000 locul 2. 400.000 cu 180.000, da.
Sampaio, this was maybe he saves the round with that shot. It doesn't connect. One of the few he De misses. obicei se împărțea mai moment. direct jumătate locul întâi, dar apare na. Licking his lips, knowing there was a moment for a double spray down there, connects the dots. And we get into what could be the final round here at Gamers8. Team Vitality, just a few kills away from $400,000. It's looking so calm, so casual out there, Anders. Is this the moment? We've got a Desert Eagle, a couple of Galils, an outside wall of smokes and mages to defend. Oh. ENCE playing the grand final of Cologne just a short nade. while ago, and you're right, that's a big raid. They might be denied again. Sampaio snuffed out of the round, shot straight for the smoke. Magus able to pick it up, and Apex continuing and taking down Nerds. This might well be the beginning of the end. 3 versus 5 overtime-ul, dar nu astăzi. ENCE, what kind of miracle do they have left? They need more than one to try and get this round working. Oh, you're dead on, Anders. Dați reportul Magis. Magis, boy. This has been a very flat T-side by their standards. They know it as well. Just a few kills away from the choke for you now. It's going to be Zywoo looking to close things out, but he's been dropped. A lifeline here provided by Madden. That's a start. They can't really get back up again. The vent headshot from Apex. Second kill as he takes down Madden. Oh, mă l-a ajutat Magis. Magus in the back line with the York. It's just DR left. 1 versus 4. There's absolutely nothing left. He can't do this one. ENCE. They finish second in Cologne and they'll finish second in Riyadh as it's Vitality coming up with a massive victory. Look at him on their feet. The man of 1,000 faces, and this one is pure joy. Well, you have to say, an impressive performance there, calm and calculated across the board there after getting blown out of the water in the first map. ENCE looked like they were going to be unstoppable all tournament long. They came into the grand final without dropping a single map, carried that momentum on Anubis, but then slowly but surely started to drop off, and a very underwhelming finish here on Nuke. It didn't seem like Vitality really had to break a sweat. They had a 5-0 lead in the first half, a 5-0 lead in the second, and ENCE are going to be disappointed with their performance here. Absolutely will be. They didn't have Solid behind him, but they still managed to carry everything forward on the Vitality side. He's got to be surely proudly watching somewhere in the world at the moment. What a performance, and Zywoo showing up towards the end of everything as well. This was godlike. And as we reflect on this intense journey, it's not just about the prestige or the trophy that stands before us. It's about mastering a ruthless format where every decision counts, where there's no room for error. And one misstep and you are sent packing. Ladies and gentlemen, the moment you've been waiting for. Mamă, ce marfă. Mamă, e în delir publicul. E în delir publicul, aproape la somnul pe băieți. Ce vrem, mă, sunt buni, ești de bun, sunt buni. Sunt buni, chat. Înscrieți-vă la giveaway. S-a blocat chat-ul, mă, incredibil. S-a blocat chat-ul, jur. Nu mai merge chat-ul, ca idee. Ați blocat chat-ul, YouTube-ul, nu știu ce s-a întâmplat. O să se deblocheze la un moment dat, ați blocat YouTube-ul, ați blocat ceva, ați spamat și s-a blocat, nu știu ce s-a întâmplat. The last 5 tournaments, we did 4 finals. We won 3 of them. So if we're not the best team in the world, I don't know who is. So that's what you're saying. Is that right? We're saying Vitality's the best team in the world now. Is that what you feel? Of course, mates. I mean, as I said, if someone doubted it, 5 tournaments, 4 finals, 3 win. I mean, yeah, we're there. And I'm really proud of the boys. As I said, I can tell you it's really chaotic. It's really rough for me. But we fight every round. We do a lot of mistakes, but we don't care. We move on. And we have such an amazing team, like such a big firepower. And yeah, I'm really proud once again of the boys and of the whole staff as well. I mean, we're doing such a good job all together.
without Zonic. Big kiss to Zonic. We love you, bro. Unfortunately, you couldn't be there, but we did it for him, and yeah. So Matt is now the new coach. Sorry, Zonic. Now for Flamesy, you come into Vitality. This is your Bă, dar nu mai first merge grand chat-ul, final. mă, ce se This is întâmplă? the first time you get to lift the trophy. This is what you came here to do. This is why you went to this team. Is this what you dreamed of? Yeah, I mean, S-a blocat chat-ul, I mă, just love it, incredibil. you know. I came to pick up trophies, obviously, and I didn't expect to have such an amazing team to do it with, and I'm very happy to be here picking this trophy and playing around these teammates. I love it. And for you, Spinks, multiple trophies now coming in for you. But now you've got your boy, your Israeli brother with you. What's it mean to you? It means a lot. I'm super proud of this guy. I think a lot of people forget, but it was his first grand final. Yeah. And I think he did an amazing job in his role. And I'm just super proud of him through this process so far. And I just hope we can keep improving and keep getting better, because we came to this tournament with, I don't know, 2 practice. The amount of practice was really low. So if you can perform like this, I'm sure we will just be better and better. I'm sure as well. Mamă, au făcut 2 practice-uri și de înainte de concurs și au câștigat. Doamne, ce cibori. You've been here so many times on many different stages. Now with changing teammates around you, but you stay consistent, you stay so good. What does it feel like now along these other champion players around you? I mean, I'll never get to lift the trophy because someone else is always having to do it. So I don't know. Yeah, of course, I'm happy, you know, because coming in here with not that much practice and everyone just playing so well. And I think the biggest part is that we are just really mentally strong, and yeah, we have so many rounds where I feel like, whoa, oh my God, it's getting crazy here, you know. But yeah, I'm just proud because I know for the future we will only be better. Bravo, and tati. you know, we will just keep winning trophies, because that's what we're here to do, and that's something we will continue doing. And they look damn good while doing it. Now Zaiwu, before the tournament started, if you remember, I asked you, do you feel like the best player in the world? Now, right, you've got the best team in the world. You must be able to say that you are the best player in the world. No, not yet. No, I'm too humble for that. No, but I didn't have my best individual performance, and we still win this tournament. And that's why I'm proud of my team, because without them, I shouldn't win this tournament only by myself. And I'm really proud for that, because I give everything for every game, and I'm really proud for that. Yeah. Okay, so let me ask you, what is it going to take for you to say you are? Maybe a few years again. Still a few years, but no, not yet. Not yet. I still to prove. We'll have to wait and see how it all goes down. Now I've got you guys to do one more thing for me here. If you could all start signing the camera. Ia vezi, mă, are... A, gata, și cu interviurile. Boys, deci, dacă vreți să participați, e pentru abonați, trebuie să-mi dați follow pe Instagram, jaxi.tv este Instagramul meu, dacă vreți să mă urmăriți pentru acest giveaway, da, ăsta este Instagramul. Trebuie să mă urmăriți pe Instagram și să scrieți Jax în chat, va fi un cuțit de $120 Notepad. Cuțit, finală, Vitality, Instagram. Toate skin-urile pe care le-am dat săptămâna asta, pentru că n-am avut voie să intru pe site-uri și chestii sau ceva, toate skin-urile astea o să le dau, o să le extrag, cred că pe live-ul de marți. Le extragem pe toate pe live-ul de marți și, cum îi spune, o să le dau probabil, cred că pot să le dau și la Iași de fapt, dacă e, cred că pot să le dau și la Iași. Eventual îmi notez eu într-un document ăsta online pe care să-l am la mine, ca să pot să le trimit și de la Iași, că și la Iași o să pot să mă loghez pe Steam, da? Deci, în principiu, le extrag, toate itemele le extrag marți și le dăm, bine? Pe toate. Hai să punem văd de câte ori extragem și după să extragem, bine? Păi facem și rel box să-i scriem acolo la mulți ani. De câte ori extrag? 1, 2, 3, 4. Hai, de câte ori extrag. Deci follow pe Instagram jax.tv și dacă puteți scrieți pe cea Jax, înseamnă că sunteți abonați la canal, adică nu e vreo chestie, da? Dacă vreți să intrați și în grupul ăla de broadcast, n-apare aici pe browser, dacă vreți să intrați în el. Tot de 3 ori, mă, să mor eu de nu v-ați blocat pe 3 ori, bine, hai. Hai că extrag. Primul câștigător Moloca, al doilea Dragoș care era și membru, iar al treilea este Lucas Drăghici. Am la dispoziție Lucas. Hai, am la dispoziție să dai Instagram-ul.
mâine rezolvăm și cu skin-urile la clan, trimit și o parte din colete. O să mai luăm doar premiile de acum 2 luni, Superlight-urile alea, dar nu le-am primit încă, n-am cum să le trimit. Ca-s dreghici. Dreghici, mă, sigur? Da, mă, da. Bravo, tată, felicitări. Bun. Boys. Vă mai rog doar o chestie dacă puteți. Dacă puteți. Boys, ziua la Noboxe, din păcate nu poate să audă și să vorbească. Deci dacă vreți să vorbiți cu el vă răspunde doar pe chat, da? Vă las aici pe chat live-ului. Dacă vreți să faceți un spam cu la mulți ani, o să fac și o mică surpriză, dar după ce închid live-ul, bine? Fugiți la el, vă rog, și spuneți la mulți ani. Nu fiți toxici, vă rog, cu el. El se mai joacă și în clan la mine uneori, dar nu fiți toxici cu el, vă rog, din suflet, că, repet, el nu are sunet, nu aude, da, din păcate. Și nu poate da info dacă vă jucați cu el decât în joc, da? Dar puteți intrați aici dacă vreți să dați un subscribe și un mesaj cu la mulți ani. Nu mai dai un cuțit? Păi am dat deja un cuțit. Am dat deja un cuțit, câte îți dau? 7. Am dat, dacă știa băiatul cuțitul, am spus marți extrag toate skin-urile. Fugiți la box aici, vă rog, bine? V-am lăsat link-ul pe chat. Toate întrebările pe care vreți să le puneți lui sau ceva, o să vă răspund în scris la ele, da? Vă pup. Să aveți o seară frumoasă cu tare. Vă mulțumesc foarte mult pentru susținerea pe care mi-ați oferit-o la aceste video și în general. Mulțumesc frumos pentru toate like-urile, pentru toate share-urile și mai ales pentru toți membrii gifted. A fost absolut insane. Mâine pregătesc un clip. O să vină mai după masă clipul. După care marți live, miercuri și joi live-uri înainte de SF. Ne uităm la meciurile regalii. Da? Și după ce ne uităm la meciurile regalii, mergem la ESF vineri, mergem la ceremonia de deschidere și după care sâmbătă și duminică ne uităm la echipa națională. Deci avem o grămadă de watch party-uri, o parte le facem de la București, o parte le facem de la ESF de la Iași. Nu uitați că aveți 20% reducere la biletele de la concertele de la Iași. Concursul este gratuit, toate concursurile și toate intrările de la concursul sunt gratuite, nu plătiți absolut nimic dacă veniți să susțineți echipele noastre naționale, pentru că avem echipe la toate cu jocurile. Avem la CSGO la fete și la băieți, avem la PUBG, avem la eFootball, avem la Dota, adică avem la toate, noi fiind țară gazdă, avem practic la fiecare joc pe cea care ne reprezintă. E gratuit să veniți să-i susțineți la Iași, totul se va ține în jurul Palasului. Dacă vreți să vă luați bilete la concert, aveți 20% reducere cu codul JAXI20. Dacă știți pe cineva din zonă, puteți să recomandați sau, mă rog, mai sunt și alte coduri de reducere, dar 20% vă pot oferi eu. Ne vedem la Iași, pentru cei care nu mai intrați până atunci, dar următorul live este marți. Țineți ochii pe Instagram acolo JAXI.tv și fugiți la unboxe dacă vreți să spuneți la mulți ani, bine? Vă mulțumesc frumos încă o dată pentru toată susținerea și vă doresc o săptămână minunată. Da, să aveți o săptămână faină. Ne vedem marți, da, ne vedem și ne auzim marți. V-am pupat!